Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going. Oh, da, bum, suntem live, seara de cripto, episodul 53 din sezonul 8, o seară de cripto, o seară de investiții, o seară de analize pe grafice și analize economice, deoarece avem raportarea Tesla, care o să vină un pic mai târziu, undeva spre ora 23:30, cel mai probabil ora României, vom vedea raportarea pe Tesla. Vom discuta în acest live, desigur, și de depresie, deoarece în sfera de criptomonede alte
alternative mai ales, este o depresie destul de mare și întrebarea nu este dacă s-a vomitat pe tastatură, ci de câte ori, deoarece cel mai probabil au fost destul de multe vomitături pe tastatură până acum, mai ales pentru cei care au deținut doar altcoinuri alternative. Pentru ceilalți poate un pic mai bine, totuși ciclul ăsta e din ce în ce mai dificil și este unul mai dificil decât ciclurile precedente din mai multe motive pe care le-am discutat aici. Acum, asta nu înseamnă că nu vor veni vremuri mai bune și probabil vor veni. Important este în zonele astea să supraviețuiești. Supraviețuirea este cheia în piețele financiare, deoarece poate v-ați dat seama până acum piața nu este prietena ta, ci încearcă să-ți ia de cele mai multe ori banii, mai ales dacă nu ai răbdare, dacă nu ai plan și nu-ți înțelegi riscul și multe alte chestii. Vom discuta desigur și ce se întâmplă în sfera financiară, deoarece avem anumite raportări financiare pe care probabil le vom vedea săptămâna asta, dar avem și raportări economice, printre care și inflația vineri, unde cel mai probabil o să avem din nou live, deoarece este un moment important. N-am văzut niciun fel de raportare economică pe această lună sau pe luna trecută, că mereu ne uităm cu o lună în urmă. E foarte important de văzut la prima ce se va întâmpla vineri. Mulți acum analiști aproximează că probabil inflația va urca, de asta piețele corectează astăzi în momentul de față. Sunt și alte teorii pe care le vom discuta, mai ales de ce nu crește cripto, nu? Asta e o întrebare destul de bună, de ce nu crește Ethereum, de ce nu crește Bitcoin. Bitcoin totuși a crescut, Ethereum cât de cât a mai crescut, da, un pic acum e cât de cât instabil, adică stă momentan în lateral și un pic în jos. Sunt câteva chestii pe care vreau să vi le arăt pe Ethereum, și bune și rele la nivel de preț, bune la nivel de fundamente, deoarece fundamentele sunt din ce în ce mai puternice în ceea ce înseamnă Ethereum, dar desigur e foarte greu să rămâi pe poziția ta, mai ales dacă stai pe Ethereum, e greu să rămâi pe poziția ta având în vedere că asta se mișcă mai greu de data asta, dar ne uităm la anumite lucruri și le punem în balanță să vedem ce se întâmplă acolo. Aurul, o corecție, vă ziceam că fie vineri, fie săptămâna asta vom vedea topul pe aur, a venit, acum nu cred că va fi direct în jos, doar în jos de aici pentru aur, deoarece acum se atragă foarte multe poziții de short pe aur, ceea ce înseamnă că un short squeeze va veni în perioada viitoare pe aur înapoi. Acum vedem dacă se duce înapoi peste all time high sau nu, poate da, poate nu, vom discuta imediat, dar e foarte posibil ca un top pe aur să fie din ce în ce mai aproape. Acum toate piețele corectează astăzi și piața bursieră corectează, am mai zis și am mai zis Trump, ieri ne vom uita să vedem dacă se mai întâlnește cu Xi Jinping sau nu. Într-o declarație zicea că se întâlnește, în altă declarație zicea că nu se mai întâlnește, deci vom vedea ce se întâmplă și acolo, vom vedea cum Trump a găsit vreo 31 de miliarde de dolari, așa deodată, ci că am găsit niște bani, zicea el. Ieri vom discuta, piața financiară în momentul de față este cumva în declin, piețele financiare sunt cumva în declin și vom discuta să vedem, mai ales înaintea acestor raportări financiare ale giganților de tehnologie, da? Cum ar fi Tesla, cum ar fi Microsoft săptămâna viitoare și apoi Apple și ceilalți vor raporta și ei să vedem ce se întâmplă acolo. Bine v-am regăsit pe aceste zone de depresie curată, că asta îți face piața de cele mai multe ori dacă nu ești balansat. Acum aveți aici un pull sus și imediat o să intrăm și pe chat. Aici, ești pe plus sau minus pe investiția cripto 2022-2025? O să punem și una pe partea bursieră. Pe partea bursieră probabil lucrurile o să arate un pic mai bine, având în vedere că acțiunile s-au ținut mai bine, dar hai să vedem aici ce se întâmplă. Avem așa, avem 69% pe minus din voturile de acum, vreo 861-862. Votați, este anonim, deci nu vă fie frică să votați dacă sunteți pe minus sau pe plus în momentul de față. Vedem un 70-30 dacă e să ne uităm la procentaje. În momentul ăsta, acest pool l-am mai pus, l-am pus și în 2022, în 2022 fix așa arăta, era pe minus 70% și pe plus 30%, în 2023 cumva balanța s-a mai echilibrat, am văzut cam 50-50 în materie de cine e pe plus, cine e pe minus în piețele de criptomonede. În 2024, ce credeți, acest pool pe care l-am pus aici, acest sondaj arăta total invers, 70% pe plus și 30% pe minus. E că vine 2024
2025 din nou avem o inversare aici și asta poate să-ți arate și volatilitatea din sfera de criptomonede. E invers. Acum ai pe minus 70% sau un procentaj, 65-70, depinde, mai se votează aici, și pe plus doar 30%. Acum, eu fac parte din cei 30%, dar desigur sunt aici de ceva timp și am văzut multe în spațiul de criptomonede și poate am avut mai multă experiență. Acum, întrebarea pentru voi. Cei toți, nu contează dacă sunteți pe plus sau pe minus, vreau să răspundeți care a fost de fapt diferența. De ce ăștia 30 sunt pe plus și de ce ăștia 70% sunt pe minus? Care au fost, să zicem, diferențele, deoarece e bine de înțeles pentru viitor, nu? Pentru viitor. De ce cei 30% sunt pe plus și de ce cei 70% sunt pe minus în momentul de față? Care a fost cheia, să zicem, care a determinat ca cei care sunt pe minus 70% să fie pe minus și cei care sunt pe plus 30% să fie pe plus? Care a fost, să zicem, diferența în final între cei care sunt pe plus și cei care sunt pe minus? Hai să vedem care e opinia voastră și cei care sunteți pe minus, dar și cei care sunteți pe plus, deoarece și cei care sunteți pe minus probabil în final v-ați dat seama care au fost lucrurile poate pe care le-ați făcut greșit până acum. Asta nu înseamnă că dacă sunteți pe minus nu puteți veni pe plus, s-a putut observa asta în sfera de criptomonede, că lucrurile se schimbă de la 3 luni la 3 luni de cele mai multe ori, dar 3-6 luni și am și o teorie acolo vorbind de criptomonede. E foarte posibil ca în 2026 procentajul să revină din nou undeva 60-70% în ceea ce înseamnă profitabilitatea, dar e important de văzut și de înțeles dacă se întoarce din nou balanța și vom avea din nou 70% pe plus, care a fost diferența în final. Bun. Deci care a fost diferența? Uite, cineva zice aici lăcomia, că au luat monede promovate de voi, TIA și DIM. N-am promovat niciun fel de monedă, eu doar am zis ce am luat și am zis și în ce procentaj am luat, adică nu înseamnă că și tu ar fi trebuit să le iei. Drept urmare, eu încă sunt pe plus, deci chiar dacă dețin monedele respective. Bun, am băgat minerii mulți și mi-au făcut cash mult, aia m-a salvat pe plus pentru că BTC 80%. Uite, cineva a avut BTC 80%. Riscul, exact, zice Andrei aici riscul. Bun, sunt minus pe Aster. Păi da, la ce preț l-ai luat? La 2, la 3, la cât l-ai luat? Dacă l-ai luat, nu știu, pe la 1-3 nu ești mult pe minus momentan. Acum, dacă tu vrei să iei o poziție una și să o bagi toți banii tăi în ea, imediat o să vă zic care e diferența. Suntem pe minus că avem doar shitcoin-uri de asta. Sunt pe plus pentru că m-am focusat pe airdrop farming și în ultimii 2 ani jumate nu ar trebui să mai aduc bani de acasă. 40% pe wallet, zice cineva aici, este pe plus. Bun, am băgat mineri, bun, eu sunt în piață din ianuarie 2024 și am avut 80% BTC, acum sunt 60% în BTC și 40% în alți. Am intrat aiurea, eu nu am mai acumulat nimic, zice Madi Stănescu, nu e relevant 100% votul, i-am votat pe minus, dar am 15% în cripto și restul acțiuni S&P. Da, vorbeam doar de criptomonede, aici putem să punem unul separat și pe acțiuni, acolo probabil procentajul este invers. Îl punem imediat după. Bun, lăcomia e corect. BTC m-a scos din toată groapa în care eram pentru că BTC ETH Sol în proporție mai mare depinde de timpul în care ai cumpărat. Am zis 2022-2025, că aici a fost mare parte din comunitate. Bun. N-am întârziat, dar am întârziat eu, interesant. Da, am întârziat vreo 5 minute pe plus datorită lui ETH și BTC. Bună seara, cumpăr scăderile mari și normal că sunt pe plus, zice Ciprian aici. Pe alți ești pe plus, pe unele da, pe unele nu. Dacă mă întreb pe mine, pe unele da, pe unele nu. Bun, trading-ul m-a trecut pe plus, de exemplu, pe BNB sunt pe plus, pe Solana sunt pe plus, dar sunt și altele pe minus. Poate o să ne uităm la un moment dat pe portofoliu, l-am updatat, îl puteți găsi în secțiunea de Patreon. Unele da, unele nu, depinde acum care. Bun, unele sunt și pe minus. Am luat ADA la vechiul all-time high, cred că o să fiu pe plus 10 ani. Încă pe plus datorită BTC, ETH și BNB, eram și mai bine dacă eram alocat cam mai mult pentru altcoin-uri. Ai zis că ai alocat prea mult pentru altcoin. Ok, sunt pe plus 180% că am stat în BTC și ETH și 90%. Personal am intrat 90% în altcoin-uri. Lipsă de cunoștință plus lăcomia egal minus 55% pe portofoliu. 55% dacă ești doar în altcoin-uri nu e atât de mult, mai ales că dacă ești doar în altcoin-uri riscul este unul destul de ridicat, dar și recompensa poate să fie una destul de mare. Bun. Sunt break-even noroc cu 60% din portofoliu în ETH, zice cineva. ETH și mi-a ținut portofoliul în break-even, nu știu, cei care sunt pe break-even, nu știu, probabil n-au votat. Aici trebuie să
pun și break-even, să vedem cum e situația și acolo, dar am zis ca să nu le îngreunăm. Diferența e pe portofoliul Crebla 60% ETH, 25% BTC. Da, dar cei, să zicem, care au fost echilibrați, dacă se va întoarce roata și va veni în finalul altcoin season, cei care, să zicem, au fost mai lacomi, e foarte posibil să profite mai mult. Acum, e important de menționat că cei care au fost mai lacomi, în final, fie pierd tot, fie nu mai rămân să facă DCA, fie n-au avut un plan de la început. Și atunci, chiar dacă fac profitabilitate, teoria îți spune că în final o să piardă banii ăia pe care îi fac, să zicem, într-un altcoin season potențial, pentru că nu înțeleg riscul de cele mai multe ori. Bun. Stați calm că în 3 luni se egalează procentele. Da, au mai fost, asta și explicat la început. 2022 procentajele erau similare, 2023 erau 50-50, 2024 erau invers, 70% în plus și pe minus erau 30 și acum s-a inversat din nou pe minus 70%, le pun mereu, adică le pun mereu în fiecare an să vedem cum arată situația. Bun, și ce e de făcut, să zicem, în viitor pentru fiecare. Bun, 731 pe plus cu BTC, zice Răzvan. Răzvan, aici este doar în BTC, doar în BTC și nimic altceva. First time în cripto, de-aia nu am BTC și ETH în majoritate, dar ciclul următor îmi revin. Pentru cei care sunteți pe minus, nu e, să zicem, un capăt de lume. Trebuie să vedeți ce s-a făcut greșit și să îndreptați, deoarece piața nu pleacă nicăieri. Aveți poate altcoin-urile pe care nu mai le vreți, unele dintre ele, POU-uri care le puteți muta, după cum am zis de multe ori, le puteți muta în ceva, să zicem, în care ai încredere mai pe termen lung și poți să redresezi. Că durează? Da, durează, îți dai seama, o redresare durează. Dar nu este imposibilă și asta s-a dovedit și din trecut. Mai bine să fii lacom, să ai șanse să câștigi decât să faci 2x amărât. Depinde și de cât tranzacționezi. Ok, hai să vedem diferențele masive care au fost până acum și de ce unii sunt pe plus și unii sunt pe minus. În primul rând, se reduce la 2-3 chestii, a zice. În primul rând, riscul e foarte important. Da? Dacă îți înțelegi riscul și te înțelegi pe tine ca persoană, atunci înțelegi, să zicem, și cum ar trebui să investești în aceste piețe financiare. De când am început acest canal, l-am tot stresat. Partea de risc, partea de procentaje pe care trebuie să le ai în portofoliu și asta ar fi a doua chestie, sizing-ul, ok? Mulți fac sizing-uri prea mari, adică pun prea mulți bani pe care nu și permit în primă fază ca să-i pună, în loc să-și construiască o poziție mai pe termen lung și să înceapă mai micuț, adică să înceapă cu bani mai micuțe și să-și construiască o poziție mai pe termen lung. Încearcă să facă bani instant, adică să bage toți banii pe care îi are și hai să duce în sus, hai să duce în jos ca la păcănele și atunci când se duce în jos, păi se duce în jos și atunci e șocat că domnule s-a dus în jos și nu s-a dus în sus. Păi da, piața financiară poate să meargă și în jos o perioadă de timp. Deci asta a fost una, partea de risc. A doua a fost partea de sizing. Nu zice nimeni, acum nu zice nimeni să nu iei altcoin-uri. Păi inclusiv eu am luat altcoin-uri și dețin altcoin-uri în momentul de față, unele pe plus, unele pe minus. Dar nu zice nici nimeni să bagi tot în altcoin-uri, adică tot ce ai. Dacă riscul tău se pupă, să zicem, cu portofoliu, atunci da, poți să bagi tot ce ai în altcoin-uri, să aștepți o recompensă foarte mare, în caz că vine altcoin seasonul, o să fii cel mai răsplătit, cel care, să zicem, are riscul mai mic, nu o să fie atât de răsplătit cât ai fi tu, nu? În cazul în care chiar lucrurile urcă parabolic la un moment dat. Ei, inclusiv eu, cum a fost și 2021 cazul meu, mulți au făcut extrem de mult atunci pe urcările respective. Eu am fost mai echilibrat, dar n-am făcut chiar atât, dar pe termen lung, să zicem, s-a dovedit că m-a ajutat treaba asta, da? Dar asta zic, risc mare, recompensă mare dacă stai în zona aia de altcoin-uri. Se poate face, să zicem, destul de mult, dar se și poate pierde destul de mult dacă, să zicem, mai doar riscul respectiv în secțiunea de altcoin-uri. Acum, dacă ai un risc și te înțelegi pe tine și ai un risc echilibrat, teoria îți spune că ar trebui să supraviețuiești și ar trebui chiar să o duci destul de bine, spre deosebire de ceilalți în momentele astea de piață, care sunt momente destul de depresive, deoarece lucrurile fie merg în lateral, fie, să zicem, corectează, fie încă un pump, fie încă o corecție și merge în lateral o lungă perioadă de timp. Supraviețuirea în piață este foarte important, timingul e și el important când, să zicem, faci acele cumpărături pe care vrei să le faci, numai când piața îți dă oportunitatea ar trebui să le faci, nu mereu, adică nu mereu să cumperi mereu în fiecare zi, în fiecare săptămână, neapărat fiecare dip, ok? Că atunci o să rămâi fără cash. Dacă planul tău este să cumperi în fiecare zi, aia e altă chestie, dar dacă tu ai un capital limitat, că și asta e vorba de capital, e vorba de sizing și e vorba de risc, cam la asta se reduce acum faptul că 70% sunt pe minus și 30% sunt pe
plus, dar când au urcat altcoinurile în 2024, situația era inversă, 70% erau pe plus și ceilalți 30% erau pe minus, ok? Și cei 70 care erau pe plus stăteau bine, deoarece pozițiile lor de altcoin-uri urcaseră foarte mult. Se poate inversa din nou? Se poate, dar teoria îți spune că dacă nu-ți cunoști riscul e irelevant în final pentru că tot o să pierzi. Cumva piața o să facă să tot pierzi, pentru că cei care pierd vor pierde în continuare și cei care câștigă vor câștiga în continuare. Și cei care pierd, dacă nu schimbă, să zicem, traiectoria și cum gândesc și cum analizează piețele financiare și cum investesc și riscul și sizing-ul și toate astea, nu o să poată să ducă acest drum lung de multe ori în piețele financiare. Nu e lung nici în cripto, de fapt e lung acum în cripto, dar a fost și mai lung în acțiuni în trecut, în care ele n-au făcut absolut nimic an la rând. Nu mai zicem de metale, nu mai zicem de alte lucruri, ok? Un alt lucru important este răbdarea. Odată ce pornești la nivel de investiții, dacă ai sizing, dacă ai plan, dacă ai toate astea puse bine cap la cap, mai e și vorba de răbdare. Piața poate să facă lucruri neașteptate o lungă perioadă de timp. Adică tu poți să te aștepți ca piața să-ți urce și ea nu urcă și nu face nimic. Adică stagnează lungi perioade, ok? Și te deraiază de pe drumul tău. De exemplu, deții ETH și zici, olo, deține ETH și l-am luat de 4 ani, nu mai face absolut nimic. Acum s-a dus aproape de all-time high, a picat, iar ai zis că se duce în sus peste 5.000, n-a mers nici data asta și acum se tranzacționează la 3.800 și te gândești dacă vrei să-l mai ții sau nu. E și vorba de încrederea în ce investești, adică lucrurile pe care le crezi în investiții după ce le analizezi o perioadă, adică trebuie să faci o analiză, să vezi dacă lucrurile respective mai sunt bune de investit sau nu mai sunt bune de investit pe termen lung, ok? Bun. Deci asta e diferența fundamentală. Nu zice nimeni să nu investești și în chestii de risc, adică altcoin-uri sau orice altceva, dar ce nu zice nimeni e să nu investești tot în chestia respectivă, adică să bagi tot în chestia respectivă, tu având un risc scăzut, mic, pe care nu-ți dai seama că l-ai și apoi când lucrurile merg negativ zici, aoleu, ce s-a întâmplat? Nu zice nimeni să faci asta, să nu faci asta, adică să nu bagi și în secțiunea de altcoin-uri, deoarece mulți acum gândesc așa, zic, bă, am greșit ciclul ăsta, să zicem, sunt pe minus în momentul de față că am băgat doar în altcoin-uri și o iau la extreme. Adică asta îți face piața. Te duce la extreme de cele mai multe ori, cum se întâmplă și în momentul de față. Și zici, bă, nu mai vreau să mai mă ating de altcoin-uri niciodată în viața mea, rămân doar pe Bitcoin. Spuneți-mi că nu gândiți asta în momentul de față. Bă, nu vreau să mai mă ating doar Bitcoin până acum, asta e. Bun, să știi că așa au gândit și ceilalți în trecut cu aurul, că nu mai aur și nu se ating de tehnologie și de companiile de tehnologie și de S&P și de toate astea, doar ce alea au avut un crash foarte mare în anii 2000, dacă mai țineți minte, da? Același lucru, băgăm doar în aur. Și aurul a stagnat ani și ani la rând și n-a făcut nimic. Ultima oară a mers în lateral 10 ani la rând. E posibil să întâmple asta și cu Bitcoin? O probabilitate foarte mare din punctul meu de vedere să se întâmple asta. Asta nu înseamnă că tu trebuie să-ți bagi acum toți banii în altcoin-uri, că în ciclul viitor sau în următoarele luni vei vedea urcări doar pe altcoin-uri. Dar e o probabilitate destul de bună ca altcoin-urile alese, cele cu ETF-uri, cele cu lichiditate, cele care au relevanță, să performeze mult mai bine decât Bitcoin în următorii ani. Și o să rămânem aici să vedem dacă ăsta este cazul și așa se va întâmpla. Doar ce mulți acum zic, ok, am ratat ciclu, bag doar în Bitcoin. Ok, dar când bagi doar în Bitcoin, să zicem bagi $1.000 în Bitcoin și Bitcoin e pe la 100.000 și crashează pe la 80.000 și în 5 ani de zile îl vezi la 200.000. Păi faci doar 2x din punctul ăsta de vedere, dar măcar ești mai nestresat. Depinde foarte mult ce apetit de risc ai, dar poți să faci așa, poți să bagi 80% în Bitcoin sau 70% în Bitcoin, bagi 20% în ETH și mai speculezi cu 10% în alte chestii care ar putea să-ți aducă într-un hype masiv, ar putea să-ți aducă foarte mult capital. Asta ar putea să fie o gândire, da? Deci astea sunt cauzele pentru care avem un 70-30 în momentul ăsta. Ceea ce nu e chiar atât de rău, deoarece dacă te gândești, în piețele financiare pierzătorii sunt cam 80%, deci momentan sunt 70%. Asta nu înseamnă că ei nu pot veni pe plus. Teoria îți spune că în momentul când vin pe plus, vor mai mult și nu-și redresează și nu-și balansează portofoliul. Și asta o să întâmple și după ce cripto o să facă bounce și o să vină vremuri mai bune și toate cele, același lucru. Deoarece, cum zicea cineva pe chat, e acel grid, lăcomie și lăcomie, ok? Bun. Mai departe,
Bineînțeles că nu, dar clar și BTC. Ba da, și la un dump mai mare e casino în capul meu, cumpără altcoin-uri, cumpără altcoin-uri. Nu e, dacă e casino, îl iei tu ca un casino sau ca o păcănea. Depinde cum privești tu lucrurile. Dacă tu iei, să zicem, investiția ca o păcănea, poate să fie păcănea în orice. Adică în orice vrei să investești, tot păcănea o să fie. Bun. Mai departe. Bă, dar cum mereu noi care ne luăm după voi suntem mereu pe minus? Păi și eu cum sunt pe plus? Păi dacă te luai după mine nu erai pe plus, adică nu face sens. Asta zic. N-are sens ce spui. Noi care, deci voi care vă luați după noi. Păi dacă te luai după mine erai pe plus. Erai sau nu erai? Intră în secțiunea de Patreon. Uită-te acolo de la începutul anului 2022, dar poți să iei și live-urile la capăt, deoarece au fost anunțate toate intrările din 2022 până în prezent aici. Nu trebuie să intri neapărat în secțiunea de Patreon. Vezi ce am zis, vezi cum mi-am împărțit procentajele și atunci o să vezi, bă, de ce sunt pe plus? Înțelegi? Și tu o să zici, da, din cauza voastră. Păi cum se face că sunt pe plus? Asta e întrebarea. Cum se face că sunt pe plus? Nu să mă laud, în niciun caz să mă laud din punctul ăsta de vedere, că puțin îmi pasă. Bun. Butonul, unde e butonul? Like. Și citesc toate comentariile, puteți să le lăsați. L-am răspuns aici, am răspuns. Bun. La fel niciodată și luăm țeapă. Păi luați țeapă că cel mai probabil n-ați făcut investițiile cu creier și ați avut lăcomie. Asta e chestia. Și vă puteți redresa, adică s-au mai făcut redresări și din punctul meu de vedere or să mai fie. Dar cei care pierd în marea lor majoritate nu se vor redresa deoarece totul pleacă de aici. Ok? Odată ce faci din nou profitabilitate, din nou să intri în secțiunea aia de păcănea. Ok? Bun. Toate alții sunt păcănele. Nu e adevărat. Nu este niciun fel adevărat. Sunt unele foarte bune care nu sunt păcănele. Am mai discutat despre ele de atâta timp. Și le vă ziceam altcoin-urile solide. Da? Ziceam ETH, ziceam Chainlink, ziceam BNB, ziceam toate astea, Solana și toate cele. Nu sunt toate păcănele. Vezi extremele. Te duci la extreme. Toate sunt păcănele, toate sunt scam-uri, toate sunt proaste, toate. Nu așa se gândește. Creierul uman e foarte interesant la nivel de psihologie. Mereu se duce în extremă. Mereu. Bun. Hai noroc! Bun, mai departe. Daniel are dreptate. Cine a luat BTC? Ești pe plus pentru că patron? Nu sunt pe plus pentru că patron. Sunt pe plus din investițiile pe care le-am făcut. Și asta se poate dovedi. De asta sunt pe plus. Nu sunt pe plus, n-are niciun fel de legătură. Patronul că are. Acolo intră cine vrea să zicem content în plus sau cine vrea să susțină canalul. Tot contentul a fost gratis aici. Și puteți confirma. Tot contentul a fost gratis. Puteam să fiu persoana aia să vă zic, bă, nu dau nimic aici, doar acolo. Dar n-a fost așa, puteți să reluați. Bun, totul este gratis, aici, pe YouTube. Bun, mai departe, Daniel, locomia este dacă ești pe plus și îți dorești mai mult, tocmai ai văzut procentajul sondajului, ești pe plus că ești mincinos, arată tranzacții. Pe unde să le arăt? De ce trebuie să arăt fiecare tranzacție pe care o fac? Dar nu vreau să arăt, eu am arătat exact ce am zis, exact când am cumpărat și ce am cumpărat. Bun. Mai departe, pe minus pentru că vreau și pentru că pot, zice aici. Bun. Daniel e șmecherul, dă ca și cum e strict numai vina noastră. Tot el zicea că e goldul să ajungă la 100 undeva, păi eu pot să zic multe. Eu pot să zic că e-gold poate să ajungă la 100, poate să ajungă la 1000 sau poate să ajungă la 0. Dacă se întâmplă, rămâne de văzut. Eu nu controlez piața financiară. Pot să zic Bitcoin se duce acum la 30.000. Ok, poate să ducă la 300.000. Ce pot să controlez eu personal este riscul pe care mi-l asum, să zicem, în aceste piețe financiare și în ce investesc în astea și pot să-mi asum și o pierdere în final, nu? Asta pot să-mi asum. Nu știu unde se duce prețul. Am mai explicat. Nu știu. Pot să-mi asum doar riscul, pot să-mi asum anumite lucruri de analiză și cam atât, nimic altceva. Bun. Bun, nu mai dați vina pe alții, nu vă bagă omul mâna în buzunar. Mamă, cât hate este în chat aici. Poate să fie, poate să nu fie, știi cum e perioada. E la fel ca la fotbal și în politică. Când lucrurile merg bine, întotdeauna oamenii vin și zic, aoleo, ce bine a fost și nu știu ce. În momentul când lucrurile merg mai prost, inevitabil, să zicem așa, oamenii vin și te înjură. Și am zis și chestia respectivă. Când piețele financiare cresc,
e bine, bem moet și toată lumea e fericită, când piețele financiare sunt jos, mă las înjurat și uite că se întâmplă, nu e niciun fel de problemă. Dacă vreți să dați vina pe cineva, e în regulă, puteți să dați vina pe mine, dar nu o să învățați niciodată. Puteți să dați vina pe mine, puteți să mă înjurați, dați vina pe Daniel Niță, toate cele, tot puteți, adică după cum vedeți, chat-ul este vă las, adică să faceți chestia asta, nu e niciun fel de problemă. Bun. Dar știu ce am zis, adică știu de zona de riscuri și lucrurile pe care le-am zis până acum. Bun, nu mai dai explicații haterilor, păi trebuie să vorbim și cu ei, nu? Ca să înțeleagă și ei anumite aspecte. Nu e să zici că nu iau și comentariile respective, ba da, adică nu e niciun fel de problemă. Bun, când merge bine e iubire, când merge prost sunt toți nervoși, iartă-i. Dar știu foarte bine, știu de unde vine acest hate în general sau știu de unde vin din frustrări normale, toți avem frustrări, toți suntem oameni, toți greșim, inclusiv eu. Adică nu e să zici că eu nu greșesc niciodată. Ba da, îți dai seama, am făcut greșeli și o să mai fac. Și în piețele financiare, dar și în alte zone. Nu e niciun fel de problemă. Bun. Mai departe, îmi place hate-ul de pe chat. Nu se poate să dai vina pe cineva. Ba se poate. Nouă ne place. Asta e în cultura noastră să dăm vina pe cineva, fie că vorbim de politică, fie că de asta și ne place să ne implicăm. De obicei ne implicăm în politică ca să avem pe cine da vina, ne implicăm în fotbal ca să putem înjura să avem pe cine da vina și în piețele financiare la fel, ca să nu fie decizia noastră în final. Bun. Salutare comunitate, zice Costi aici. Salutare comunitate. Daniel, eu sunt pe plus cu un portofoliu echilibrat, deși m-am luat după tine pe Tia media la 3. Și dacă Tia se duce la 15 pe urmă o să zici, bă, m-am luat după tine și a fost bine. Eu am zis să nu te iei după mine, asta zic, deoarece am zis-o de enori, avem riscuri diferite, nu există sfat financiar, scrie și la începutul live-ului, dar te știu, Costi, pentru că ești din 2018 și mereu lași comentarii, dar fiecare cum își așterne, așa doarme de obicei. Bun. Ești prea inteligent să spese. Nu îmi pasă la nivelul ăla, dar trebuie să vedem și alte comentarii, adică nu doar comentarii de iubire. E ok, iubirea e și ea bună și hate-ul e și el bun, atâta timp cât hate-ul, să zicem, nu se lasă cu înjurături. Atunci, la nivelul nasol, deoarece atunci strici tot stream-ul, tot și chestia de pe chat. Dar dacă ai niște comentarii decente, nu o să ți le șteargă nimeni. Bun. Nu ești tu de vină, Daniel, cine înțelege trebuie să-ți mulțumească pentru ceea ce faci. Istoria, fiecare depinde cum privește situația. Dacă eu zic, băi, aveți grijă la risc și toate cele și porbă, tu te duci și ai $1000 și o bagi pe toată, nu știu ce monedă pe care ai auzit-o, ce poți să faci? Bun, cât costă abonamentul în care spui ce faci tu, poți să-l vezi în secțiunea de patron și poți să vezi tot acolo. Bun, răbdare e grea. Răbdarea e grea. La noi în cultură, și aici mă refer și la mine, băi, e greu cu răbdarea, e foarte, foarte greu cu răbdarea, dar e și generația. În generația e mai greu cu răbdarea, generația viitoare o să aibă și răbdare și mai puțină de atât. Bun. Cine a creat sutele de monede care sunt marketate ca ar fi monede puternice cu IP real și un plan bun, dar tot ce fac este să scadă și ei încasează? Oare Binance a făcut asta? Ce părere ai? Nu a făcut Binance, că Binance n-a făcut proiectele alea. Sunt oameni care fac proiecte, am mai explicat, și asta se întâmplă și în spațiu financiar clasic. Se fac în fiecare zi companii. Unele dau faliment, cum s-a întâmplat acum cu Cadena pe cripto, a dat faliment și nu mai e compania. Așa e și în spectrul financiar clasic. Se face o companie, încearcă să facă un produs, multe aceste altcoin-uri sau aceste tehnologii de blockchain au încercat să facă anumite produse, nu le-a ieșit și papa, la revedere. De asta există risc în ele, adică da, e un risc un pic mai ridicat, ok? Și nu e pentru oricine. Dar da, nu le-a făcut Binance. Ce să le facă Binance? Binance a făcut moneda lor. Binance, să zicem, a investit în anumite proiecte prin acel fond de investiții pe care îl are. Nu știu, Binance Lab sau ceva. Nu înseamnă că le-a făcut Binance. Bun, nu orice se întâmplă rău în cripto e de Binance. Bun, au fost și lucruri bune pe care le-a făcut Binance și lucruri rele. Bun, mi-ar plăcea să mai meargă piața în lateral încă 2 luni ca să mai pot acumula Chainlink. Înseamnă că ai încredere în piață și ai suficientă răbdare ca să poți să acumulezi și pentru treaba asta te felicit. Bun, alturile sunt în ber ca în 2022. Sunt chiar mai jos unele decât 2022, ne vom uita imediat. Observăm că toată lumea dă cu hate, e clar că suntem aproape de subsol. Nu neapărat că suntem aproape de subsol, îți dai seama că lucrurile pot merge și mai jos. Adică când crezi că ești aproape de subsol, atunci te mai lovește un subsol. La un moment dat va fi, îți dai seama, un subsol, dar vedem câți mai rămân până atunci, până în momentul ăla. Am zis, nu toată lumea poate să, în final, să zicem, să facă profitabilitate din piețele financiare și nu v-am mințit cu nimic, v-am zis-o destul de clar.
Piața nu e prietena noastră, în niciun caz nu este prietena noastră. Bun, bun, mai departe. Eu vreau să cumpăr acum, că e ieftin, zice Nicu, depinde ce vrei să cumperi, Nicu. Înainte să apeși, că mulți m-ați întrebat, ce ai cumpăra în momentul de față sau, întotdeauna v-am zis, dacă ai riscul scăzut, te ții pe astea mari, deoarece s-a observat că ele au ținut-o bine. Dacă crezi tu că ai riscul mai un pic mai ridicat, te poți uita la niște altcoin-uri mai speculative care pot să-ți facă, să zicem, niște gain-uri bune. Da? Că toată lumea le iubește când cresc aceste altcoin și toată lumea le urește când scad, dar dacă prinzi momentul când ele scad mult, atunci nu o să te simți prea bine dacă n-ai un risc mai ridicat pentru ele. Dacă ai un risc, poți să te uiți la ele și ne vom uita imediat la câteva altcoin-uri poate interesante. Bun. Mergem la 0, zice Andrei. Dacă mergem la 0, cumpărăm și acolo. La ce procentaj văd aici? Nu înțeleg. Cum sunteți pe minus, fraților? Păi am discutat mai devreme care a fost diferența, să zicem, între plus și minus. Nu înseamnă că cei care sunt pe minus nu se pot redresa sau poate că au făcut greșelile respective că așa au vrut. Nu, pur și simplu au fost prinși în acest mecanism de piață și au făcut greșelile respective. Se poate întâmpla, poți să te redresezi, important este să rămâi în picioare. Important este să rămâi în picioare. Spre deosebire de cei care, să zicem, tranzacționează futures și acolo își pun toți banii pe futures, mulți nu mai sunt în picioare acolo. Important e să rămâi în picioare. Aia e, să primești, pum, palme și totul să te târăști așa pe burtă până când poate te ridici în picioare. Bun. La fiecare 2-3 luni ne zice că imediat punem bottom-ul, zice aici. Păi l-am mai pus, depinde la ce te referi. La altcoin-uri, unele dintre ele chiar au mers destul de bine. Uite, BNB-ul a făcut all-time high, Solana se ducea spre all-time high, Ethereum a făcut all-time high, nu știu, altele au mai urcat și ele, unele. Că nu urcă cele cu capitalizări foarte mici, nu urcă, că n-au lichiditate momentan. Bun. Sau, doamne, pe ce criterii delimitezi un portofoliu de bază versus unul de risc? Pe criterii de capitalizare și pe criteriu de risc al proiectului, cât de nou e, ce vrea să facă, dar în mare parte pe nivel de capitalizare. Adică nu pot să bag într-un portofoliu de bază, să zicem, ceva care de-abia acum a venit. De exemplu, Asterul, pe care l-am băgat în portofoliu de risc. Vreau să-l mai observ. Trebuie să-i dau un pic timp să-l observ, să văd ce se întâmplă cu el. Poate să fie să-l bag în portofoliu de bază, că s-a mai întâmplat cu unele altcoin-uri, să nu performeze. Bă, se poate. De-aia nu bag mai mult și am explicat mai mult de 5% într-un altcoin, într-un portofoliu de bază. Că nu bag. Bun. Cristi Pop zice că ești prăjit. Nu sunt prăjit, după cum vezi aici. Sunt prăjit de la ce? Poate să vede lumina prost, poate de la asta. Bun. Dacă vă luați pe bune după el, erați 5x acum. 5x, nu știu dacă, dar un 3 cel mai probabil. Un 3 cel mai probabil, ceea ce în această piață de mentă nu e rău, zic, adică nu e rău, dar nu trebuia să vă luați după bine, am mai explicat. Eu am alt risc, voi aveți alt risc, nu există sfat financiar să pot să vă dau eu având în vedere că nu vă știu riscul, nu vă știu ce investiți, nu vă știu ce lucruri aveți în momentul când investiți, poate vă panicați, poate vindeți, poate luați ce nu trebuie. De unde să pot să știu eu toate chestiile astea? Bun. Bun, Daniel, ăsta nu se poate numi all-time high. Păi a fost. Acum ce vrei să facă ETH? Să se ducă la 50.000? Adică un ETH la 50.000 ar fi un all-time high bun sau nu ar fi un all-time high bun? Bun. Bun. Mai departe, când v-a zis Daniel 2022 că are peste 50% în BTC, s-a luat careva după el, am avut, cred că, mai mult de 50% în BTC în 2022, da. Păi, nu știu dacă s-au luat sau nu, dar eu am zis ce am făcut eu, adică fiecare își face ce vrea. Bun. Mai departe, și eu sunt pe majoritatea pe plus și am fost mari și am luat mai low risk și am luat și BTC, ETH, Link și XRP. Jordan, felicitări. Din nou, cei care nu trebuie să fie o concurență între cei care sunt pe plus și cei care sunt pe minus în niciun caz. Suntem o comunitate, trebuie să ne ajutăm între noi și în final trebuie să o scoatem la capăt, nu? Fiecare să poată să o scoată într-un fel la capăt. Bun. Aici din 2022 până la final zice Dani, eu sunt pe plus și tot oarecum greu, depinde și cât valorează sumele cu care joci pentru tine, zice The Tom. Da, e un ciclu mai dificil pentru că se desfășoară un pic mai lent decât în cazurile precedente în care expansiunea a fost mai rapidă în zona de criptomonede, dar cu cât capitalizările urcă, cu atât, să zicem, lucrurile mai încetinesc și se desfășoară un pic mai greu. Nu e nimic wow. Bun.
Nu avem varianta de break-even, zice aici Alin. Da, nu e pentru că am vrut doar să o văd așa, în mare cum arată. Puteți să o vedeți aici, 31% plus 69% pe minus. Bun, cred că 5x aș fi fost, am calculat la un 4x, dar am vrut risc și sunt doar 2x cu 40% din investiția în USDC. Nicolae, nu e rău. Nu este rău. 22 am avut 100 de BTC, zice Silicon Valley. Și ce ai făcut cu cei 22 de BTC? Daniel, intrăm în bear market și pe BTC pe majoritatea dintre alții nici nu am ieșit din bear. Da, pe multe altele că nici nu am ieșit din bear. Nici nu poți să zici că intrăm în bear market pe el. Imediat discutăm aici. Mai este în cărți o creștere după 25 octombrie? Da, cred că da. Având în vedere că corectăm înainte de FOMC, cred că da. Altcoin Season vine în 10 ani, măcar de ar veni în 10 ani, tot ar fi bine. La fel ca aurul, că a stat în lateral în 10 ani, poate să vină în 10 ani, tot ar fi bine dacă ar veni și în 10 ani. Eu te urmăresc de prin 2021, am învățat multe și am făcut destul de mulți bani, m-a învățat grădină, sunt și pe Patreon, zice Coman Bogdan. Bogdan, felicitări din nou. Am zis-o și în momentul când 70%, dacă țineți minte, dintre voi erați pe plus aici, am zis că felicitări vă aparține. Eu am zis, poate am acolo 1%, poate, din lucrurile, să zicem, pe care le-ați făcut în final să ajungeți pe profitabilitate. Asta când 70% erați pe plus, e live, vă puteți uita. La fel și acum zic, Bogdan, în mare parte, după cum observi, în final tu ai luat decizia respectivă să iei anumite decizii care te-au dus aici, ok? Bun. Deci, pe tine trebuie să te feliciți. Bun, banii se fac greu inclusiv în cripto. Dacă vreți ceva ușor și sigur, faceți-vă parlamentari sau director la companiile de stat, zice aici member. Mersi pentru acest super chat de 250. Da, banii se fac greu oriunde și trebuie să ai multă răbdare, multă disciplină și multe alte lucruri ca să ajungi acolo. Și să nu te pierzi, să zicem, pe drum și să nu renunți. E foarte important de asta și aici până la final. Nu trebuie să renunți. Asta e important. Trebuie să rămâi în picioare. Orice chestie negativă care ți se întâmplă în piețele financiare, trebuie să reevaluezi mereu, să vezi portofoliul dacă mai are sens, scapi de ce nu e bun în portofoliu, reevaluezi, reîncepi și mergi mai departe. Ok? Bun. Mai departe, mai vorbim și de situația din piețe, mai facem și o analiză. Eu zic că e mai importantă partea asta momentan aici să o discutăm decât să zicem situația din piețe. Imediat ajungem și la situația din piețe. Suntem live de 41 de minute, el mai stă o perioadă. Bun. Alex zice, wow, mai atinge TIA 8. Băi, n-aș fi șocat să o văd în zona respectivă. Se va întâmpla imediat acum? Cel mai probabil nu se va întâmpla imediat acum, doar ce ca să avem neapărat un altcoin season trebuie mult să renunțe. O bună parte trebuie să renunțe. Bun. TIA s-a vândut cu multe zerouri în față, în seed, așa este, s-a vândut la 0,0 ceva, nu mai țin minte. Nu aveți voi bani cât TIA au băieții, mai bine bobăr decât să cumpărați bagajele TIA. Depinde, știi cum e și chestia pe TIA. TIA are în spate și VC-uri, care ar putea să zicem să vrea să facă un exit la un moment dat din TIA, că și ei au destul de multe și poate multă dintre ele e blocat. Plus proiectul care nu vrea să ducă nici el la zero. Deci mai sunt câteva chestii care ar putea avea relevanță pentru proiectele astea care încearcă să facă ceva mai important pe partea de blockchain. TIA încearcă, e un blockchain modular interesant, numai că tokenomics-ul mai slăbuț. De-aia nu mi-am băgat casa în TIA. Ok, bun. Hai zine cu Jerome. Imediat ajungem și la Jerome, vine săptămâna viitoare. Ce praf e piața? Este praf, a mai fost praf, o să mai fie praf, dar o să fie și boom. O să fie și boom. Așa merg piețele financiare. Bine ai venit aici dacă poate n-ai fost până acum, iar în mandatul lui Trump ne-a nenorocit la nivel de volatilitate. Bun, cum au mers piețele în 2025? Păi au mers așa, a început anul cu 3 luni în jos. De fapt, cred că au fost vreo 6 dacă stăm să ne gândim. De 6 luni în jos, dacă până în iunie. Până în iunie nu s-a mișcat mai nimic în piețele financiare, deoarece a venit Trump și a pus tarifele respective. Acum am avut 3 luni de urcare, deci 3 luni au fost de urcare pe durata verii, în care am avut o revenire, o remontadă și pe cripto și pe acțiuni. Acțiunile au făcut all-time high care s-au ținut mai bine, să zicem, din perspectiva asta. Oricum, pe ciclicitatea asta s-au ținut mult mai bine acțiunile, iar portofoliul meu de acțiuni arată extraordinar de bine față de cel de criptomonede care tot e pe plus, cel de criptomonede
dar cel de acțiune e și mult mai bine pe plus. Dar ponderea e undeva 70-30 pentru mine, adică 70% în cripto, 30% în acțiuni. Okay? Bun, deci am avut 6 luni în jos, 3 luni în sus și acum mai urmează încă 6 luni în jos sau urmează doar 3. Au început în septembrie această corecție cât de cât, cu toate că am mai avut niște high-uri pe aici pe acolo pe Bitcoin. Septembrie, octombrie, noiembrie ar fi 3 luni, decembrie, ianuarie, februarie ar mai fi încă 3. Rămâne de văzut. Cred că din nou vom mai vedea 3 sau 6 up după perioada asta instabilă pentru piețele financiare. Nu cred că s-a terminat în niciun caz ciclu de bull market, ci este etapizat. După cum observați aici, în momentul ăsta, în acest ciclu este destul de etapizat. Am avut și dobânzile la nivel foarte ridicat până acum, 5%, 5,5%, 4,5%, 4,2%, acum pe urmă o să avem 4%, cel mai probabil sunt în scădere. Am avut și scoaterea banilor din economie, cu toate că M2 masă monetară a tot urcat. Am avut și aurul care a urcat după ce n-am mai făcut nimic de 10 ani și argintul care a făcut all-time high după vreo 45 de ani. Deci dacă țineați argint poate era mai rău decât să țineți un shitcoin, că poate ăla mai pompează odată, dar argintul a fost mort vreo 45 de ani, deci am avut câteva chestii un pic mai diferite care au deraiat, să zicem, un pic lichiditatea spre zona de criptomonede momentan. Nu cred că se va termina fără ca și zona de cripto să pompeze, dar momentan retail-ul este stors. Este stors foarte bine și vedem cine se mai târăște în următoarele 3-6 luni de zile pentru a ajunge la finish. Pentru că cred că va urma un finish. Bun. Cu tot cred că îmi bat cu ele. Aici mergem până în martie. Îți dai seama, păi nu mai rămâne nimeni. Deci dacă mergem până în martie, în jos și în lateral de aici, imediat discutăm, păi în martie probabil nu o să mai fie nimeni aici sau o să mai fie. Ce credeți? Că mai e cineva că stăm în jos până în martie? Bun. Datorită tarifelor și încetinirii pieței, mai multe chestii. Trump care a venit cu tarifele, războaiele, situațiile geopolitice, lichiditatea, dobânzile, toate s-au adunat într-o furtună cât de cât perfectă momentan aici, dar poți să adune și într-o furtună bună, dar trebuie să ajungi acolo. Important e să ajungi acolo, că e 6 luni, că e 3, că e 9, trebuie să fii prezent acolo, deoarece istoria piețelor financiare, inclusiv a celor de acțiuni, îți spune că dacă nu ești în piață în alea 10-15 zile când piața performează, cel mai probabil pierzi 50% din cât ai putea face, să zicem, pe capitalizarea portofoliului, dacă nu ești în alea 10-15 zile în care piețele chiar performează bine. Bun. Am 10 milioane de Shiba. Oare mai ajunge la 1? Vă dați seama că ajunge la 1 o să fii milionar în Shiba. O să fii ca Trump, găsești cum a găsit 31 de miliarde, așa o să găsești tu 10 milioane. Asta că Shiba nu o să ajungă acolo niciodată. Bun. Zicea ceva de al treilea război aici. Nu vând ETH nici dacă începe al treilea război mondial. Vezi? Ai încredere. Nici eu nu o să vând dacă se întâmplă multe lucruri pe ETH. Gen dacă se duce la 2500. Vom discuta imediat. Dacă se duce la 2500, câți ar avea ideea să vândă ETH aici? Se întâmplă chestii pe ETH și în continuare foarte bune. Foarte bune pe sub radarul ăsta de corecție. Bun. Aster cade, ne uităm imediat, cade, mai iau dacă pică, mai am regiunile alea de jos, am luat un pic în regiunea de 1.37 ca preț mediu, l-am băgat în portofoliu de risc, dacă mai cade, mai cumpărăm niciun fel de problemă, mai am lichiditate în spate de a mai cumpăra. Bun, a găsit Trump niște miliarde din geaca de iarnă, da, sunt de piață în 2021 din vârf, crezi că nu mai stau până în martie? Ba da, probabil o să stai mai mult de martie dacă ai rămas până acum, dar situația devine din ce în ce mai depresivă, să zicem. Bun. Eu aș mai cumpăra, zice Orcescu aici. Te rog, ne uităm și la el. Te cred, Macro, dacă ajunge să-mi caut să te premiez. Nu știu ce a zis aici. Shiba nu va ajunge never. Oare mai vedem ce a fost în 2021? Da, dar foarte probabil mulți nu o să mai fie aici când o să vină perioada respectivă sau o să fie lichidați pe future sau o să dețină, să zicem, foarte puțin din lucrurile care o să crească. Bun. Mai departe, Cohen zice că o să fie un bounce pe alți în paritate cu BTC. Cohen poate să greșească și el, exact cum am greșit și eu în trecut. Cohen poate să aibă dreptate, exact cum am avut și eu în trecut. De asta nu poți să te încrezi, să zicem, în exact să iei deciziile după cum îți dictează cineva niciodată. Trebuie să treci prin filtrul gândirii tare și să iei decizia în cunoștință de cauză de fiecare dată. Toată lumea poate să greșească aici. Bun. Fed a murit că tot în jos se duce. Are problema respectivă cu cei de la Ocean. Cred totuși că va reveni, dar cred că îl vom da sub 20 de cenți în prima fază.
În ce ai lichiditate? Lichiditatea este împărțită la mine. Este UST, USDC și euro. E împărțită. Mersi Gabi Pop pentru 10 Daniel Niță membership. Dacă lăsați comentariu acum, e foarte posibil să primiți membru aici. După cum vedeți, nu mă dau la întors, adică nu plec nicăieri în momentele dificile, de obicei plec în momentele bune, că atunci nu mai aveți nevoie de mine atât de mult, dar în momentele astea îți dai seama că o să fiu aici, indiferent ce se întâmplă, o să fiu aici și o să mergem împreună pe acest drum anevoios al anului 2025. Sperăm să ieșim din el în viață, că asta e important din 2025, să ieși din viață în piețele financiare și vedem ce ne aduce 2026 dacă lucrurile arată un pic mai decent. Bun. Mersi de membru, zice Răzvan aici. Bun, am luat pachet, zice Ciprian Morariu. Salut, salut, salut. Bun, ce părere ai de indice americani? Crezi că bula asta AI se sparge? Mulți au vorbit de această bulă AI, nu pare că se sparge și am mai discutat despre asta, nu acum, deoarece inteligența artificială și aceste acțiuni chiar fac ceva, spre deosebire de anii 2000, în care anii 2000 acele companii nu prea făceau nimic relevant. Îți spunea un .com, adică un .com în titlu și cam atât, nimic altceva. Acum fac, după cum ai văzut, ChatGPT-ul ieri a lansat un browser inteligent, un browser al viitorului care a dus la o corecție destul de mare pentru Google, pentru Alphabet. Vom discuta și ne vom uita. Nu cred. Clar că nici acolo, similar ca în zona de altcoin-uri și în zona de AI, sunt multe companii. Voi le vedeți pe astea mari. Da, nu știu, vedeți o Nvidia, le vedeți pe astea care sunt aici. Da? Vedeți, nu știu, un Microsoft, vedeți un Google, vedeți ChatGPT-ul, chiar dacă să zicem n-are OpenAI-ul, n-are acțiune, le vedeți pe astea, da? Pe lângă ele mai sunt sute, mii de acțiuni, să zicem, care încearcă să facă lucruri bune. Unele au urcat parabolic la început și acum au corectat vreo 98-99% unele dintre ele. De exemplu, o acțiune interesantă ar fi C3AI în momentul de față. Dacă mi-amintiți mai târziu, ne uităm pe ea, deoarece a corectat destul de mult și acum ar atinge niște zone interesante pentru risc și recompensă. Bun. Daniel, oare vedem FET la 0.15? Cred că îl vedem sub 0.2. Da, cred că se duce sub 0.2. Poate ne dai niște targeturi de sell pe Aster, te rog frumos. Micnea B a mai discutat despre asta. Nu cred că este relevant să dai targeturi de sell în momentul când o piață corectează. În momentul când o piață corectează, trebuie să te gândești la două lucruri. Risc, cât ai acumulat, dacă poți să aduci poziția respectivă mai departe, dacă ai acumulat prea mult, poate vrei să tai din ea, chiar dacă este în scădere. La asta trebuie să te gândești. Când vezi un bottom și lucrurile încep să urce, atunci te gândești unde poți vedea o ieșire. În prima fază construiești poziția și apoi vrei să vinzi. Nu invers, adică ai luat odată și zici unde vând. Vezi? Asta e fix problema. Iei odată și zici unde vând. Nu e ok din punct de vedere al gândirii, deoarece iei la $1 Aster, da? De exemplu, iei la $1 Aster și zici la cât să vând și vine cineva și zice la 5-10 dolari să vinzi și săptămâna viitoare e la 30 de cenți Aster. Cum? Ce crezi că se întâmplă în creierul tău atunci când vezi Aster la 30 de cenți, când tu aveai o așteptare la 5 dolari, 6, 10, 9, 15, 1000, habar n-am. Mai bine zici, ok, Aster, care ar fi zonele în care aș putea poziționa un buy care pot să-l fac, adică pot să-l fac, nu, să zicem, nu mă stresează, că și asta e important. Nu trebuie să te streseze investițiile. Nu ai de ce să fii stresat în investiții dacă știi riscul, dacă știi sizing-ul. Mulți încep cu un sizing prea mare. Au 1000, pun 1000. De ce nu încep cu 100? De ce nu încep cu 50 dolari, cu 100, mai adaug săptămâna viitoare, mai adaug și pierzi trenul. E ok, poți să zicem faci un sizing de 200 de dolari și vrei să-l faci de 1000. Bă, măcar îl ai. Da, măcar dacă pui 1000 și pe urmă corectează de 80%, nu te simți atât de prost cât te-ai simțit dacă, hai, să zicem că ai 20-30% din sizing-ul pe care ai vrea să-l ai. Ok? Bun. Bun, nici Crypto Ace nu mai dă memberships pe canal. Așa se vede că este bear. Pentru altcoin-uri probabil este bear și a fost în ultimii 4 ani, că nimic nu s-a schimbat. Bun, la minus 90% nu ești stresat. Păi acolo ți-a pierdut probabil orice speranță la minus 90%. Nu mai poți să fii stresat, deoarece deja mare parte din investiție nu mai e. Acum, dacă ai minus 80-90% pe o chestie, poate vrei să rebalancezi. Chiar dacă ai o corecție atât de mare, rebalancezi și începi cu altceva, care data asta poate mai solid, mai pe 3-6 luni, un an, poți să redresezi în zona opusă cu ceva mai solid în portofoliu. Bun, render. Cine e
party de all-time high, când e party de all-time high ETH? Numai în momentul când se va atinge 5.000, nimic nu s-a schimbat la party-ul respectiv, când va atinge 5.000 se va întâmpla. Adică vom avea data fixată la 5.000, sperăm să nu fie 2052. E o glumă, cred că se va întâmpla mult mai devreme de atât de 2052, deoarece cred că da, e posibil Ethereum să meargă un pic mai jos în perioada viitoare, dar după ce pune bottom e o probabilitate foarte mare să ducă din nou mult peste all-time high. Vom discuta despre ETH mult în live-ul ăsta. Bun. Uite, a dat CryptoAce un membership, deci bani a avut de un membership aici. Mai crezi în narrativa de gaming? Da, de asta dețin BIM, o parte din portofoliu de bază în BIM. Cred că ultima oară aveam 1-2% în BIM. Cei stresați și deprimați nu au ce căuta în cripto. Nu neapărat că n-au ce căuta în cripto, că dacă ești stresat și deprimat nu înseamnă că n-ar trebui neapărat să faci investiții. Dar ar trebui să le faci cu un plan, atât, ca să nu fii și mai stresat și mai depresiv după. Bun. În 2099, cât la sută ești în cash pe cripto? 10% am momentan, 10% mai am. Bun. Mai departe, ai mai acumulat acum TIA? Da, mai luat o poziție pe TIA, imediat vă zic ce am mai acumulat, că mi-am făcut portofoliu, vă zic, de fiecare dată, după cum vedeți, contentul este gratuit, aici mereu v-am zis, m-am luat TIA pentru că nu cred că se duce mai jos, e foarte posibil să ducă mai jos, pentru că aveam prețul mediu prea sus la TIA, de asta și am fost forțat să mai iau. Acum, când TIA inevitabil va avea un bounce mai mare, probabil o să mai vând, pe plus, pe minus, rămâne de văzut ce se va întâmpla când va avea bounce-ul respectiv. Am mai dat CryptoAce încă 5 aici. Dar la unele poziții am adăugat, pentru că aveam prețul mediu prea mare, la unele din convingere. De exemplu la Chainlink am adăugat din convingere, deoarece cred, cum am adăugat și la ETH din convingere. Mai mult decât am adăugat la celelalte altcoin-uri mai speculative. Bun. De curiozitate, ce ai în portofoliu de bază? Astea mai risky, astea sunt pe plus la tine. La care te referi la risky? La ce te referi la risky? De exemplu Fetch, am avut un singur buy pe Fetch, a fost la 50 și un pic de cenți, de atunci n-am mai luat. S-a dus la $2, $3, puteam să-l vând, având în vedere că era atât de puțin, vreo 2% din portofoliu, nu l-am vândut acolo, deoarece vreau mai mult de la el, că de-aia și pun procentaje mai mici ca să pot să le las să se ducă. Acum s-a dus la 50 de cenți, n-am mai luat, vedem acum ce se întâmplă pe Fetch dacă mai iau, dacă se duce sub zona de 20 de cenți. Probabil să iau, încrederea mea în Fetch nu mai e atât de mare cât era în trecut, având în vedere ce s-a întâmplat. În momentul când va veni poziția la break-even sau aproape de break-even, poate decid să vând 50% să bag în Bitensor, habar n-am. Bun. Cred că TIA va fi ca DIM, zice aici cineva. Hai, dacă se duce ca DIM, se duce. Ai TIA care scade 80% într-o zi. Am TIA, da, este în portofoliu de bază TIA, cred că e aproximativ 1,5% din portofoliu de bază. TIA în momentul de față, un preț mediu pe la 3 momentan. Bun, un preț mediu pe la 3. Crezi că Link sau altele vor atinge low-urile care s-au făcut? E și asta o chestie. Ați văzut ce s-a întâmplat pe Binance cu acele week-uri. Asta e una dintre probleme pentru care în momentul de față nu avem urcări. Acele week-uri, Binance a fost stresată pe social media că, domnule, n-au putut oamenii să cumpere week-urile respective și probabil să fac procese în momentul de față, destul de multe contra lor, pentru că oamenii n-au putut cumpăra nivelurile respective, deoarece nu s-a putut tranzacționa. Dar numai în Binance, dar și în celelalte, unele dintre ele n-au putut să tranzacționeze, să poți să cumperi. Plus că multe exchange-uri n-au avut week-uri respectiv. Și ar fi această chestie că până măcar o parte dintre acele week-uri nu se închid, adică zice Binance, bă, până la urmă ați avut șansa să cumpărați acolo pentru că prețurile s-au atins până la urmă spre nivelurile respective. Multe altcoin-uri nu o să mai atingă neapărat week-ul ăla, dar o parte din week-ul respectiv, după cum o ziceam și pe live-ul ăla, posibil să fie atinse. Acum la astea mai mari, cu lichiditate mai mare, poate nu, gen la un Link poate nu mai atinge zona respectivă sau altele care au lichiditate mai mare, dar celelalte e posibil să atingă măcar jumătate din week-ul respectiv. Asta, zicem, e o problemă în momentul de față pentru piață. E și bine că am avut acel flash de lichiditate, am avut acel flash de leverage, tot, care poate să formeze baza pentru un potențial altcoin season și asta mențin. Când va veni vom vedea la ce distanță vom avea această urcare, dar probabil ea va fi și va fi destul de sustenabilă și cei care au fost lichidați și cei care, să zicem, au vândut vor rămâne din nou foarte stresați pentru că au pierdut bani pe zonele de jos, au așteptat 4-5 ani și au pierdut bani pe future și au pierdut bani pe lichidări și apoi văd cum piața se ridică din nou. Durere. Asta formează piața. Durere de cele mai multe ori.
Da, e o probabilitate destul de bună să retestăm din week-urile respective înainte ca prețurile să continue. Plus, ETH, mai e o problemă la ETH, nu și-a resetat anumiți oscilatori la care ne vom uita imediat. Ne vom uita și la Bitcoin la RSI, deoarece RSI e important la nivel de bear bull, v-am explicat data trecută la nivel de EMA-uri, acum vă arăt și RSI-ul care e nivelul de bull market, bear market pentru Bitcoin. Acum e și teoria că Bitcoin poate corectează sub 100.000 și atingem zonele alea de jos pentru Bitcoin, nu știu, 92, 93, poate chiar un pic mai jos și de-abia atunci vedem ceva lichiditate că intră în zona de altcoin-uri când toată lumea e super stresată în zonele de jos. Vom vedea, discutăm imediat, totuși cred că lichiditatea va intra, da, mențin, cred că va intra, având în vedere ce urmează pe plan financiar, cel mai probabil va intra, deoarece în final vor ajunge din nou la QE, dar QE de obicei nu vezi până la un crash economic, ok? În prima fază măcar e bine să se termine acest QT, care probabil se va termina până la final de an. Bun, nu o să stăm probabil mai târziu de ora 10, ora României, o să vă las să vă uitați și la Champions League dacă mai puteți, mai ales pe zonele astea de depresie, cine a mai rămas, nu știu, vă mai lasă iubitele, soțiile, mai comentează, știi cum e, te uiți la fotbal, la cripto, la nu știu ce, mai vă lasă să vă uitați la fotbal acum, mai ales pe zonele astea de depresie, trebuie să înțeleagă și ele că e singurul lucru pe care îl mai aveți, mai ales pe zonele astea de corecție extremă. Da, probabil o să terminăm spre ora 22, ora României, poate mergem și un pic peste 22, vom vedea, depinde foarte mult de subiectele pe care le avem de discutat și dacă trecem prin ele aici. Bun. Lăsați proiectele așa zise cu utilitate, mai multă încredere ți-a oferit meme coin-urile și ciclul ăsta așa s-a dovedit. Da, a fost zona de meme coin-uri care acum pare că s-a terminat și partea respectivă. Vedem ce va mai înflori după zona asta, a fost zona de meme coin-uri, a fost zona de exchange-uri descentralizate Hyperliquid, a avut și Asterul ceva urcări, probabil Asterul va mai avea ceva urcări pentru că cumva resetează acum urcarea respectivă, cum a resetat de exemplu și Pengu, cum au resetat mai multe, PAM și multe altele, resetează și Aster în momentul ăsta. Bun. Mai departe la mine s-a întrerupt, dacă s-a întrerupt dai refresh rapid. A căzut și la voi, poate cineva, nu știu, internetul sau ceva, habar n-am. Ne atacă, suntem atacați. După ce că ne atacă în piețe, ne mai atacă și aici. Până la final cu Crypto și Daniel zice Mike aici, a luat lichidarea de la locul de muncă. Ei, zice Alexandru, are, nu știu, întreabă-l pe ei dacă a luat lichidarea. Aveți arbitrum arbitrum în continuare peste $1, asta nu înseamnă că îmi pun toți banii în arbitrum. Am vreo 2% în arbitrum în momentul de față din portofoliu, dar cred în continuare că arbitrum e printre cele care se vor ridica. Cum observăm proiectele care probabil se vor ridica? E destul de simplu, mergeți pe grafice în momentul de față, care se vor ridica mai bine, adică care vor avea urcări probabil sustenabile la un moment dat. Mergeți și vă uitați la ceva ca arbitrum, uite, care arată așa, deci puteți să faceți și voi experimentul ăsta cu algoritmele pe care le aveți în portofoliu. Da, hai să ștergem asta de aici. Și vă puteți uita așa, bun, ăsta a fost minimul, da, de aici, atins pe 6 aprilie 2025 la $24. E sub minimul ăsta sau nu e? Nu e. Momentan, se poate observa. Altele sunt. Așa vă uitați în momentul ăsta. Sunt unele care arată așa și sunt ok, având în vedere că nu e sub minimul respectiv. Ai avut week-ul ăsta de aici, acum totuși ține nivelul ăsta, încearcă în continuare, așa stresat cum e, să-ți facă niște minime în urcare la macro și maxime în urcare aici, așa pe burtă, ok, pe nevăzute, ceva ca arbitrum aici și apoi să ne mai uităm la altele. Hai să ne mai uităm aici și vă arăt și cazurile opuse. La BNB nici n-are rost, că e la 1073, a fost la 1300, acum ține $1000. Aici îmi ține portofoliu bine. Îmi ține portofoliu destul de bine și n-am vândut nimic, deoarece cred că se duce mai sus. Acum v-am mai explicat și la ETH și la BNB, nu trebuie să faceți ca mine. Ați văzut, mulți au vândut și ETH la all-time high. Cineva a dat un super chat de 100 de lire, azi am vândut 20% în poziția de ETH. Fiecare vede riscul și cum vrea să retragă, ok? Poate nu sunteți în situația pe care o am eu, de a ține aceste lucruri mai sus. Bun. Și trece prin momentele astea. Deci ne mai uităm la asta, să zicem, care arată un pic mai bine. BNB-ul să ține destul de decent. Ce ar mai fi aici cât de cât relevant imediat? Imediat mai vedem ceva, dacă le văd eu aici. XRP-ul n-are, e în altă categorie. ETH-ul e în altă categorie aici, XRP-ul în altă categorie aici, deoarece astea au fost la all-time high. E o altă categorie față de ce am văzut pe arbitrum. DOT, de exemplu.
Dacă te uiți la Dota aici, ți-a ținut minimul ăsta, nu l-a ținut de aici. Totuși vine la niște minime de capitulare și asta e volum de capitulare aici. Probabilitatea în continuare e să-ți formeze bottom aici și în continuare să facă o mutare în zonele astea. Acum, dacă vezi mutarea în zonele astea de aici, adică ți se întoarce în regiunea asta, undeva 7, regiunea asta, undeva 9, păi ai vrea să te rezgândești la nivel dacă mai vrei să ții ăsta sau nu până în 24. Poate vezi, nu știu, 50% în poziție, îi zici papa la revedere, dar ăsta probabil nu va avea o reacție atât de sustenabilă cum ar avea, de exemplu, Arbitrum, care ți-a ținut bine bottom, ok? Aici, care nu ți-a făcut un nou minim sub regiunea asta. E important să vă uitați așa. La fel și Atomul, dacă ne uităm aici, ți-a ținut bottom-ul sau nu ți-a ținut bottom-ul? Nu ți-a ținut bottom-ul, a fost aici atins, da, în regiunea asta de 3.46, acum se tranzacționează sub. E și ăsta la un minim istoric? Este și ăsta la un minim istoric și se poate vedea și pe RSI și pe ce vrei tu. Aici poate să vină un pic mai jos, poate. Va avea un bounce? Va avea, probabilitate foarte mare, dar când ajunge în range-urile astea, papa la revedere cu el, deoarece probabil nu va performa. Ok? FET e în altă categorie, TIA. Din nou TIA nu ți-a ținut bottom-ul, nu o să fie foarte puternică nici probabil pe urcări. Dacă văd urcarea și să se întoarce în prețul meu mediu, probabil voi vinde 50% din poziția de TIA de aici, dar în continuare probabil asta se va întâmpla pe TIA aici. Adică vei vedea reluarea acestui week, măcar jumate dintre el, vei pune un bottom cum a pus Solana în 2022 în zona de jos și apoi vei avea o încercare în zona superioară. Și aici vom vedea pe zona asta dacă mai vreau să țin sau nu. Link-ul în altă categorie aici, dacă te uiți la link, din altă categorie, chiar dacă n-a putut să urce peste regiunea asta, ăsta e foarte departe de bottom-ul pe care l-a avut aici în 8 sau bottom-urile astea din zonele astea de aici, din aprilie, care erau undeva la 10. Deci stă foarte bine, unul solid. Ai vrea să te gândești la el pentru acumulare. Bun, deci așa ne uităm. Ți-a ținut sau nu ți-a ținut bottom-ul? Cam așa ne uităm la ele. Etena, de exemplu. Etena, e ceva care ai avea pe radar? Da, pentru că ți-a ținut bottom-ul ăsta de aici. Nici măcar nu s-a apropiat. Ne putem observa, a fost regiunea din 13 octombrie, 35 de cenți, nici măcar n-a testat-o pe aia. A fost regiunea asta de 32 de cenți din iulie, n-a testat-o. De bottom nu mai zic. Uite unde a fost bottom, în regiunile astea de aici. Deci stă în continuare strong. Trebuie să te concentrezi pe astea care sunt un pic mai puternice decât pe alea care poate nu sunt puternice, ți-au făcut din nou un minim. Și ne referim la cele care sunt spre regiunea de bottom. Așa poți să te uiți la ele. Acum, ce e de făcut, să zicem, dacă ai niște algoritme pe care nu mai vrei să le mai ții? Păi poți să le muți în ceva chiar dacă ești 50-70% pe mine, nu contează. Bă, mai bine decât să le vezi în portofoliu și să vomiți pe ele că stau în portofoliu și nu fac nimic, mai bine muți în ceva și continui pe aia. Ei, nu e ca și cum ai vândut pe minus, că mulți zic că am vândut pe minus. Vai, nu vând pe minus. N-ai vândut pe minus, ai mutat poziția din ceva în care nu mai crezi în ceva în care crezi mai departe și continui pe aia, ok? Decât să ții pe o chestie care o vezi în fiecare zi și vrei să vomiți pe ea, adevărat de când o vezi. Mai bine nu. Mai bine muți în altceva și continui povestea pe altceva, ok? Aviz celor care poate sunt pe minus pe anumite altcoin în momentul de față. Uită-te la ce e puternic, mută poate în ce e puternic dacă asta e planul și asta vrei să faci, nu e ca sfat financiar și continuă pe ce e puternic mai departe, că poți să te redresezi dacă faci, să zicem, lucrurile corect după. Bun. Bun, ce mai vedem aici? Poți să analizi Solana. Imediat ne uităm la Solana. La ce preț maxim vezi ARB? Ștefan, te explica mai devreme. Momentan ARB este în corecție. Cum aș putea să mă gândesc la preț maxim? Adică tu când ceva pică te gândești la preț maxim? Aici? Te gândești la preț maxim? Deci când ăsta pică, da? Puteți vedea că a avut aici un preț maxim în regiunea asta, undeva în 2-3. Avem un bottom format aici? Încă nu. Nu avem un bottom format. Trebuie să mai vedem un bounce și o reluare a zonei de 44 și probabil ți-l confirm aici. Regiunea asta. Trebuie să vezi care e regiunea în care vrei să poziționezi niște sizing, că vorbeam mai devreme de sizing. Păi ai range-ul ăsta de 28, ai range-ul ăsta de 24 și ai regiunea asta de aici de 21. Poți să te gândești la asta. Deci, bă, formezi aici, să zicem, o poziție în regiunea asta. Apoi, în momentul când vezi că formează un bottom, reia 4, 6, poți să te gândești care e targetul. Și atunci poți să te gândești la niște ieșiri. Ai făcut un preț mediu la 30 de cenți, poți să te gândești, nu știu, dacă vrei să fii mai consecvent, 7-6 în prima fază. Apoi ai 1.16 și apoi ai regiunile de all-time high de aici pentru Arbitrum și te gândești la asta. Dar nu e o gândire bună, pentru că tu ce faci? Cumperi Arbitrum aici și zici, gata, se duce la $2 și apoi se duce aici și zici, aoleu, păi stai că nu se duce la $2, se duce la 2 cenți sau la 20 de cenți. Deci nu mai gândi așa la nivel de target, pentru că n-ai ce să te gândești la target acum pentru el. Îl iei și te gândești la target. Te trezești dimineața, target pentru Arbitrum. Unde se duce, unde face și n-a mișcat nici 5%, nici 3%, nici 2%.
fii mai cumpătat la nivel de a-ți pune sizing-ul, poziția pe care ți-o poți permite, fii cumpătat la răbdare și în momentul când el urcă, de-abia atunci gândești la anumite targeturi de ieșire. Până atunci n-are rost să te gândești la ele că îți faci rău. La nivel psihologic, te trezești în fiecare zi, nu faci nimic. Trezești în fiecare zi e mai jos, în fiecare zi e mai jos, în fiecare zi e mai jos. Și ce faci atunci cu creierul? Îl dereglezi total. Bun. Și dacă eu zic, văd Arbitrum la preț maxim peste all-time high și pe urmă, în 6 luni, Arbitrum e la 30 de cenți și îl vezi la 15. Vii pe live și zici, Daniel Nința a zis că se duce la 3 și acum este 15 cenți. Asta e? Adică, asta zic, nu e ok să zicem să ai targeturi în regiunile astea de jos de aici, în niciun caz, pentru Arbitrum. Vrei să poziționezi, dacă vrei să faci ceva să poziționezi. Întrebarea e în continuare solid Arbitrum? Uite-te pe on-chain și vezi dacă este solid, uite-te pe tokenomic și vezi dacă este solid. Este solid în continuare, numai că piața nu are lichiditate pentru el acum. Poate să aibă în 3 luni, 6 luni sau săptămâna viitoare. Timingul e greu. Timingul este foarte greu, important este poziționarea, sizing-ul și cât îți permiți pe Arbitrum aici. Cred că ți-am răspuns foarte bine și foarte la obiect. Bun, mai departe. Crezi că greșesc dacă nu vând nimic și doar aștept? Adrian Stoian, la ce te referi? Te referi că ești pe minus și aștepți și nu vezi nimic? Păi, dacă aștepți, să zicem, și ești pe minus, poate să vină un bounce la un moment dat în timp. Și a mai fost. A fost și în 2024 și atunci n-ai vândut. A fost și în 2025 și ai zis că n-ai vândut. Întrebarea e, ce deții tu? Mai ai încredere sau nu? Uită-te atent la portofoliu, zici dacă mai ai încredere sau nu. Și în ce ai încredere și în ce n-ai. În momentul când face bounce, mută din ce n-ai încredere în ce ai încredere. Okay? Bun. Asta ar fi o teorie pe care eu aș face. Nu ca sfat financiar. Bun. Ce părere ai de Theta? Mai faci DCA? Da, dacă se duce sub 37 de cenți, dar performanța foarte slabă e ceva ce aș vrea să scap dacă se duce, nu știu, 1, 5, dacă se duce în 2 îți dai seama, în 2 palme îi dau. Bun, iar de Trump cu piețele de pământ. Hai să ne uităm, vedem ce mai zice imediat. Ne uităm să vedem dacă e ceva relevant pe Trump aici. Ia să vedem. Apple iPhone Air Demand nu zice nimic Trump momentan din câte văd. Wells Fargo CEO Charlie Scharf credit will deteriorate over time, bla bla. Musk to Sundar Pichai, congrats, looks like quantum computing is becoming relevant. Ok, vine quantumul din spate cu toate că era dat de pământ, cu toate acțiunile de quantum. Jane Street among investors in HGG. Trump's bara Bill Ford called me to thank me for tariffs. Ok, bla bla, o ține pe lui. Crypto sees record 19 miliarde în lichidări. Smaller tokens hit hardest. Da. Asta deja am văzut aici. În trecut, Trump, Kettle, bla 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 bla. Nu e nimic. S&P-ul pică. Hai să ne uităm un pic înainte să mergem mai departe, vedem cum arată piața. MEX merge la 0. Te așteptai la altceva? Te așteptai la altceva? SEI nu te interesează la prețurile astea, am SUI. Un altcoin care e pe plus. Că m-a întrebat cineva ce e pe plus, ce e pe minus. SUI e pe plus. De exemplu, în portofoliul de bază am și vândut o parte din el. Că nu pot să-l țin neapărat până când se duce la infinit. Am vândut destul de bine la SUI. Nu știu, 20, cred că 23% din poziția pe care am luat undeva pe la 0,74. Nu vă imaginați că am pus 50% din portofoliu în SUI. Am pus undeva la 2% în SUI din portofoliu și mi-am luat un profit pe SUI. Da, e una care e pe profit în momentul de față, Doamne ajută. Pe lângă altele. Și pe urmă pe lângă altele care sunt pe minus. Ce ai mai cumpărat acum? Hai să ne uităm. Hai să ne uităm aici, dacă mergem în Discord, unde anunț mereu ce cumpăr, ce vând și ce tranzacționez în timp real pentru cei din Patreon. Ne uităm imediat să vedem ce și de ce. Pentru că în momentul când cumperi trebuie să zici și de ce cumperi. Nu zici doar am cumpărat. Unele lucruri le cumpăr pentru că trebuie să trag mediile în jos și de unele vreau să scap. Unele le cumpăr pentru încredere. Hai să ne uităm. Bun, imediat ne uităm aici la el. Punem și pe acțiuni, dacă sunteți pe plus sau pe minus pe acțiuni, să vedeți acolo o diferență inversă. Dacă nici pe acțiuni nu sunteți pe plus, e ceva greșit. Bun. Hai să vedem. Deci am făcut portofoliul, îl găsiți în secțiunea de Patreon, îl fac și pe cel de acțiuni, mai am ceva de adăugat. Poate în seara asta, poate mâine dimineață vine, acolo arată foarte bine.
Nu să zici că ăsta arată super rău, dar n-arată prea bine având în vedere ce s-a întâmplat în cripto. Putea să fie mult mai bine. În continuare este profitabil, dar e mai puțin decât era în lunile precedente. Bun, deci dacă ne uităm aici, am adăugat la poziția de link la 17.9, asta a fost pe corecție și asta a fost un buy, să zicem, bun, de încredere pentru Chainlink. Am adăugat la TIA la 1.05, nu pentru că eu cred că se duce mai jos, ci pentru că avea media la 5 pentru TIA și acum am scăzut-o la 3, cu un buy cât de cât decent în regiunea asta de aici. Am adăugat la iGold, nu că vreau să adaug la iGold, dar aveam puțin din portofoliu, dar aveam medie mare. Iar pentru că aveam puțin din portofoliu, nu are un impact atât de mare în partea de USDC sau euro sau cu ce vreau eu să cumpăr. Da? Deci am luat poziția la iGold la 9.86 cu ideea de a scădea prețul mediu, dar vreau să scap de poziție, ceea ce e normal. La fel și la TIA la un moment dat, poate o să vreau să scap din parte din poziție în momentul când vom avea un bounce. La fel și la asta, nu știu, aveam prețul la 30, ceea ce nu e un preț mare pe iGold, mediu, mulți au mult mai mare prețul mediu, acum undeva pe la 20 în momentul de față. Dacă se duce, nu știu, 15, 18, 20, probabil o să tai din poziție, că a fost o investiție, nu, profitabilă pentru mine și nu vreau să stau pe ea 15.000 de ani, ok? Bun, ce vreau poate să o mut în altceva și probabil asta și o să și fac, o să mut în altceva de încredere, mai de încredere. Dar cam atât momentan, voi mai adăuga și la restul pe care le mai am cât de cât pe minus și o să mai scad USDT-ul sau USDC-ul în jos, undeva probabil spre 5% în perioada viitoare, ok? N-am mai adăugat, vă zic, în continuare joc cu ce, să zicem, am investit în trecut, n-am mai adăugat bani de acasă, jocul ce am retras din 2021 70% din piață, dar dacă e nevoie mai pot aduce și bani de acasă. Momentan n-a fost neapărat nevoie, doar ce am mai vândut unele chestii, am vândut și din Bitcoin un pic, am mai vândut și în altcoin-uri un pic, deci mai stau. El e data atât de bună pe cât aș vrea să fie în niciun caz, deoarece ciclul ăsta, acum în momentul ăsta, trebuia să fie spre vânzare, nu spre reacumulare. Dar după cum vezi, timingul e complicat în piețe și poate să dureze o perioadă mai lungă decât ți-ai imaginat prima dată și de asta trebuie să reziști, ok? Atât. Voi mai adăuga și la restul dacă e nevoie. La poziții macro voi adăuga la ETH numai dacă se duce la 2600 sau sub 2500, ne uităm imediat pe ea. Peste zona aia nu adaug. Cu toate că risc să-mi urc prețul mediu de pe la 1500 și ceva mai sus dacă cumpăr la 2400-2500, dar probabil voi cumpăra de asta sub 2500 dacă ETH se va duce acolo. Vom vedea. Dacă piața îmi dă oportunitate, adaug acolo. Dacă nu, nu mai adaug, ok? Piața trebuie să-mi dea oportunitate pentru ETH. Pentru link voi mai adăuga. Probabil dacă se duce, nu știu, sub 13, sub 12, sub 10, voi adăuga, deoarece am încredere că link, așa cum e, greoi și lateral și toate cele bine, va face. AAVE e încă una dintre monedele care e profitabilă, prețul mediu sub 100, stă destul de bine în portofoliul de bază, dar îl puteți vedea în secțiunea de patron. La TIA sunt pe minus, având în vedere că am prețul mediu la 3, clar că sunt pe minus, pe Atom sunt pe minus și ar vrea să mai redresez poziția dacă se poate întâmpla cu ideea să scap de Atom când urcă, adică nu vreau să-l trec în altceva, nu vreau să-l mai țin. Ideea pe Atom era alta, a fost complet eronată din punctul ăsta de vedere, se poate întâmpla. Important e cum o tai poziția respectivă și în ce mod mai departe. Unele poziții performează, unele performează mai slab. Bun, la Aster am anunțat prețul mediu pe Twitter. Dacă ești pe Twitter, uite-te, cred că e 1.37 prețul mediu în momentul de față, dar am zis că nu mai adaug acum și chiar m-a întrebat cineva pe patron dacă ar mai adăuga când era, nu știu, 1.15, 1.10 și am zis că nu, deoarece cred că se face sub 1 și acolo aș vrea să adaug un pic mai bine. Uite, dacă ne uităm la Aster aici, ca să facem lucrurile direct, dacă ne uităm la Aster, putem să observăm cum arată 0.96 în momentul de față. Zici că nu mai are bottom. Asta e pe Binance, dar cred că mai era și alt grafic aici în afară de ăsta. Ăsta are un 0.88, ba nu, cred că ăsta e. Bun, ăsta e pe Perpetual. N-au ăștia altceva în afară de Perpetual aici, cred că ăsta era. Nu e. Aster USD, ceva fără... Pe MXC, uite ăsta pe MXC, bun. Pe MXC, dacă ne uităm aici pe MXC, asta era ideea în ceea ce înseamnă Aster. Asterul cel mai probabil va lovi un 0.89. Dacă ne uităm de aici la zona asta, avem un 78.6 momentan atins în range-ul ăsta și apoi 88.6 vine în 0.75 cât de cât.
Deci e foarte posibil să vedem poate un bottom aici în regiunea de 0.80 și ceva decât poate un full retrace până în range-ul ăsta de 0.66. Acum ați pregătit pentru ambele scenarii. Când am luat aici Aster, am luat cu ideea să pot să mai construiesc poziția. După cum v-am zis, nu construiesc o poziție într-o singură zonă. Construiesc o poziție în mai multe zone. Acum, că poziția se poate transforma în lucruri negative pe viitor și o să vreau să scap de ea, asta e o altă chestie. Momentan nu sunt acolo, ci sunt la ideea că Asterul va face ceva de genul ăsta. Momentan, la nivel de idee pe Aster. Dar când piața pică e greu să mai poziționezi. Deoarece aici același lucru. Aster, bine, se duce în regiunea de 2-3, aici moare. Ok? În range-urile astea. De aici. Bun. Deci cred că aici va face un bounce, chiar dacă se va duce aici sau sub regiunea asta. Tot cred că de aici va avea un bounce în primă fază și apoi pot să-mi reevaluez poziția pe care o am. Dacă intră ambele buy-uri, probabil va fi în portofoliu de bază 1,5-2 maxim la sută. Dacă intră ambele buy-uri aici pentru Aster. Momentan e în zona de risc. Pentru că e nou, e fresh, nu știm exact ce se întâmplă cu el și după hype nu poți să mergi neapărat. Dar arată că ar veni mai aproape de adevăr dacă ne uităm pe daily. Aici RSI-ul pare că ar mai avea ceva spațiu de manevră dacă ne uităm la stocastic acolo. Adică stocasticul MACD-ul, de fapt da, stocasticul e acolo. MACD-ul nu avem la ce să ne uităm la el, deoarece nici nu are ce printa aici. Bun. Hai să mergem să facem o analiză pe piețe. Intrați pe danieliță.ro, dacă nu aveți cont, vă plac piețele financiare, vă las aici, bam, o dată danieliță.ro. Vă puteți loga și cu Google și aveți în mod gratuit acest dashboard și aceste informații aici pe care le puteți vedea. Iau niște apă. Așa era tia la 17 caster, acum luați cu două mâini că face 10x. Cristi Pop. Și dacă face 10x de aici, ce faci? O să vii pe cea și o să zici că n-ai avut dreptate? Nu, o să dispari, îți dai seama. Asta și vorbeam, nu zice nimeni să nu deții altcoin-uri, domnule. Nu zice nimeni, poate nu sunt pentru tine, asta e destul de clar, nu înseamnă că nu sunt și pentru ceilalți care își înțeleg riscul. Dacă cineva vrea să-și înțeleagă riscul și ia Aster la sub $1, să facă pe urmă $5 Aster, cum s-au mai întâmplat și la altele, nu știu, de exemplu la PAM, de exemplu la Pengu sau la altele, care au făcut, așa zice și acolo, nu cumpărați Pengu sau nu cumpărați PAM că se duc în jos, sau la altele, nu știu, Sui când a picat sau altele. Deci, dacă îți înțelegi riscul, poate pentru tine e o poziție în Aster. Dacă ai un risc, să zicem cât de cât. Dacă nu, poate pentru tine nu e niciun fel de problemă. Poți să pățească ca tia? Poate. Da, ți asumi un risc. Zic că Sync îl mai ținem, da, e în portofoliu de risc. Dacă se duce mai jos, probabil o să mai iau câteva poziții și îl bag în bază, portofoliu de bază. Cred că da. Cred că o să performeze cât de cât bine la un moment dat ZK Sync. Bun. De ce Co-AI e pe verde azi? Păi de ce crezi? Manipulare de piață, anumite portofolii dețin mare parte din monede, deci poate să pompeze. Sus, jos. De asta e. Cum a fost și Aster pe plus o perioadă. Daniel, dacă tot știm că piața mai scade, de ce nu luăm acum un short pentru un hedge? Păi nu știm exact dacă piața o să mai scadă. Poți să faci poziții de short, poți să faci poziții de long dacă ai stop loss-uri pe ele, adică separat. Nu ar trebui să tranzacționezi cu portofoliu pe care l-ai de investiții și am mai zis. Nu ține tot în futures, nu tranzacționa cu portofoliu pe care l-ai niciodată, deoarece la un moment dat o să te nenorocească, ok, piața. Cum s-a întâmplat în ultima perioadă. Încearcă să le delimitezi pe cele două, în niciun caz. Poți să și shortezi, dar ar fi bine să shortezi, să zicem, pe o urcare pe care ai avut-o în ultima zi sau 2 zile. Acum deja lucrurile corectează, ai putea shorta bottom-ul în momentul de față pe piețe. Bun. Etena e păcănea. Momentan pare că nu este păcănea. În cripto un swing de 70% nu e nimic wow. Un swing de 99% e un pic mai wow, dar un swing de 70% sus-jos nu este foarte wow pentru cripto, mai ales pentru zona de risc de altcoin-uri. Bun, Hyperliquid și SEI la prețurile astea nu te interesează? Nu. SEI ar putea, dar nu îl vreau pentru că am deja SUI în portofoliu. Și câte layer 1-uri să am și ETH, câte? Să le iau pe toate? Ce să fac cu ele? Le țin așa de drag în portofoliu? Hyperliquid m-ar interesa sub 25, sub $20 m-ar interesa Hyperliquid, ok? Momentan nu. Dar ceva ca Hyperliquid din nou probabil va performa bine odată ce își găsește un bottom. Mâncăm și noi de Crăciun? Cred că da. Probabil noiembrie pe revenire, decembrie sperăm și mai bine. Ar fi foarte curios de părerea ta despre Kaspa. Kaspa deja și-a făcut performanțele când lucrurile erau un bear market, acum stagnează și arată bearish, după cum am analizat în ultimul update. Dar intrați pe danieliță.ro aici, imediat mergem mai departe. Imediat mergem mai departe. Vreau să văd dacă mai e ceva aici sau nu. Nu, momentan pică piața în continuare.
Bun, dacă ne uităm aici la ETH și la toată piața, avem aici altcoin market cap în continuare ține 1 trilion, minus 3,49, volumele în scădere pe această corecție poate să fie un semnal bun, că pe 24 de ore avem această corecție pe volume, adică ele nu sunt în urcare, nu mai e atât de mult selling pressure, problema vine că nu mai ai buying pressure aici în momentul de față, doar ce au fost lichidări sus, jos, sus, jos, sus, jos, nu prea mai e ce mai se poate lichida aici din punctul ăsta de vedere. Bitcoin 107.000 în continuare suferă, chiar dacă am avut o urcare spre zona de 113-114, o nouă manipulare aici pe Bitcoin și ne uităm la preț imediat, de data asta în zona superioară, manipularea, noi ne place să credem că e doar în zona de jos, nu e mereu așa. Ethereum 3803 aici, problema cu Ethereum o să o vedem imediat, pare că mai are un pic de resetat aici, BNB 1068, că zicea cineva de hedge, poți să faci hedge dacă știi ce faci. Adică dacă vrei să-și hedge-uiești poziția, zici că ai ai prețul mediu la ETH 1500 și crezi că pică și vrei să o hedge-uiești în momentul de față, dar poți să shortezi, să zicem, în momentul ăsta de aici ca să-și hedge-uiești poziția aia pe care ai luat-o, de jos de tot, de la 1500. Asta e și o problemă acum a pieței. S-au luat foarte mult Bitcoin la prețuri foarte scăzute, iar balenele, după cum ați văzut în ultima perioadă, au început să vândă destul de mult. De ce? Multe dintre ele au și shortat, după cum ați văzut, multe balene care shortează, sute de milioane de dolari, alea, îți dai seama, shortează partea, au luat Bitcoin, pe la 3000, 1000, ceva de genul ăsta și acum ai 100 și ceva de mii și zic, dacă ne punem noi cu prietenii noștri care mai au și aia câteva miliarde în Bitcoin, păi putem să mișcăm cât de cât prețul dacă e, mai ales pe momente de lichiditate scăzute, mai ales pe momente în care lucrurile se întâmplă nasol la macro, că nu sunt întâmplătoare. Când zice Trump ceva, ați văzut, bum, pică piața, pentru că atunci se activează momentele alea, pentru că induce panică și atunci și poate să și manipuleze piața, să zicem, din punctul ăsta de vedere, cu un sell mai mare, balena respectivă punând un short, da? Deci pune short, vinde pe spot, duce prețul în jos și câștigă și pe partea respectivă, da? De futures, balena respectivă vrând să iasă din Bitcoin având în vedere că a luat foarte mult la început, ok? Și asta e o problemă și se poate observa asta și pe on-chain în momentul ăsta cu Bitcoin. Bun. Deci ETH 3801, BNB 1066, în continuare se ține bine, s-a listat pe mai multe exchange-uri, inclusiv Coinbase, s-a listat și pe Robinhood, stă bine în continuare și eu zic că va merge mai sus. Acum v-am explicat, aveți BNB, ați făcut aceleași mutări pe care le-am făcut eu, nu trebuie neapărat să nu vindeți BNB, ok? V-am explicat, v-am zis de chestia asta, dacă aveți profitabilitate, poate mulți dintre voi ar fi bine să luați un profit. XRP 2.38, 4.84 aici pe corecție pentru XRP, rămân la ideea că XRP se face sub $2, poate un bottom 1.7, vom vedea. Solana, o vedem aici 181, Solana deja a performat foarte bine, în continuare îmi ține portofoliul destul de bine, n-am mai luat profit pe ea, vreau un pic mai sus să mai marchez ceva profit pe Solana aici din pozițiile alea luate foarte bine în zonele de sub $20 pentru Solana, dar clar am vândut 50% din Solana, un pic prea devreme, de asta vreau un pic să o las să mai meargă aici, chiar dacă corectează pe termen scurt. Cardano 0.62 pare moarte clinică aici, vedem că găsește bată 1.55, Hyperliquid în continuare nu mă ating de Hyperliquid aici, aș vrea să îl văd sub $25 ca să pot să mă ating ca lumea de Hyperliquid și Link-ul m-am atins, momentan mai aștept, îmi construiesc o poziție aici mai importantă, n-aveam, v-am zis și în continuare cred că n-am suficient Chainlink, dacă ar fi ceva ce n-am e Chainlink aici, voi greși, vom vedea, eu nu cred, în probabilitate bună Chainlink o să aibă o performanță la un moment dat, dar vreau să-mi construiesc poziția. Unde ar fi ideal să o construiesc? Ar fi între 10 și $20 să construiesc poziția pentru Chainlink. La un preț mediu, dacă ar fi cât mai aproape de 10, ar fi excelent pentru Link, ca la un moment dat, dacă atinge 100, 200, să poată să se vadă ca lumea poziția pe care am luat-o în Chainlink. Momentan nu știu cât am din portofoliu. Cred că era undeva la 3% în momentul ăsta după ultimul buy. E posibil să fie undeva pe acolo. Bun. Mai departe, frică, suntem în zona de frică în continuare, asta nu înseamnă că lucrurile nu pot continua în zona de frică, că suntem în zona de frică de obicei, mai stăm în zona de frică o perioadă, la fel și în zona de hype aici, totuși e bine că am resetat destul de mult aici în zona asta de frică din Fear and Greed, care stă destul de slab, minimul a fost atins pe data de 18, un minim de 25 aici, 18 octombrie, maxim a fost pe 7, nu? Ce bine era să vindem pe 7 tot și să plecăm acasă, aici, pe maximul ăsta la 62.
pe care l-am văzut aici pe capitalizare. La S&P și S&P-ul corectează și pune presiune pe cripto astăzi, 0,94 pentru S&P, Dow Jones 0,82, Nasdaq cu 1,6 aici pe corecție, volatilitatea în urcare. Ne apropiem de acea raportare pe datele economice de inflație de vineri, unde vom avea live. Dacă sunteți privitor nou, apăsați butonul de subscribe, deoarece veți primi notificare, vom avea live probabil undeva spre ora 16, cred, ora României, dacă nu mă înșel eu, de fapt nu, cred că undeva ora 15 ora României, raportarea o să fie la ora 2:30 ora Olandei și bursa se va scrie la ora 3:30 ora Olandei, deci cu o oră mai târziu în România va fi, deci pe la 3 și un pic vom avea. TLT-urile urcă, dar nimic relevant, și aurul în sfârșit corectează. Ne entuziasmăm ieri că ies bani din aur și intră în Bitcoin, n-a fost să fie, cel puțin momentan, avem 4070. Clar că această lichiditate va veni undeva, ne vom uita și pe grafic la aur să vedem ce se întâmplă aici. O să dăm zoom, poate nu se vede aici pentru voi zona asta de dashboard, dar puteți în timp real să priviți și voi dacă apăsați click, v-am dat pe chat. Corectează și Nvidia și Microsoft și Apple. Microsoft stă cel mai bine, Apple corectează aici 2,61. Apple în continuare cred că va merge mai sus aici ulterior, deoarece e cam cea mai stabilă din companiile astea mari. Alphabetul și-a luat ieri o corecție pentru că a venit acest OpenAI cu un nou browser de internet. Amazonul corectează și el, Meta 1,17, Broadcom 1,65 pe corecție, Tesla înainte de earnings corectează 2,54. Vă ziceam ieri că cel mai probabil Tesla, din punctul meu de vedere, va lovi aceste raportări. Dacă nu ați văzut video de el, vă invit să-l vedeți chiar și acum după acest live. Dar ziceam că probabil va lovi raportările financiare pentru că au avut acele tax credits până pe 30 septembrie și de pe 30 septembrie nu mai sunt. Adică dacă cumpărai o Tesla în Statele Unite, îți dădea guvernul, îți dădea ceva bani ca să poți să cumperi Tesla, îți dădea niște credite pe care ulterior le puteai lua înapoi, nu știu, din taxe sau puteai să faci tu o cerere și să iei, nu știu, 5-6 mii de dolari din mașina Tesla pe care o cumpărai, ok? Tu, ca persoană. Acum nu mai e cazul după 30 septembrie, dar mulți s-au îmbulzit cel mai probabil și s-au văzut asta la vânzări să cumpere înainte. Asta poate să ducă la profitabilitate mai mare pentru Tesla, cel puțin pe trimestru 3 și cred că va lovi. Iar reacția posibil să fie una bună după. Vă ziceam la Netflix că probabil reacția o să fie bearish, iar Netflix a corectat ieri undeva la 6-8% parcă după after hours, după ce s-a închis bursa americană și au raportat. N-au raportat atât de rău, a ratat EPS-ul și la venit au lovit venitul și ne uităm imediat că mergem tot aici în secțiunea asta de dashboard să vedem. Bun, deci la nivel de energie, tehnologie, healthcare, communication services, toate pe corecție, în afară de consumer defensive. Dacă apăsăm pe ăsta, vedem de ce este verde ăsta astăzi. Aici putem observa Walmart-ul. Walmart-ul care a făcut parteneria cu Beyond Meat, care a făcut 7x din bottom. Ia să vedem dacă îl găsesc aici, Beyond Meat. Da, a urcat Beyond Meat. Beyond Meat, uite-l aici, da, bun. Deci da, a urcat asta până în 7, uite cât a picat, mai rău ca un shitcoin, s-a dus de la 278 Beyond Meat, că ziceați că pe acțiune nu se întâmplă. Păi uite, ăsta a corectat minus 99,7, ia o pastă. Ia o pasta de aici pentru Beyond Meat, care era ceva, domnule, fac carne artificială, chestii, trestii, habar n-am. Bun. Aici se poate observa cât a dat, minus 99,76 și acum după minus 99,76 a urcat din range-ul ăsta de 0,5, a urcat până în 7,8 că a făcut parteneriat cu cei de la Walmart și produsele lor vor fi în 2000 de store-uri Walmart din Statele Unite, Walmart fiind printre cele mai mari supermarketuri din Statele Unite pentru cei care nu știu, da? Și am avut un buy aici, nu cred că va ține și nu știu dacă îl vom vedea vreodată peste regiunea de 21 pe ăsta. E foarte greu. Plus, pare că mulți zic că s-au întors cei care tranzacționează meme coin-uri aici, că banii ăsta nu e unul, să zicem, de aici de acolo, e venit dintr-o zonă. Vedem dacă e Reddit, vedem dacă e alte zone, ar fi bine să se întoarcă ăștia, deoarece ar putea mirosi a risc, dar nu știu dacă e cazul momentan, sincer. Dacă e să ne uităm la chestia asta, că se întorc cei care tranzacționează meme-uri momentan și de asta crește Beyond Meat. Nu, am ce mai repede că era foarte jos, era realitate scăzută și am văzut asta. Ceea ce poți să vezi și pe altcoin-uri, mai ales după ce
au căzut foarte mult, poți să vezi o candelă similară pe multe dintre ele. De aici să-ți facă, nu știu, 1000% într-o zi. O să vezi și pe multe altele ori același lucru. Mai ales că, uite, ceva pe DIM. De exemplu, DIM care a picat se duce, nu cred că mai are unde să pice aici DIM. Din nou, probabil va încerca un bottom pe week-ul ăsta de aici pentru BIM, dar la un moment dat poți să vezi un bounce aici, din zona asta. Din zona asta poți să vezi bounce-uri destul de mari, dar asta nu schimbă trendul, adică trendul rect pentru Dimension și orice bounce ai vrea să-l vinzi aici pentru Dimension. Da. Nu se întâmplă doar pe cripto, după cum se poate observa, se întâmplă și pe acțiuni mult, numai că oamenii doar se uită doar la zona de cripto. Dar Walmart-ul stă bine partea asta de consumerism momentan aici, se poate vedea și Costco, stă cât de cât bine. Coca-Cola, Pepsi, în continuare se bea și vin și sărbătorile. Sărbătorile vin. Bun, sperăm să vină și cu niște pampuri pe criptomonede ca să avem ce mânca. Că altfel nu avem ce mânca și ne dăm și hate între noi aiurea, dacă nu avem ce mânca. Bun, dashboard. Ne întoarcem. Mai e ceva relevant aici? Da, vom mai vedea inflația, deci inflația, imediat intrăm să vedem, și dobânda de referință momentan la 4,25, FOMC săptămâna viitoare. Ne salvează Jerome cu un 25, cel mai probabil. Și zona de acțiune este în frică, momentan la 29, după cum se poate vedea aici. Bun, hai să mergem la calendar. La calendarul ăsta avem calendarul de raportări economice. Dacă ne uităm pe ziua de ieri, să vedem ce s-a întâmplat, ce nu s-a întâmplat pe regiunea respectivă. Putem să vedem aici raportările, trebuie să dăm un refresh pe el și se vor actualiza imediat raportările. Văd ce am de Netflix care a raportat bine. Ne uităm imediat să vedem ce se întâmplă pe Tesla astăzi. Tesla a așteptat undeva la 26,7. Cu un EPS la 0,53 estimat aici pentru Tesla și vom vedea acolo dacă ne uităm înapoi pe 21, vedem dacă s-a updatat sau nu s-a updatat pentru Netflix. Where is Netflix? Unde este Netflix? Imediat. 21 ar trebui să fie, bai zice stop dacă vedeți Netflix-ul, uite la aici, nu s-a updatat, ba da, ba nu. Trebuie să văd ce s-a întâmplat de nu s-a updatat pentru Netflix, deoarece trebuia să fie, să zicem, la altele văd că a mers destul de bine. Mai sunt câteva bug-uri, dacă mai observați ceva, mi le puteți lăsa în secțiunea de Discord. Bun, da, revenim la Tesla aici, va raporta după ce închide bursa americană, 26 de miliarde probabil să lovească, posibil să lovească și EPS-ul aici. Acum vom vedea cum stau pe cash flow, dacă au vândut Bitcoin sau nu, cel mai probabil nu au vândut aici, nu cred, dacă au vândut, probabil Bitcoin se face sub 100.000, dar nu cred că s-a întâmplat, iar 1,39 este capitalizarea aici, trilioane în momentul de față pentru Tesla. La nivel de calendar economic, dacă ne uităm pe această săptămână, putem să vedem la această săptămână ne interesează acest CPI care vine pe 24 ora 15:30 ora României. Așteptat este la 3,1 pe luna septembrie și corul este așteptat la 3,1. Nu cred că vom avea surprize atât de mari aici, cred că va fi cât de cât în așteptare. Mulți analiști zic că da, vom avea surprize aici și se va întâmpla lucruri nasoale, de asta corectează piața înainte. Mai e și chestia că vineri e posibil că odată cu aceste date financiare pe inflație să vină și cele de pe șomaj, care pare că cele de pe șomaj vor fi cât de cât negative în continuare și asta poate să ducă la mai multe tăieri de dobândă, dar dacă sunt prea negative atunci e nasol. De ce pot veni și datele alea? Păi se poate deschide Guvernul Statelor Unite. Am văzut că Hassett, care este economistul de la Casa Albă, care întotdeauna stă lângă Donald Trump, a zis că este o șansă destul de bună să se întâmple săptămâna asta. Vom vedea dacă asta este cazul. Și atunci vom avea multe date economice venite deodată și de asta și volatilitatea din piețe. Bun. BNB încotro, imediat analizăm. Deci vedem, ne auzim la ora 15 și un sfert vineri, pentru că ne vom uita la inflație în timp real. Să vedem ce se întâmplă. Chiar că guvernul e închis, datele astea sunt importante, deoarece săptămâna viitoare vom vedea ce se întâmplă pe FOMC. Pe FOMC vedem ce zice Jerome Powell la conferința de presă. Așteptat în prognoză este 4%, adică o tăiere de 25 de puncte de bază. Important e ce zice Jerome despre QT.
poate altcoinurile corectează și au făcut aceste corecții destul de mari, deoarece poate mulți știu că Jerome Powell va anunța această încetare chiar de la ședința asta. Vom vedea, sau va zice exact data. Mai avem 2 ședințe, deci dacă nu e asta, e decembrie. Deci e destul de clar că până în decembrie vei opri acest QT, ceea ce ar putea aduce un aflux foarte mare de lichiditate și pentru asset-urile de risc, inclusiv zona de altcoinuri. Poate dacă vă mai vine să credeți sau nu. Bun, hai să mergem individual pe cripto, să vedem ce se întâmplă aici. Ne uităm un pic. Arbitrum corecție 7%, e greu când urcă. La corecții suntem pregătiți. Aster a luat minus 15% astăzi, 0,96. Urmăriți zona de 0,88-0,86 pentru Aster. Dacă mai și tranzacționați, dar și stop loss și toate cele trebuie puse în practică, dar aia ar fi o zonă interesantă pentru Aster. Asterul merge cam așa, merge o zi rect minus 15%, merge a doua zi plus 10%. Deci e foarte posibil mâine din nou să-l vezi pe urcare pe Aster aici. Doar ce are volatilitate sus-jos, sus-jos. Pengu corectează 2 cenți, a mai fost 2 cenți, nu e niciun fel de problemă. Media mea cred că e la 0,007,8 în zona respectivă. În continuare n-am vândut nimic, deoarece îl las să văd unde se poate duce. Dacă se întoarce în zona respectivă, voi lua o decizie. Momentan nu e acolo. Feciu 0,23, probabil un 15 cenți, 12 cenți voi mai adăuga. Momentan nu mai adaug, numai dacă îl văd sub 20 de cenți. Etena am și e profitabilă Etena, 0,43 momentan. Nu mă ating de ea, cred că am o medie pe la 0,3, nu mă interesează aici, m-ar interesa sub 0,3 dacă pot să mai adaug la ea, deoarece Etena ar fi ceva care și-ar putea găsi loc într-un portofoliu de bază, sincer, doar acesta stă bine la multe capitole aici. Bun, ce mai vedem? Pampu vine spre o zonă interesantă, dacă vine sub 0,03 m-ar interesa la ceva poziționat pe portofoliu de risc sau la tranzacționare. TIA Vibe mai e 0,97, dar a mai fost aici în range-ul ăsta, vedem dacă își găsește ulterior un bottom. SEI e într-o regiune interesantă pentru cei care au risc de cât mai ridicat, între 10 și 18 cenți. Nu mă interesează pentru că am sui și nu o să mai acumulez încă un layer 1. Nu mă interesează. Solana 181, vedem dacă merge mai jos. BNB-ul printre cele mai solide astăzi, undeva la 1067. Meme Core să ține în continuare foarte bine. Nu știu de unde găsește capital, de să ține excelent acest Meme Core. E pe o lista mea extinsă, dar e mult prea sus ca să mă gândesc la ea. Teta o vedem și pe aia în continuare în corecție 0,54, 0,37 aș mai vrea. Ca ulterior să scap de poziție neperformantă. Deci aș vrea să scap Teta, aș vrea să scap Atom pe niște zone de urcare când ele se vor întâmpla. Nimic nu scade la infinit, tot bounce-uri vor mai fi, dar vom vedea când se va întâmpla. Vrei și la Atom la 3, numai sub 2 aș mai adăuga, momentan nu. Las acolo deoarece nu vreau să-mi dau lichiditate aici pe Atom și oricum lichiditate scăzută momentan, chiar dacă am mai vândut în lunile precedente. WorldCoin 0,86, Kaya, IOTA, CRV-ul, Mixul, vedem aici la 2,75 și cam atât. Render undeva la 2,43, mai am ceva din poziția de render, dar nu mai vreau să adaug, am vândut o parte bună din render. Cred că vreo 50%, deci nu mă interesează să mai adaug la asta, am vândut zonele superioare, nu știu, peste 10 sau spre 10, dacă mai țineți minte la asta. Bun, altceva aici relevant? Nu, o să mergem și individual, știu că aveți comentarii. Hyperliquid, imediat ne uităm și la Hype, da, Hyperliquid dacă vine ar fi acolo de adăugat, dar sub 25, sperăm să se ducă. Top 200, bun, acum ori facem ceva cash, ori ne-au ars ăștia pe de pișul lumii, zice cineva aici. Bun, pe chat. Vedem în perioada viitoare. Avem aici super undeva pe corecție, move pe corecție, Humanity Protocol. Interesant, ăsta l-am mai văzut pe plus, nu știu exact ce vrea să facă, că n-am avut să mă analizez. La Axelar spre 10 cenți mai pot adăuga în portofoliu de risc, momentan nu. Aici nu mă interesează la Axelar adăugare. Walrusul e pe listă, dacă se duce spre 10 cenți, e interesant acest Walrus. Ce mai avem aici? RSR-ul nu mă interesează, DCR nu, Zora nu mă interesează atât de mult și cam atât aici. BIM-ul, da, BIM-ul mă interesează, dacă se duce sub 003 m-ar interesa, momentan nu. Momentan nu am răbdare, aștept. Dacă îi batem aici, e. Nu e niciun fel de problemă, măcar să fie. Batem aici, la ZC la fel, sub 003, minus 10% sub 003, doar acolo. Doar acolo. Bun, cam atât pe cripto.
moarte. Hai să vedem, mai punem un pool aici pe acțiuni. Vedem că e 70-30, rămâne pe 2385 de voturi. Mai punem și anul viitor. Ce crezi că va ieși anul viitor la cripto? Va ieși tot 70-30 sau va ieși mai bine? Acum a ieșit în 2024. Îl închidem pe ăsta, că și-a făcut treaba frumos, și mai adăugăm unul aici pentru cei care mai dețin și acțiuni. Startup pool. Poate punem unul, sunteți pe investiții. Sunteți pe investiții pe plus overall. Hai să punem pe acțiuni. Sunteți pe profit sau pierdere pe a investițiile în acțiuni? Profit, pierdere. Eu sunt pe profit pe acțiuni, dar am intrat foarte devreme. Sunteți pe profit sau pierdere pe investiții în acțiuni? Mult mai mult decât pe cripto, la nivel de procentaj aici. Profit, pierdere. Iar cei care sunt în Patreon vă pot confirma asta. Bun. Dacă ne uităm aici, sunteți pe profit sau pierdere? Hai să vedem pe acțiuni. Aici ar trebui să fie invers, 70-30. Și uite că așa e. Dar asta e bună, o diversificare totuși. Azi vedem. Cei care sunt pe pierdere și pe acțiuni, în ce ați investit? Asta ar fi o întrebare. Cei care sunt pe pierdere și pe acțiuni, în ce au investit? Că majoritatea acțiunilor, mai ales de tech, au bubuit, adică de-a dreptul. Tot în zona de păcănele ați investit? E o întrebare, nu știu. Uite, e o întrebare pe cei de pe chat care sunt pe pierdere pe acțiuni. Ok, pe cripto e de înțeles. E mai dificil în ciclul ăsta. De pe acțiuni mi se pare că a fost easy, adică... Bun, din ce oraș ești? Sunt din București, momentan stau în Olanda de 6 ani de zile. Nu am investiție în acțiuni. Bun, cei care au investiții în acțiuni. MSDR spre $200. Ușor. Da, ne uităm imediat. Daniel, tu investești în companii românești? Nu, dar cu multe dintre ele sunt interesante, dar sunt mai interesante astea de tehnologie din SUA. Bun, hai să vedem. Beyond Meat, zice Vlad aici. Deci cei care sunt pe pierdere au investit în Beyond Meat. Ok. Maria a zis în ARR și UiPath. Da, nici UiPath, depinde unde l-ai luat. Dacă îl luai, nu știu, spre 12-15, tot puteai să fii decent. Sunt pe profit pe gold și puțin pe plus pe cripto, zice Constantin aici. Interesantă dinamică. Foarte interesantă dinamică. Mădălina BMN, da, PLTR-ul s-a dus, da. Mai vedem ETH peste 5K. Da, mai vedem. Întrebarea e când. Bun. Voi aveți profit? Zice Andrei S. Exact. Notcoin, poate ne uităm. Ce crezi de Seref? Crezi că are vreo șansă? Zice Andreea. L-am mai auzit, plus mi-a dat cineva un mail în portofoliu că nu-l mai găsește la mine pe site. Probabil a ieșit din top 1000. Nu m-am uitat să văd ce exact. Profit, am intrat în 83. Cum arată o zi obișnuită ta în Olanda? Foarte agitată, nici n-am timp. După cum vedeți aici, dacă e ceva pozitiv, care ar putea să fie pozitiv, e faptul că nu mai arăt ca un boschetar. Are mai puțin boschetar acum decât în videoul pe care l-am făcut ieri. După cum vedeți, în sfârșit am ajuns să mă tund. Dar aș vrea să aibă mai multe ore ziua. Asta pot să zic. Poate la un moment dat o să fac și un video de genul ăsta, dar nu sunt genul ăla de influencer. Sau nici măcar nu sunt un influencer normal. Ca să vă fac și o chestie, să vă fac, nu știu, să vă destăinui ceva. Canalul meu de YouTube nu crește. V-ați întrebat vreodată de ce nu crește? Eu știu de ce nu crește vreo 3 ani de zile. Și mulți zic, Daniel, îți omor canalul. Pentru ce? Pentru a face live-uri pe YouTube? Mai bine nu mai faci. Dar da, mi-am omorât canalul de YouTube. Știu de aproximativ chiar din 2022. Fac live-uri din 2020. Dar știam, eram convins că dacă fac live-uri pe YouTube, canalul meu nu o să crească. Dar nu m-a interesat asta și live-urile o să continue aici pe YouTube, deoarece, v-am zis, nu sunt un influencer real normal, să zicem, din punctul ăsta de vedere. Okay? Și nu știu dacă aș putea să fac content de genul ăla. Bun. Dacă ar fi să investesc în acțiuni, ar fi Nvidia, NIO și Amazon aici. Bun, am prețul pe Tesla 150 și eu tot 150 am. Nu știu dacă a intrat odată cu mine sau nu. Acțiunile pe energie solar s-au dus în cap de când a fost ales Trump aici. Lucrezi în Olanda? Nu. Asta fac de dimineața până seara. Piețe financiare. Bun.
Pe cripto sunt pe minus dacă scot ETH, pe acțiuni pe plus. Bun, păi de ce să scoți ETH ca să fii pe minus? Ține ETH și portofoliul și ești pe plus. Bun. Dacă o să te trezești de dimineață, o să aibă mai multe ore ziua. Mă trezesc dimineață. Uite, ca să zic la ce oră mă trezesc dimineața, mă trezesc între 7:30 și 8:30. Nu mă trezesc la 5 sau la 6 dimineața. Astea sunt povești. La 5-6 dimineața, fii prodat. Nu, neapărat, dar sunt mai mult o pasăre de noapte, adică îmi place să stau mai mult noaptea decât dimineața. În weekend probabil mă mai vezi, că mă mai trezesc o dată pe la 9, dacă e să o luăm așa. Dar de obicei între 7:30 și 8:30 sunt up, sunt destul de ready, plus când mă trezesc dimineața, primul lucru pe care îl fac e să stau, nu știu, 3-5 minute când mă trezesc, nu știu, să mă uit pe geam, pe pereți, habar n-am, dar nu pe telefon. Ulterior, desigur, o să pun mâna pe telefon și o să văd ce s-a întâmplat, o să am 15.000 de mesaje. Ar fi interesant să vedeți cum arată o dimineață la nivel de notificări. Poate ar fi interesant și o să fac odată un video, o să vedeți cum arată notificările de dimineață. Trec prin ele, văd ce s-a întâmplat, dacă e să răspund cuiva, să zicem, mai cu ceva mai urgent, dacă nu, pe urmă intru să văd ce se întâmplă pe social și primul lucru care îmi stă în minte este comunitatea, să văd ce se întâmplă la nivel de sentiment, deoarece este o chestie să ai o comunitate în spate, e și bine, câteodată e și dificil, nu rău, în niciun caz nu este rău, e și dificil la nivel de mental. Chiar dacă tu faci lucrurile bune, poate dacă oamenii nu sunt mulțumiți sau nemulțumiți sau nu au și o anumită profitabilitate, nu pot să mă simt prea bine în niciun caz. Chiar dacă știu că eu am încercat să fac lucrurile cât de cât corect. Și apoi celelalte lucruri, piețe financiare, grafice, tot de dimineață până seara, știri, tot în fiecare clipă aproape. Mai merg și pe la sală, mai rar ce e drept. Astăzi am pus vreo 23 de minute pe bandă înclinat la 0 la 7,5. Mai merg câteodată, dar nu stau mai mult de 30-40 de minute acolo. Și câteodată mai și mănânc, câteodată și prost. Bun. Se întunecă repede în Olanda. Ciprian, acum da, dar dacă vii vara, la 10 o să fie lumină, la 10-10 jumate o să fie lumină. Iarna e, să zicem, iarna e un pic mai întuneric, dar primăvara e mai bine. Bun, deci nu e așa de rău în Olanda cum crede toată lumea. Asta ca să fie destul de clar la nivel de, nu știu, că n-ai soare deloc. Există soare destul și în Olanda de multe ori, clar că e mai puțin decât în alte zone, adică e mai puțin. Dar pe acțiuni, ce crezi că putem acumula pe termen lung? Deci, și aici mi se pare șocant asta, în continuare mi se pare șocant dacă o să-ți profit sau pe pierdere pe investițiile în acțiuni. Eu credeam că e 70% aici, din 300 de voturi văd 58% versus 42%. Cum? Adică asta e, cum? Pentru consultanță vezi în website, ok, și vezi în secțiunea de Patreon. Poți să iei în website destul de ușor consultanță pentru 30 de minute și poți să o iei de acolo și poți fixa la mine în calendar când vrei să se întâmple instant. Bun, eu vreau o sumă la care ieși definitiv din cripto, gen 1-2 milioane sau nu știu, păi aș fi ieșit dacă era până acum. Aș fi ieșit până acum. Nu cred că o să ies din cripto de tot, niciodată. Mai joc ciclicitatea, dacă văd că, să zicem, o să avem un raliu mai susținut, ETH 6500, 7000, 8000, dacă văd că și Link-ul performează și altele, probabil atunci o să vând o parte, cum am vândut și în 2021, înainte să pice piața, 70%, similar. Dar cu ideea de a reacumula, mai ales monedele importante, care probabil vor fi în secțiunea de trilioane, multe dintre ele, chiar dacă poate nu pare momentul ăsta, deoarece lucrurile arată negativ, dar cele solide despre care am discutat, probabil vor fi în trilioane, nu una, mai multe, în probabilitate foarte bună, ok? Dacă nu mănânci durum în Olanda din Breda, degeaba ești în Olanda. În Breda n-am fost prea mult, dar m-am plimbat așa prin Olanda. E o țară mișto. O țară foarte mișto Olanda, foarte, foarte mișto. Așezată bine, la nivel de infrastructură e demență, dacă te gândești la București. Bucureștiul are aceeași locuitori, de fapt România are aceiași locuitori cu Olanda, aproximativ 16-18 milioane, Olanda tot pe acolo, până în zona respectivă ar fi.
la nivel de populație este similar. Acum, recensământele cum se fac în România, posibil România să aibă mai puțin. Dar cum vezi înghesuiala din România, nu vezi în Olanda. E șocant, nu e așa? Te duci în București și nu mai poți să respiri. Vii în orice oraș pe care îl vrei tu din Olanda, o să vezi că nu există ambuteiaj aici. S-a construit cu cap, dar există mai multe hub-uri. În România ai Cluj, București și cam atât. Aici ai hub-uri cam în toate zonele. Vorbim, nu știu, de Amsterdam, vorbim de Utrecht, vorbim de Haga, vorbim de toate orașele, până și Breda, până... Înțelegi? Are o parte în care lucrurile se desfășoară în mai multe zone. La noi nu avem asta și asta e o problemă. Plus construirea. Construirea care e foarte proastă, spre deosebire de Olanda, care e o construire foarte bună. Aș vrea să pot să dărâm tot Bucureștiul, să aduc niște arhitecți din Olanda. Apropo, am întâlnit niște arhitecți români din Olanda care au făcut multe chestii interesante aici în Olanda, deci avem și noi români care ar putea face asta, numai că nu mai poți acum. În București singura cale e pe aerian, adică fie să faci drone ca să poți să te deplasezi, fie suprapuse. Șosele suprapuse, atât, altceva n-ai, cum vezi în China, aduci chinezii. E singura chestie, faci o de-asta cu chinezii și bă, construiește-mi și mie, nu știu, îți dau, nu știu, hai, construiește-mi și mie, poate nu mai furăm atât de mult din fondurile alea și construim niște lucruri. Numai așa poți București, deoarece e foarte prost. Sau, dacă, Doamne ferește, vine ceva și să dărâmă o parte din București, de-abia atunci poți să le reconstruiești pe o bază mai bună, pentru că e reconstruit prost. Eu stau în Germania la 70 de km de Groningen. Timișoara, e și Timișoara, da, și Timișoara, dar mai slabă, adică. În Suedia, nu știu dacă am ajuns momentan, aș vrea să ajung prin Suedia. Da, e tare Olanda, e o diferență majoră în Olanda la nivel de liniște și de asta și stau aici în general. E nivel de liniște și într-un fel și de mentalitate, să zicem așa, dar și România crește mult și la nivel de mental. Ce vrei? Noi n-am avut educație financiară, nu s-a băgat bani în educație, nu s-a băgat bani în infrastructură. De unde? Noi suntem în urmă la toate nivelurile astea. De asta e mai greu să creștem și la nivel de investiții suntem în spate rău de tot. Analfabetism și tot ce vrei tu, dar se ridică ușor și România, dar cu pași mai mici. Era și mai rău dacă nu eram în UE, și mai rău. Next Earth, nu știu, n-am auzit, e ăla vechi din trecut în care puteai să cumperi NFT-uri pe el sau e altceva? Ia să văd dacă se mai întâmplă ceva aici relevant. Imediat ne uităm să vedem ce se întâmplă. Bun, nimic relevant. Cum sunt taxele în Olanda? Olanda m-a explicat despre Olanda, e o țară mișto, dar vezi, Olanda combină capitalismul cu socialismul și rămân la ideea asta și pare că merge extrem de bine aici. Dacă știi să-ți așezi lucrurile în Olanda, chiar și la nivel, să zicem, de a fi, să faci ceva diferit de job, poate să fie bine pentru tine. Dar dacă ai job, e cel mai bine în Olanda, pentru că statul o să aibă grijă de tine. Deci dacă aveți posibilitatea să vă luați un job în Olanda, țineți cont că ăștia muncesc mult și am luat și eu din cultura lor de muncă, muncesc foarte mult olandezii, adică nu-i vezi că se destrăbală, se duc și fac petreceri, nu știu, în cursul săptămânii sau ceva. De străbălare, asta vreau să zic. Nu-i vezi Amsterdamul, unde vin mulți turiști, dar în mare parte olandezi, mare parte dintre ei sunt oameni foarte muncitori și la locul lor și muncesc mult, inclusiv în weekend. Pe cei pe care îi cunosc pe aici în Olanda, majoritatea sunt muncitori. Clar că își și mai iau timp pentru asta în natură, timp liber câteodată și alte chestii. Mulți dintre ei ajung și la burnout din pricina asta și burnout-ul aici în Olanda e ceva real, ceea ce din nou e o diferență culturală. Dacă muncești la o companie olandeză, probabil o să auzi la un moment dat cineva a zis, bă, am ajuns la burnout, ceea ce în estul Europei nu există așa ceva. Să duci la manager tu să zici, băi, am ajuns la burnout, nu mai pot. Și asta e o chestie reală. Unii stau și 6 luni și 9 luni pe burnout și primesc, nu știu, salariul de 80%. S-au mai văzut cazuri pe aici prin Olanda. Dar e o societate așezată. E una dintre o societate capitalistă, socialistă, în care merge destul de bine, în care statul cam controlează tot ce se întâmplă aici în Olanda. E și așezată, ai și ceva libertate atâta timp când nu deranjezi pe ceilalți din jurul tău. Adică nu o să te ia nimeni dacă nu faci lucruri nasoale. Apropo de lucruri nasoale, am 5 amenzi la activ pe anul ăsta. Nu că le-am vrut, dar aici nu e ca în București.
Când parchezi, da? Când parchezi, ai o aplicație. Te duci, parchezi pe stradă și ai o aplicație. Dacă uiți, să zicem, vine o mașinuță la aproximativ 15 minute, 10, depinde, poți fi și la 2 minute dacă ai ghinion, și te pozează. Pozează că ai parcat și îți ia ăla numărul, și îți vine amenda direct acasă, nici nu știu ce te-a lovit și de unde te-a lovit, în mare parte. Viteza doar 100 de km pe autostradă, după ora 7 poți și 130 de km, dar traficul e super așezat. Dar și acolo, dacă depășești, de exemplu am depășit, aveam 109 km pe oră la un moment dat pe o autostradă din Olanda. 109 km, bam, amendă, care amenziile pot fi între 100 și 300 și ceva de euro, depinde câte lucruri faci. La nivel de amenzi, nu primești ca la noi puncte, nu există puncte aici, primești puncte sau ceva, nu-ți dau, poți să dai amenzi pe bandă rulante, ce puncte, tată, mai fă, nouă ne place, ne dai bani, știi? Și așa face bani guvernul olandez și face destul de mulți, dar e și ordine și disciplină. Deci dacă nu-ți place, să zicem, cât de cât ordinea și disciplina, sau dacă nu poți să plătești amenziile în momentul în care nu faci ordine și disciplină, poate nu ar fi pentru tine, să zicem, societatea olandeză. Dar are chestii de liniște, dacă vrei, cu familia, pentru familie este excelent Olanda, de liniște, cât de cât de natură, poți să te plimbi prin Olanda, că e, nu știu, la câțiva metri sub nivelul mării și au scos ăștia toți și-au scos pământul de sub nivelul mării olandezii și tot așa. Deci nu e neapărat pentru oricine, ca și altcoin-urile, știi? Nu e neapărat pentru oricine sau cripto. Depinde foarte mult. Bun. Mai departe, ce mașină conduci? La 10.000 de like-uri vă zic. Nu le-am pe astea cu mașini, n-am o mașină super fancy. Posibil să-mi comand una, poate mi-am și comandat, habar n-am, dar vedem în viitor. Dar nu le-am pe astea cu mașinile fancy, la mine nu e, adică niciodată nu au fost mașinile. La mine mai mult experiențele, în general, călătoresc foarte mult. La nivel de călătorii, alea da, să zicem le mai fac. Să zicem, ăsta e mai un viciu, poate, dacă e să o luăm așa la nivel de cheltuială. Dar să știi că m-a învățat multe, să zicem, sistemul olandez, dar așa eram și eu ca persoană. Adică nu-mi place neapărat luxul masiv. Am și un ceas, probabil l-ați mai văzut, e cât de cât decent. Mai am și alte ceasuri cât de cât decente, dar nici acolo n-am, să zicem, un viciu atât de mare la nivel de posesiu, nu știu, o mașină pentru mine te duci din punctul A în punctul B. Ok? Că poate să fie o mașină decentă, băi, o mașină decentă, ok? Poate să fie o mașină decentă. Nu trebuie să fie, nu știu, Lambo, pe ăla, nu știu, nu aia că vrei să te dai în stambă. Să-ți iei un Lambo, să faci vizualizări pe internet, poți să-ți dai atunci. Dar până la urmă vă zic, poate și din experiență, poate nu din experiență, faptul că dacă ți iei o mașină mișto, în 3 luni te vei sătura de ea. Că o să-ți dai seama că până la urmă tot în punctul A în punctul B te duci. Acum că mai pot fi și unii care sunt super entuziasmați de mașini, da, dar în 3 luni te vei plictisi de aia și o să vrei altceva, ok? Bun. Aș putea să-mi iau aproape orice mașină vreau, aproape, că nu știu, nu mi-aș lua ceva, nu știu, 1 milion sau 2 sau 3 sau 5 sau 9 milioane. N-am ajuns la nivelul ăla să am, nu știu, sute de milioane sau miliarde. Bun. Auzi ce spune despre Olanda în UK, de ce nu e așa? Depinde unde stai în UK. UK-ul este mult mai murdar. Apropo de murdărie, Olanda nu este murdară. În mare parte a ei, 70% din Olanda, mai e și cartiere murdare. Dacă te duci în Amsterdam în unele zone, dacă te duci în Utrecht în unele zone, dacă te duci în Haga în unele zone, pot să fie zone mai periculoase și zone mai cu oameni din, nu știu, estul Europei sau din alte zone, din Middle East sau din alte zone care pot fi un pic mai diferite. Dar în mare parte, dacă stai în zone decente, neutre, ok, e foarte curat pe stradă de fiecare dată și statul ajută mult, dar și taxarea e mare, că vorbeam de taxare. Taxarea, dacă nu o înțelegi, poate să te lovească. Acum, dacă muncești 9-5, n-are cum să te lovească, pentru că îți plătește compania. Dacă ești antreprenor, poate să te lovească din multe zone taxarea la ei aici. Dacă nu o înțelegi și nu știi ce să faci. Aici, nu e ca în România. De exemplu, în România, dacă ești creator de conținut, nu-ți dă nimeni nicio amendă dacă nu-ți faci companie. E fact. Foarte puțini creatori de conținut din România au companii și nu se întâmplă absolut nimic. În Olanda se dau amenzi foarte mari. Dacă vine, prima dată îți dă înștiințare. Îți zice, ai făcut anumite sume de bani. Dacă nu-ți faci companie sau Eimanzach, cum zic ei aici, adică PFA, în decurs de 2 luni de zile,
următoarele amenzi se vor aplica în mare parte și te împing să-ți faci, fie Eimansac, fie companie, fie toate astea, ca să poți să intri în sistemul ăsta, să înveți mai mult despre tax, să înveți mai mult despre companii, să înveți mai mult despre tot sistemul, să zicem, al lor pe care l-au aici, pe care dacă nu îl înțelegi e dificil la început și o să te lovească din multe zone, nici nu o să știi de unde te lovesc. Nu știu, taxele sau lucrurile negative. Asta dacă ești antreprenor. Dacă ești la 9-5 e cel mai bine. E cel mai bine în Olanda. Dacă prinzi un job în Olanda, go for it pentru că e mișto. Mai e vremea, mulți poate nu înțeleg. Vremea, nu zic că plouă în fiecare zi, nu plouă în fiecare zi, probabil o să observi, ești pe stradă în Olanda, prima dată observi ploaie, pe urmă soare, pe urmă iar plouă un pic, pe urmă iar soare și tot așa. Asta e de obicei. Pe durata primăverii și verii ai mult soare, mai mult decât crede lumea, de multe ori chiar mai mult decât în România anul ăsta a fost în Olanda soare pe durata verii, iar în toamnă ai și România cam similar, adică nu e să zicem o diferență că România poate ai mai mult soare în toamnă și în iarnă, da, e clar aici. Deci dacă nu poți să stai fără soare așa și nu poți să găsești fericirea în altă parte decât în soare, atunci poate ar fi o problemă, să zicem, din perspectiva asta. Da, nu mi se pare atât de mult ca ai și alte chestii pe care poți să le faci. Sunt diferiți cât de cât olandezii. Mergi pe ploaie și pe vânt și pe asta, mergi pe biciclete. Copiii sunt învățați de mici să facă asta, da, ei și vedeți la fotbal și în alte zone că sunt foarte puternici, mănâncă foarte mult pește, alt stil de viață și alt nivel de trai. Au și metenele lor, nu sunt chiar toți perfecți olandezii, în niciun caz. Poate că sunt mai reci, dar nu sunt atât de reci ca cei din Norvegia, Suedia, în niciun caz. Sunt între, a zice, partea bună e că mulți vorbesc engleză, eu știu ceva olandeză, dar nu atât de mult, știu mai puțin decât aș vrea să știu la nivel de olandeză, dar asta pentru că mulți de aici vorbesc engleză. Chiar și cei de 80 de ani vorbesc engleză aici. Okay. Prefer benzină, diesel sau electric? Prefer acum prefer benzină sau diesel, adică una dintre astea două. Nu cred că suntem încă acolo. Electricul vine, dar nu știu, momentan nu mă coafează atât de tare. Daniel, te scot la o cafea duminică de la Bulldog în Amsterdam. Real Don Olin. Nu iau droguri. Dacă nu știți ce este de Bulldog, veniți în Amsterdam, dar aveți mare grijă în Amsterdam, deoarece se pot întâmpla lucruri. Întrebați-l pe CryptoAce dacă nu mă credeți pe mine. Deci nu iau droguri, ok? Deci nu iau. Mulți poate ziceți, băi, ia Daniel Nițare, am totul aici, nu-i nevoie, n-am nevoie de droguri, nu iau. Nici măcar băutură nu prea mai beau. Adică mai mult de 2 pahare vin îmi place. Beau șampanie după cum ați văzut, dar altceva nu mai beau. Facem și analizele, veți, m-ați băgat aici în Viața de Olanda, nu mai mă opresc. Ce părere ai despre evoluția personală de la începutul contului de YouTube până în prezent? Mare. Foarte, foarte mare și poți să o vezi. Faptul că am plecat și din România a ajutat într-o mare măsură la chestia asta, la această dezvoltare pe care o vezi aici, dar și multă muncă. Pentru că mulți nu știu ce înseamnă să fii creator de conținut sau să tranzacționezi în piețele financiare sau să ai o comunitate în spate, după cum ați observat la începutul live-ului, sau multe alte lucruri ce țin de sfera asta. Poate la un moment dat o să facem anumite videouri în care să vă explic mai mult ce se întâmplă în spate, dar e dificil, asta vă pot spune. Este dificil, dar e și frumos. Depinde dacă îți place sau nu. Asta e întrebarea. Depinde dacă îți place sau nu. După cum ziceam, sunt joburi mai grele decât a fi fie în piețele financiare implicat, fie tranzacționând, fie creator de conținut, fie joburi mult mai grele decât atât, dar să fii creator de conținut și să tranzacționezi și tu să ai portofoliul tău și să faci toate chestiile astea în sfera financiară e mai greu decât a fi un creator de conținut în sfera clasică. E mult mai greu și implică mult mai multe lucruri în spate pe care trebuie să le faci ca să poți să ajungi în top. Și nu e doar suficient să ajungi în top, trebuie să te și menții acolo, ceea ce e greu. Și la nivel de investiții, și la nivel de tranzacționare, dar și la nivel de conținut și la orice vrei să faci. E greu de obicei. E greu, dar și frumos. Bun. Cu ce vă ajută să știți toate astea?
Mike, întrebare bună. Cu ce vă ajută? Poate vă ajută din experiența pe care o zic aici. Poate mulți or să vrea să se mute în Olanda sau să iasă din România sau să facă anumite chestii, poate de asta și v-aș încuraja la asta. Și ăsta poate ar fi un sfat financiar. Dacă aveți oportunități să plecați, să experimentați mai multe regiuni sau mai multe țări sau mai multe culturi, go for it, mai ales să zicem dacă poate n-aveți o familie sau alte chestii, copii mulți sau alte, atunci e mai dificil să mai poți să faci asta. Nu e imposibil, poți să te muți cu toată familia într-o zonă, dar o să vezi diferențele. Mulți care stau doar în România nu văd diferențele. În a pleca în vacanță și a sta într-o regiune 6 luni, un an, e o diferență majoră și observi multe lucruri dacă stai într-o perioadă mai mult timp și te întorci în România. Asta nu înseamnă că nu ești patriot. Eu sunt foarte patriot ca persoană și îmi place România, susțin românii oriunde aș fi, susțin și educația foarte mult, dar susțin și România oriunde ar fi, nu mi-e jenă să zic că sunt din România, ok? Chiar dacă poate unii au alte idei despre mine, îmi place, vorbesc despre cultura românească și cum este ea și cu bune și cu rele ca de fiecare dată. Iubesc România și asta nu o să se schimbe niciodată. Asta nu înseamnă că trebuie să stau doar în România, vin în România foarte des, am investiții în România, am companii în România, plătesc și taxe în România pe unele zone, deci fac parte într-un fel și din zona aia. Clar că stau mai mult aici, în sfera de Olanda, dar asta nu înseamnă că nu activez și acolo. Vin des, aproape lunar în România, plus că familia mea în continuare este acolo. Bun. Mai departe, nu ai de gând să-ți faci o familie? Ba da, mă gândesc și la asta, e posibil să se întâmple la un moment dat. Nu vă gândiți că o să-mi pun, de exemplu, dacă o să am copii la un moment dat și aș vrea să se întâmple asta, nu vă gândiți că o să-mi pun copiii pe live. Asta probabil nu se va întâmpla, probabil o să-i mai auziți în background aici, doar ce trebuie să învețe de mici. Se poate întâmpla asta, să-i auziți în background la un moment dat. Nu e cazul acum, asta ca să fie clar, în momentul ăsta. Dar se poate întâmpla la un moment dat, dar nu o să-i vedeți pe cameră pentru că cred că este foarte ok ca ei să decidă când vor sau dacă vor să fie prezenți în spațiul de social media sau online, având în vedere faptul că mai sunt și oameni un pic mai care nu-l iubesc pe Daniel Niță, unii nu-l mai și urăsc, poate mai mult, poate mai puțin, habar n-am. Nu e doar să zicem cu iubire. Dar nu o să fac publică chestia asta niciodată din punctul ăsta de vedere, doar ce orice om are nevoie și la nivel de privacy cât de cât. Dar aș vrea, da. E și asta o parte din povestea vieții. Bun, e ok să acumulez noi acum, că eu zic că da. Dacă eu zic că e ok să acumulezi acum sau nu cred că e relevant pentru tine. Depinde ce acumulezi, depinde cât capital ai, depinde cât risc ai. Astea contează și astea sunt întrebările tale. Pot fi investiții, după cum vezi, sunt sute de mii de investiții pe care poți să le faci. Tu ești un om inimos, bravo, românii se cam ard între ei în afară, desigur și în țară. Nu-s doar românii, nu trebuie să generalizăm, clar că noi avem anumite chestii care țin de cultura noastră și cum alții au chestii care țin de cultura lor. Adică nu e să zici că bă, cât de răi sunt românii. Depinde de cine dai, unii sunt mai răi, unii sunt mai puțin răi, unii sunt mai buni. Depinde de cine dai în general. Nu poți să generalizezi că românii, dacă mamă ce răi sunt. Nu. De vreme când am încercat să dau de români, am încercat să ajut pe fiecare. Cum am putut. Și asta ar trebui să faceți și voi, să ajutați pe cât puteți. Da? Bun. Eventual nu-ți place. Au mai găsit holandezii coifutaci. Nu. Nu l-au găsit. Ați văzut că acum și la Louvre s-au furat. Deci în secțiunea în care pe criptomonede să dau scamuri, pe acțiuni să dau scamuri, până și Trump dă niște scamuri, ok? Suntem în 2025 să fac furturi. Se fac furturi cum se făceau în 1950 din Louvre și coifudagi care s-a furat de aici în Olanda. Păi cum să nu-l găsească pe ăla olandezii? Mi se pare incredibil. V-am zis, v-am povestit povestea cu ceasul. Mi-a luat ceas din Elveția, am intrat cu el în Olanda, nu mi-am dat seama că trebuie să plătesc VAT-ul, m-a oprit imediat și știau, doar pe mine. Adică, înțelegi? Adică dacă știau că mi-am luat ceas eu, cum n-au văzut coifudacii? Cu un ceas e mai mic, coifudacii că atât? Adică unde? Dar știu de ce nu-i prind pe ăștia de obicei, pentru că nu le vând mulți dintre ei. Mulți dintre ei, ăștia care fac, e cum vedeți în filme, nu știu dacă ați văzut White Collar, de exemplu, serialul.
mulți dintre ei fac asta de plăcere. Unii mai și încearcă să le vândă. Dar unii doar le pun și le pun, intri la el în casă, nici nu-ți dai seama că e coiful dacic. Adică e posibil să intri într-o casă de olandez la un moment dat, intri într-o casă, bă, și văd coiful dacic. E o posibilitate să se întâmple asta. Deoarece ăștia fac mai mult de a ține ei chestiile respective decât să le vândă. Doar ce moment când vrei să le vinzi, chiar și pe black market, se pot flăgui și atunci e mai greu. Bun, de asta nu l-au prins, pentru că probabil nu l-au vândut până acum. Care sunt motivațiile pentru a face conținut și live-uri pe YouTube? Aceleași care au fost și la început. De educație, de a împărtăși acest drum cu cineva, deoarece câteodată te simți singur. Fie și la lucruri bune, fie și la lucruri negative, fie și la încurajări, fie și la înjurături. Bă, măcar e bine că e cineva care vine să te înjure, decât să nu fie nimeni. Atunci e singur și singurătatea de multe ori, să zicem așa, nu e grozavă din punctul ăsta de vedere. Dar în mare parte este educația. Îmi place să dau înapoi, cât pot. Și după cum vedeți, suntem live de 2 ore și 11 minute. Iar dacă vroiam să cresc și să fac doar conținut aici, deci nu fac doar conținut aici, ca să se înțeleagă. Dacă vreau să fac conținut și să ating 100.000, 200.000, 500.000 de subscriberi, o făceam până acum. Deoarece dacă îmi puneam în cap, se întâmpla. Nu mai făceam live-uri, absolut deloc, făceam videouri de 15-12 minute, le pompam din diferite zone, cum se pompează pe internet acum și se întâmpla. Nu asta e, să zicem, traiectoria pe care vreau să am, dar în mare parte e să dau înapoi. Și să dau înapoi. Suntem într-o experiență aici a spațiului financiar, a vieții în general. Viața se întâmplă și apoi nu mai e. Ca de fiecare dată contează ce se întâmplă pe acest pătrățel în care suntem în momentul ăsta. Lucrurile niciodată nu sunt atât de rele pe cât crezi sau atât de bune pe cât crezi. Nu se întâmplă doar ție, se întâmplă și altora, și lucruri bune și lucruri rele. Diferența în final e cum treci peste ele și asta este adevărul. Și mie mi se întâmplă lucruri rele și ție ți se întâmplă lucruri rele. Chiar dacă ești pe minus, chiar dacă ești pe plus, tot ți se poate întâmpla lucruri rele și lucruri bune. Bun. Ăia fură de plăcere, românul fură de foame. Deci o fac de plăcere aici, ce se întâmplă, că nu făceam de plăcere, nu făceam live-uri niciodată. Ok, asta ca să se înțeleagă. Uitați-vă ce înseamnă să faceți conținut pe YouTube și dacă live-urile vă ajută într-un vreun fel la treaba asta. N-am vrut să o zic niciodată, că n-are rost, dar chiar nu ajută, absolut deloc. Nu poți să crești pe YouTube în niciun fel dacă faci live-uri. Bun. Sunt curios dacă iar și e și mai important că am crescut până aici, având în vedere că tot ce se întâmplă pe canalul ăsta în mare majoritate sunt live-uri. Bun, sunt curios dacă cei care dau vina pe tine, alții că sunt pe minus, au citit măcar o carte despre investiții. Nu știu, probabil nu, dar îi înțeleg, am mai zis, trebuie să dea vina pe cineva la un moment dat. Sunt absolut convins că dau vina și pe ei, dar trebuie să aibă și o răsuflare, nu? Și aia, îl găsesc pe Daniel Niță, îl înjură, e ok, o să-l pupe poate în alte situații, e în regulă, nu e nicio de problemă. Bun, crezi că poate fi o influență negativă pe viitor dacă instituțiile acaparează piața cripto din ce în ce mai mult? Care e părerea ta? Deja se întâmplă pe Bitcoin. Deja se întâmplă pe Bitcoin. Bitcoin o să ajungă ca aurul la nivel de manipulare de preț. Vă zic asta. Vă zic asta, ok? De acum, ca să nu avem surpriză în final. Va ajunge așa. De ce? Ați văzut știrea că foarte multe balene care acum tranzacționează pe spot și au avut pe spot Bitcoin-ul, miliarde, și vorbim de miliarde în Bitcoin, retrag Bitcoin-ul respectiv spre ETF-uri, BlackRock și toate celelalte. De ce? Păi taxarea. Le-au băgat ăștia că dacă bagi la BlackRock nu mai ai taxarea, cum aveai să zicem dacă vrei să vinzi pe spot la un moment dat. Îi bagă taxe mai puține. Și uite așa te atrage în ETF-uri, în zona de ETF-uri. Și de asta ați văzut fluxul de ETF-uri între cele mai mari din istorie, că ajungem și la zona asta. Nu știu dacă putem închide la 9. După cât am vorbit până acum, probabil nu. Nu știu dacă o să pot vreodată să mă opresc și să avem doar analiza asta pe care ar trebui să o facem la obiect, dar cred că și lucrurile astea sunt importante. Dar ați văzut că multe balene mută acum în ETF-uri, nu? Și asta duce la mai mult control în zona instituțională pentru Bitcoin și îl pot controla mai ușor. Similar cum s-a întâmplat și cu aurul. Odată ce s-a lovit, odată ce s-a înființat ETF-ul în 2003, dacă țin eu bine minte, pentru aur, la fel a avut o urcare și apoi a stagnat 10 ani. 10 ani de zile în care aurul n-a făcut absolut nimic pe materie de all-time high.
foarte probabil să se întâmple la fel și aici, deoarece ăștia sunt și mai greedy, instituționalii, ei gândesc total diferit. Dacă ar fi după ei, ar face all-time high pentru ETH și ETH la 10.000 sau 6.000 ar face în 2030 dacă ar putea. Pentru că până în 2030 o să scape de retail până în zona respectivă și o să poată să acumuleze lejer anul 4 ani de zile supply-ul ETH cât vor și pe urmă cum au făcut pe aur și pe urmă o să vi-l vândă. Nu e niciun fel de problemă, că mai vin alții să cumpere după. Cum se întâmplă cu aur acum? Că ăsta s-a întâmplat acum cu aurul, a fost un exit liquidity din punctul meu de vedere. Toți ăștia au acumulat pe durata 10 ani de zile și acum vor să scape de supply, nu? Și cum fac să scape de supply? Într-o continuă expansiune a tehnologiei, într-o continuă expansiune a faptului că poți să faci aur la un moment dat în laborator. Chinezii sunt destul de aproape, n-au reușit încă de aur să facă la un moment dat în următorii ani. Văzând că vin toate astea din spate și tu având foarte mult aur, ce zici? Bă, cum scăpăm de el? Exact, nu, asta ar fi și ideea ta. Cum scăpăm de el? Dar cum scăpăm de el la niște prețuri mai mari? Că dacă scăpăm de el și îl vindem acum, să duce prea jos. Trebuie să facem un pump, trebuie să dăm un exit liquidity și apoi scăpăm de el de aur, ok? Ca asta se va întâmpla. Aurul nu o să mai fie, o să fie o piatră la un moment dat. Clar că e important, o să fie important în continuare, că și în telefonul ăsta pe care l-am e aur, e sfoiți de aur aici. Dar nu înseamnă că în următorii 10 ani o să poți să-l faci în laborator. Și toată știința duce că da, în următorii 10 ani vei face aur în laborator. Și atunci imaginează supply-ul care va fi la aur, că poți să-l faci în laborator. Și de-aia ăștia văd în viitor și zic, bă, cum scăpăm de el? Și ăsta mi se pare un exit pump aici. După ce ăștia au acumulat atât și au suprimat prețul, că vorbim de suprimare de preț. Cum au făcut suprimarea de preț? JP Morgan, Bank of America, toți băieții, ETF-uri și toate astea, spoofing, tot, l-au ținut 10 ani. Crezi că pe Bitcoin nu poate să țină după ce mută ăștia tot supply-ul în ETF-uri? Absolut. Absolut. Dar la un moment dat îi vor da drumul la nivel de preț. Apropo de ETF-uri, ca să zicem așa, să mai avem niște hopium între ghilimele, că nu știu, numim hopium, nu numim hopium, hai să vedem dacă îl numim hopium. Eu nu cred că este hopium și eu cred că este ceva foarte real ce se întâmplă aici între Bitcoin și ETH. Între Bitcoin și ETH, deoarece Bitcoin a crescut toate cele, ETH-ul e mult mai sexy pentru instituțional și am mai zis-o și mențin. Mergem pe cripto aici. Vă invit să dați follow la această pagină, aici cripto aici, deoarece vedeți multe lucruri interesante precum asta. Moment istoric pentru Ethereum ETFs. Pentru prima dată în istorie, Ethereum a depășit Bitcoin la intrări în fondurile tranzacționate la bursa ETF-uri. Și acum vă gândiți de ce Ethereum nu face absolut nimic. Păi țineți minte ce s-a întâmplat cu Bitcoin în 2024 când a avut cele mai mari intrări în ETF-uri din istorie? Ai avut fake all-time high în 2024 la 69-70 de mii cât a fost atunci pentru Bitcoin și apoi ce a făcut? 6 luni, 7 luni? Nimic. Iar flow-urile instituționale erau istorice. Nu mișca nimic. În trimestrul 3 în 2025, aici fluxurile nete către ETF-urile pe ETH și-au atins un record absolut. 9,58 de miliarde. Și acum te gândești de ce prețul nu urcă, nu? Bă, 9,85 de miliarde, comparativ cu 8,77 miliarde pentru Bitcoin și 330 de milioane pentru Solana. Cele mai mari flow-uri din istorie, dacă te gândești aici, 9 cu 8, faceți voi socoteală. Ca să nu luăm ca Nicușor Dan. Ați văzut poza aia cu Nicușor Dan? Nu? Când a zis 9 cu 8 știu foarte bine cât face. Face 13, nu? Face 17. Dar știți poza cu Nicușor Dan? A fost invitat facem un paralel. A fost invitat la Antena 1 sau ceva și i-au pus ăștia sondajul că, domnule, cine sunt cei mai buni președinți ai României din istorie? Știți care e cel mai bun președinte al României din istorie și ce cred românii că e cel mai bun președinte al României din istorie? I-a văzut că lăsați pe chat. Mică paranteză, 1 minut, 2 ce am trecut mai departe. Dar mi-am amintit de asta cu matematica. Ei bine, Nicușor Dan zicea că, nu mai țin minte, făcuse, cred că la un moment dat era undeva 15% cu 35% și a adunat ieri și a dat altfel. A dat mult mai puțin decât era adunarea în mare parte, cred că a dat 20%. Cred că a dat ceva de 20%, dacă țin minte bine exact. Așa și aici. Acum n-am nimic cu Nicușor, v-am zis, o să fie greu pentru el. Iar când ești pus sub presiune, poți să fii matematic olimpic, dar presiunea își spune cuvântul de fiecare dată. Ok, hai să vedem. Încerc cineva Băsescu, Iohannis, Băsescu, Traian Băsescu, Iliescu, Ceaușescu, Băsescu, Ion Iliescu, Băsescu, Ceaușescu. N-ați văzut? Mulți dintre voi crezi că este Băsescu.
Nu, este Ceaușescu, exact. Este Ceaușescu pe primul loc, detașat de Traian Băsescu, cred că are încredere, nu știu, Ceaușescu are încredere, cred că 35%. Da, deci imaginează, să spune tot despre România, că cel mai bun președinte pe care cred românii care l-au avut este Ceaușescu. Și apoi pe locul 2 este domnul Petrov, exact, pe locul 2 este domnul Petrov, dar da, cred că niciunul era prima dată. Da, ai dreptate. Prima dată era niciunul și apoi era Ceaușescu. Deci prima dată era niciunul. Așa e. Pe primul loc era niciunul nu e bun și apoi era Ceaușescu pe 2 și Băsescu pe 3. Bun. A fost 65 plus 15 plus 30. Bun, da, niciunul. Acum ați văzut, ați mai revenit la idei mai normale, iar ați trecut de la hate-ul pe politică a lui Daniel Niță la hate-ul pe piețe a lui Daniel Niță. Cumva tot găsiți cum să-i dați hate lui Daniel Niță, dar ați văzut acum că până la urmă ideea de a dezbina societatea și a cuceri a fost un point al lui Daniel Niță, ok? Bun. Mai departe, ne întoarcem aici la ETF-urile noastre toate zilele, că încep meciurile din Champions League și pleacă 300 de persoane, sigur, imediat aici. Liverpool ați văzut. Dacă n-ați văzut interviul lui Klopp, uitați-vă, chiar dacă nu vă place fotbalul. Un interviu de pus în ramă. Ok? Al lui Klopp. Bun, total trimestrul al fluxului ETF cripto a fost de 18,69 de miliarde aici, da? Putem să vedem cel mai mare din 2025 privind datelor Blackworks Research. Ce este important, acesta este prima dată când Ethereum devine lider de piață în investițiile instituționale prin ETF-uri. Momentul aliniază cu intrările masive în fondurile spot și cu interesul tot mai mare pentru ecosistemul DeFi și staking-ul ETH. Investitorii mari par să vadă Ethereum nu doar ca un al doilea activ digital, ci ca o infrastructură fundamentală pentru viitoarea economie blockchain. Plus, să adăugăm aici, îl văd ca și cu un store of value în momentul de față, care probabil o să concureze cu Bitcoin în viitor. ETH devine acum un barometru real al încrederii instituționale în viitorul Web3, se poate vedea. Deci, în continuare, cât toată lumea zice ETH nu mai crește, instituționalii zic, dă-ne încă 5 ani dacă se poate și ține-l sub 5.000, că vom fi acolo să-l cumpărăm, nu e niciun fel de problemă. De ce? Au miliarde, pot avea răbdare, pot avea timp, spre deosebire de noi, de retail, care nu avem nici răbdare, nu avem nici timp, nici finanțări infinite. Okay? Bun. Dacă ne întoarcem aici, da, e jocul greu. Da, e jocul investițional, este dificil. Dacă era nedificil, câștiga toată lumea. Și atunci nu mai mergea. Schimbare istorică în piața cripto. Ethereum a depășit oficial Bitcoin în Digital Asset Treasury aici DATS pe ultimele 6 luni, ca să se înțeleagă mai bine, și la nivel de supply, adică instituționalii în momentul de față dețin mai mult supply de ETH decât de Bitcoin, din supply-ul ETH decât de supply-ul Bitcoin. Ia-o pe asta. Ia-ți-o pe asta, tată. Ce crezi că va pompa la un moment dat la infinit? Nu? Ce credeți că va pompa la un moment dat la infinit? Dacă ăștia dețin supply-ul, păi îl dețin degeaba. Clienții BlackRock, că toată lumea dă vina când e ceva manipulare, că vinde BlackRock. Nu vinde BlackRock. Vin clienții BlackRock. Cum nu vinde nici Binance, vând clienții Binance. E o diferență. Clienții Binance poate să fie, nu știu, niște fonduri de investiții manipulatoare sau se poate orice. Se poate orice. Bun. Potrivit cele mai recente date, Ethereum ETH a preluat conducerea la Bitcoin în portofoliul instituționale, marcând schimbarea de echilibru fără precedent în structura trezoreriei digitale globale în ultimele 6 luni. Momentul a fost amplificat de Tom Lee, cunoscut pentru strategiile sale agresive de deep buying. Apropo, Tom Lee a zis că Bitcoin se duce la 1 milion, plus că el a zis că se duce la 100.000, dacă țineți minte, și Ethereum a zis că se va tranzacționa, nu știu, 10-20.000, habar n-am. Deci cred și eu că se va tranzacționa la 20.000 plus. Dar nu imediat, care a alimentat această răsturnare simbolică a raportului ETH-BTC în deținile instituționale. Și te uiți la asta și zici, bă, prețul mort, nimic. Păi Tom Lee, de exemplu, cumpără OTC, dacă nu știați. De ce nu se mișcă prețul, domnule? Ăsta cumpără OTC, ăia cumpără ETF-uri. Nu știi când se face transferul neapărat să cumpere dacă cumpără OTC clienții de la BlackRock sau cumpără direct de pe Coinbase. Nu știi și de cele mai multe ori se întâmplă pe OTC și de cele mai multe ori prețul nu o ia în sus imediat, nu? Cum ați văzut și la Bitcoin. Dar e o chestie. Cu cât acumulează mai mult ETF-urile, cu cât acumulează mai mult Tom Lee, nu mai există atât de mult supply
pe piață. Și atunci când lucrurile își vor mai reveni și va veni demand din nou, nu mai ai nevoie de sute de milioane ca să poți să pompezi prețul. Okay? Asta e partea pozitivă din toată treaba asta la nivel de ETF-uri. Dar la nivel de ETF-uri nu se întâmplă imediat. ETH devine acum principalul activ în rezervă în digitală în tot mai multe fonduri și trezorii corporative și asta va continua, stați fără grijă. Reechilibrarea sugerează o maturizare a ecosistemului Ethereum în care atrage fluxul de capital stabil și pe termen lung. Este un semnal puternic că narativul Ultrasound Money câștigă teren în fața Bitcoin ca store value. Da, exact, și v-am zis asta dinainte să se întâmple. După ani de dominanță BTC, această inversare marchează începutul unei noi ere, una în care Ethereum devine activul de referință al infrastructurii digitale globale. Corect, așa este și putem să vedem aici această inversare. Și te gândești, bă, nu face nimic prețul. Da, nu face nimic prețul acum, pentru că nu vor să facă nimic prețul acum. Vor să te nenorocească la nivel mental. Dacă ar fi după ei, l-ar întoarce la 2500 și ar sta 2500-5000 încă 3 ani, ar face toate chestiile astea numai ca să-ți piardă încrederea și, pe de altă parte, să-ți acumuleze supply-ul ca pe alte lucruri. Apropo de ETH, de ce nu crește? Hai să facem analiza ca să putem ieși de pe live. Iar 2 ore 26 de minute, am zis că facem mai devreme. Mor și aici de foame, dar nu e niciun fel de problemă. Vreau să văd ce face Liverpool, că asta mă interesează. Îți dai seama? Apropo că Liverpool e într-o fază proastă. Bun. 3809 pe ETH. De ce nu crește ETH? De ce nu crește această păcănea numită ETH? De ce? De ce și arată așa? Arată așa în loc să arate invers, adică să ducă la stele, la lună, la cer, la toate ce. Simplist aici vorbind în materie de ETH, hai să mergem pe Coinbase. Pe Coinbase. De ce nu se întâmplă asta? E ce v-am zis și mai devreme, ok? Dar avem și secțiunea de oscilatori, care se poate observa aici. Ai resetat nivelul de 73, n-ai mers până în zona asta de 48, mai ai la nivelul ăsta. Ai aici stocasticul care în sfârșit ți-l resetezi, se poate observa din zonele astea de aici, o resetare. Scriam și în update-ul de portofoliu că fac întotdeauna PDF pe update-ul respectiv și zic. Sunt două teorii aici pentru ETH, fie testează mai jos ca target 3200-3300, doar ce trebuie să dea tot înapoi la nivel de oscilație, pe stocastic până în 19, nivelul ăsta 19.6, adică nivelurile astea de jos. Nu e departe aici. Problema mai mare vine aici. Faci cross pe MACD din zonele astea superioare. Istoric, când se întâmplă asta, nu stai doar puțin în lateral, ci stai un pic mai mult. Și teoriile sunt două aici. Fie stai în lateral o lună în range-ul ăsta, adică fie stai în lateral aici o lună, două, barna, în range-urile astea, faci bounce, bam, dam, pam, dam, în lateral. Aici, ca să poată oscilatorii să-ți reseteze în sfârșit aici, MACD-ul să vină spre regiunile astea de jos, să mai ai ceva selling pressure, stocasticul să-ți atingă din nou nivelul ăsta de aici, poate să fie chiar și într-o lună, poate să fie și în 3 săptămâni, depinde de mutare, adică poți să stai în lateral, dacă stai în lateral va fi mai greoi, adică va dura o lună, două lateral aici. Dacă totuși capitulezi și mergi aici în 3200, că nu e degeaba linia asta în 3200, poate chiar un pic mai jos, atunci ai putea mai devreme să-i resetezi. De asta înclin spre această teorie momentan. De ce? Păi v-am zis, nu vreau să văd atins 21 EMA, l-a atins. Din păcate, fericire, habar n-am. L-a atins. De obicei nu ține. De asta cred că 55 EMA ar putea să fie relevant aici. Dar ce știm despre ETH? Și de obicei merge și mai jos decât crezi. Poate se duce în 100, habar n-am. Acum, putem să observăm la macro 200 moving average unde vrei să cumperi. Dacă mai vrei să cumperi ceva, e sub 200 moving average. Aici, sub linia roșie. Linia roșie vine la 2500. Nu v-am zis degeaba că m-ar interesa sub 2500, pentru că ăsta e range-ul acum de acumulare pentru ETH. Dacă ai răbdare ce vrei să aștepți să cumperi din nou la sume bune, ar fi 2500, nu știu, până România, până România. 2500 până România, 2500 până în 2000. Ar fi nivelul. Acum, dacă n-ai deloc și ai risc mai ok, poți să încerci și 3200-le, că nu mi se pare wow. Dacă ar fi să dau o teorie aici, ar fi că 3200 ar fi suficient. 3200 ar fi suficient și ar reseta oscilatorii, iar face similar ce a făcut Bitcoin în 2024, venind la 55 EMA, resetând oscilatorii și apoi mutarea inversă în zona superioară când toată lumea crede că nu. Similar cum a făcut Bitcoin în vara anului 2024. Aici, dacă ne uităm la Bitcoin, similar aici, mutarea asta, all-time high, 55 EMA, chiar de 2 ori și apoi mai departe.
Bun, altceva. Deci asta pe ETH, dacă ar fi să zic unde ar fi bottom-ul, realist vorbind, uitându la oscilatori, ar fi zona aia. M-ar șoca să fie aici? Păi nu m-ar șoca neapărat să fie aici. Dar probabilitatea e mai mică, deci uite și pe daily, ai 200 moving average care vin la 3200. Dacă mai stă în lateral și urcă 200 moving average în 3400, da, intrăm în teoria aia în care, în teoria respectivă, ai acest nivel de aici relevant, ai acest fake out aici, ai 200 moving average și apoi poți să te distribui înapoi în zona superioară după ce din nou baci panică în piață că te vei tranzacționa înapoi la 1400 și mai scap de niște turiști aici pentru ETH, ok? Dar ETH ca probabilitate asta ar fi în momentul ăsta. Ce se întâmplă dacă nu se întâmplă asta, ok? Aici. Pentru mine nu e atât de relevant dacă se întâmplă sau nu, n-am o poziție de short momentan pe ETH, dar m-aș gândi de niște longuri aici, adică la nivel de swing-uri, probabil o să iau niște zone aici de long pe swing la poziționare de trading, dacă se duce aici. Aici e undeva la zona de nicăieri. Dacă nu te putem framurile mici, poți face caz de un bottom aici, dar mai pe probabilități mici. Cum ar arăta? Arăta asta, nu? Dacă ține nivelul ăsta. Acum ce trebuie să se întâmple ca să se invalideze nivelul ăla? Trebuie să urce măcar peste 4290-4300 să mențină regiunea asta. Și atunci putem vorbi de faptul că, de fapt, aici a fost, s-a terminat și de aici revenim în zona asta. Mai e important și QT-ul. Dacă QT-ul se termine în decembrie, okay, dacă anunță Jerome că se termine în decembrie, adică aici, bottom-ul ar trebui să fie undeva pe la final de noiembrie sau cel târziu la final de noiembrie. Eu aș zice că pe 15-20 noiembrie ar trebui să fie dacă anunță QT-ul că se oprește în decembrie. Vedem când e ședința, nu mai țin minte exact aici. Pentru QT. Dar istoric, în momentul când se oprește QT-ul, atunci vezi flippening-ul real între ETH și Bitcoin, ceea ce cred în continuare că se va întâmpla. E posibil să vezi Bitcoin, nu știu, să duce sub 100.000, abar n-am, 93, 90, abar n-am, se întoarce la 100, 115, 110, poate mai face un alt time high, poate nu, dar e foarte posibil mult capital să se mute în ETH după perioada respectivă. Și asta în continuare cred că se va întâmpla, ok? Aici. Dar dacă anunță în decembrie, probabil vei vedea ceva de genul acesta, cu un bottom până noiembrie undeva și apoi un price thin până în decembrie înapoi în zonele superioare și apoi vom vedea probabil asta de la ETH după. Deoarece se vor mai tăia dobânzi, probabil vine acel price thin pe faptul că taie dobânzile Trump, că ați văzut din tarifele alea, hai să ne uităm un pic la ce a zis de miliardele astea Trump, din miliardele alea pe care le face din tarife, dă înapoi cetățenilor, similar cum s-a întâmplat în 2020, un fel de QE ascuns dacă stai să te gândești. Hai să ne uităm la Trump și să vedem în ce lume trăim în momentul de față, pentru că matricea e din ce în ce mai aproape de a se confirma. Last week, as you know, they found $31 billion. They came to see me, sir. We found $31 billion. They said, we don't know why. I said, was this a good find or a bad find? It was a good find. It was a plus 31. We're used to finding negative 31s, right, for the last 30 years. I said, check the tariff shelf. Well, those tariffs haven't kicked in. Yes, they did. They kicked in 2 months ago. Check it. He comes back 2 hours later. Sir, you were right. We have an additional $31 billion, billion, not million, Lindsay, billion, that we just found from tariffs. They kicked in earlier than we thought. You were right. We're a wealthy nation again, and we're a nation. A rezolvat-o Trump, a găsit 31 de miliarde, mai rămâne să găsească coiful dacic și a rezolvat. Deci a găsit 31 de miliarde și datoria SUA se îndreaptă spre 40 de trilioane. Cred că e aproape. Cred că e destul de aproape să plătească din datorie. E ca și cum, îți dai seama că nu poți să-ți imaginezi cât înseamnă, câte mii de miliarde înseamnă 37 de trilioane. Deci el a găsit 31 de trilioane și imaginează-ți cât, el a găsit 31 de miliarde și are datorie de 37 de trilioane. Și întrebat fiind, mai plătit din datoria respectivă și ăsta, da, cum se poate, da, putem plăti. Păi ca și cum pui cu pipeta în apă sau cum vrei să iei cu pipeta dintr-un lac. Iei cu pipeta dintr-un lac, înțelegi? Cam asta ar face Trump dacă ar vrea să plătească datoria de 31 de miliarde. Mai rapid ce s-ar poate întâmpla e că din aia 31 de miliarde pe care să vedem dacă i-are sau nu i-are, habar n-am, că așa din gură poate să zic oricine, să dea niște stimulus checks, cum au dat în 2020 și atunci
Na, faci un QE ascuns. Dacă nu vrea să-l facă Jerome, lasă că îl face Trump cu aia 31 de miliarde. Nu e niciun fel de problemă. Ok, bun. Deci a rezolvat-o, mă, Trump. A rezolvat-o. Vezi, de asta, Georgescu era acolo lângă ei. Deci, mulți zic că, domnule, Georgescu cu teoriile lui, că nu știu ce, cu apa, hara, Ana, energia. Păi era acolo, tată. E aici. Aici e planeta. Uite-te la planetă. Aici e, tată. Aici e planeta. Uite-te aici. Uite la Trump. Putea să fie foarte bine Georgescu să zică același lucru aici, în momentul de față. Na, uite unde e planeta în momentul ăsta. Dar dacă acolo e planeta, ce să-i faci? Acolo e și o să meargă și mai spre. Adică ăsta e doar începutul. O să meargă și mai spre. Ăsta e începutul. Și mai spre lucruri inedite. Bun. Bun. De unde ești din țară? Din București, am zis. Bun. Deci da, vă mai pun o dată să-l mai vedeți sau? Ia. That can be secure. Last week, as you know, they found $31 billion. They came to see me, sir. Stand-up comedy. Băi, stand-up comedy de la Trump. Trump face și lucruri, bă, mișcă totuși, mișcă un pic mai diferit. E un pic mai diferit el, așa e el, un pic mai diferit. Mișcă, face și lucruri bune, e pentru Statele Unite, să zicem că e bun, pentru că face ce trebuie pentru ei și ia bani. Pe cât poate să ia bani, ia de la oricine și pune acolo, la Statele Unite. Și vrea să facă în Statele Unite, să ceartă cu aia. E ca într-un reality show el. Bun, eu cred că va găsi Trump și coi fudaci, că asta ziceam. 37 de trilioane, 37 de miliarde, exact. Da. Bun. Da. Deci, da, asta a zis, nu este cu AI. Deci nu este cu AI, ca să înțeleg, nu este cu AI. Netflix, aici vedem ce s-a întâmplat cu Netflix ieri. În corecție mare și uite aici cu OpenAI. OpenAI care lansează asta. Demență. O să poți să intri pe acest browser și o să ai agenți în dreapta și o să zici agentului du-te și cumpărăm lucrurile de care am nevoie și o să știe deja. Se duce pe Amazon, se duce pe nu știu, alte EMAG sau pe le găsești și pe urmă tu zici astea sunt, le confirmați? Da, le confirmăm. Pe urmă, după ce le confirmi, îți pune și livrarea, vine cu drona acasă și toate cele despre care vorbim cu vreo 2 ani de zile aici pe canal. Deci ăsta e viitorul, ăla e viitorul. Și acum ne uităm și la aur. În tot timpul ăsta când ăștia de la OpenAI fac astea, Trump face alea, pe de altă parte, aurul a crescut la noi maxime istorice, nemai văzute în viața vieților Amin. Și Peter Schiff în sfârșit e și el acolo, îi place. În momentul de față. Dar dacă ne uităm, se poate vedea că aurul se prăbușește. A fost chiar minus 5% aici, la 4 era destul de bine. Stătea destul de bine aici. La 4209 ne vom uita și pe aur imediat. Se prăbușește și ăsta. Aici, în momentul în care tehnologia urcă, ce să mai faci cu aur? Că nu o să mai ai ce să mai faci cu el. Aia e. Că o să-l facă ăștia mai devreme sau mai târziu în laborator. Bun, cam atât pe sfera asta de aici. Vă ziceam de ETH. Asta e analiza momentan. La nivel mai micro, dacă ne uităm, poate să facă un bounce la... Ia suntem 200 moving average, singura zonă. Până când nu reia zonele astea de 9-21 EMA, nu poți fi bullish aici pe ETH. Din range-urile astea. Iar faptul că, zicea cineva pe chat că s-a dus sub 4.000 și am zis că nu, probabil nu se va mai tranzacționa sub 4.000, da, nu am avut dreptate și asta am făcut-o public. Dacă sunteți pe Twitter, v-am zis că am greșit, nu e niciun fel de problemă. În piețe nu e despre cine greșește și cine nu, e despre cine rămâne în viață și cine are în continuare capital să investească și cine este echilibrat. Nu e despre cine are dreptate, nu are dreptate. Clar că vrei să ai mai mult dreptate. Și am avut mai mult de dreptate decât nedreptate aici, dar nu pot să am întotdeauna dreptate. Momentan, bearish aici, RSI-ul nici el nu este validat, după cum se poate observa spre zonele astea de jos, 4 ore, nici ăsta, pare că vom merge mai jos după cum arată, singurul care îți dă așa o formă de idee de bullish ar fi stocasticul, dar în rest mai nimic aici și faptul că ești spre un bottom, a shorta regiunea asta nu. Dacă ar fi să shortez aici, poate spre range-urile astea ar fi short, undeva la 3970, dacă s-ar întoarce pe aici, prin regiunile astea, sau un pic aici, în range-ul ăsta. Aici nu, deoarece ești din nou în bottom. Nu știu ce shortezi aici neapărat.
ok? Din range-ul ăsta. Dar probabilitatea e mai jos după cum arată aici și am zis că în ultimul update și în Patreon și pe YouTube că nu-mi place cum arată, ok? Nu-mi place cum arată după ce a atins 21 EMA. N-aș fi vrut asta de la ETH. Deoarece nu ține istoric după cum vezi 21 EMA. De obicei te duci fie la 55, fie la 200, adică la nivelurile astea de mai jos de cele mai multe ori și oscilatorii nu sunt redresați. Dacă ne uităm pe Mantri, nu e chiar rău că ești încă lângă all-time high, dar ai mai putea vedea range-ul ăsta între 9 și 21 EMA aici, da. Mai poți să faci caz că mai ține de multe ori. Regiunea asta se poate observa, ține mai repede decât pe weekly. Bun, cam atât aici la nivel de ETH și în continuare nu arată ce trebuie. Vom vedea vineri ce se întâmplă. Dacă poate să pună un bottom aici până vineri ar fi bine, dar depinde și de inflație. Bitcoin nici el n-arată sexy, 108.000, fake out aici în 113.8 încă o dată, vreodată când avem urcări, selleri. De ce? Au mulți poți de short în regiunile astea de aici. Dacă ăsta urcă în nivelurile astea de 120.000, lichidează pe mulți. Dar în continuare încă poate să-l țină sub nivelul ăsta pentru că au în continuare capital. Și vreodată când ajung aici, bam, short, bam, sell pe spot, instant se poate observa. Aici. E ok, uite, manipulare de aici din iulie până în regiunea asta, numai manipulări, sus, jos, manipulare sus, manipulare jos, manipulare sus, manipulare jos, manipulare sus, manipulare jos, asta e. Asta ne aflăm în momentul de față în piețele financiare care tind mai mult de a reacționa la ce se întâmplă, la ce zice Trump, decât să zicem la investiții normale de buy-sell normal. Și market makerii au văzut asta, au văzut faptul că retail-ul reacționează la asta într-un fel și în continuare fac asta, fac acest chop sus, jos, că le place, okay? Le place și le merge foarte bine, nu numai pe cripto, dar și la acțiuni mai fac. Dacă sunt prea mulți longs, dau invers. Dacă sunt prea mulți shorts, dau invers, cum s-a întâmplat aici. Ok? Prea mulți shorts în regiunile astea, invers. Prea mulți longs aici la all-time high, invers. Astea sunt și sunt traducători cu algoritmi în mare parte, dar au văzut trendul. Mulți shorts la 107.000, știți foarte bine care rotare, invers. Aici e posibil să trească să mergem un pic mai jos pentru ca lucrurile să degenereze un pic aici pentru Bitcoin la nivelul invers. Adică să vină în range-urile astea, să-ți facă o mutare de genul ăsta și apoi din nou invers. Okay? Asta vom vedea. Deoarece au prins gustul aceste fonduri, acești market maker care în continuare nenorocesc zona de retail destul de rău pe mandatul ăsta lui Trump momentan. Aici singura chestie pe care poți să o faci să reziști la această volatilitate este să ai echilibru în portofoliu. Fără echilibru în portofoliu te nenorocește așa ceva. Adică ceva de genul ăsta te nenorocește psihologic, te nenorocește la nivel de gain-uri, la orice. Dacă nu ai... E dificil. E o perioadă dificilă. Nu numai pe cripto, dar și pe celelalte piețe financiare. Deoarece lucrurile sunt foarte volatile. E volatilitate mare. Ai și oportunități pe dumpuri, dar ai și capcane și trapuri pe regiunile astea de aici, superioare. La Bitcoin 55 EMA, după cum arată candela asta și dacă închide sub nivelul de 112.000, cel mai probabil vei vedea nivelul de 98. 98-55 EMA. Acum, mai ține încă o dată? Eu zic că da. Ar fi a treia oară. Cu cât testezi mai mult 55 EMA, cu atât are șanse mai mari să scadă și să confirme un bear. Acum e și teoria că dacă vine aici și toată lumea confirmă bear market-ul, vând toate altcoin-urile și tot și atunci posibil pe bounce-ul ăsta să vezi niște reacții pe altcoin pe care nu le-ai văzut niciodată, cu Bitcoin la 100.000. E foarte posibil, având în vedere că până acum ai văzut Bitcoin și s-a dus Bitcoin aici, niciun fel de altcoin season, nici aici. Bă, n-ar fi așa funny, nu? N-ar fi funny ca asta să capituleze în zona asta de aici, de-abia de aici, să înceapă altcoin season-ul pe mutare de genul ăsta și apoi să se termine cu bear market. Vom vedea. În continuare nu cred că Bitcoin aici în bear și mai putem vedea încă o urcare, dar din nou e stresat. E sub presiune, se poate observa. Vă ziceam de make it or break it la nivel de RSI aici. Dacă n-ați apăsat butonul de like, poate ați vrea să o faceți, deoarece dau tot ce am pe aceste live-uri, ca de fiecare dată.
Uite, cineva zice aici, membru pe YouTube, că e pe plus 239% ciclul ăsta, cel anterior pe minus, dar a trecut, zice Ciprian. Bro, felicitări. Deciziile ți-au aparținut și îți aparține această urcare aici. Ție. Bun. Dacă ne uităm, aș aprecia un like aici după 2 ore și 45 de minute, chiar că am zis că nu stau mai mult. Aveți toate linkurile în descriere, le puteți observa aici. Promoție pe BingX, aveți 2, aveți una aici, se poate observa, puteți tranzacționa și face un predict la prețul Bitcoin. Poate vedea aici și puteți marca din nivelul ăsta de tranzacționare pe zona de futures. Aveți grijă, totuși v-am mai explicat, nu e pentru oricine tranzacționa pe futures. Plus, pentru cei care se înregistrează noi pe la BingX, aveți aici o promoție cu Co-AI, care acum este în trend. Un airdrop dacă faceți cont, plus mai aveți aceste niveluri de depozitare, puteți primi un voucher și un lucky spin aici. La ele puteți vedea pe toate pe linkurile astea, vi le pun pe chat pe amândouă și mergem mai departe. Mergem mai departe imediat. Imediat vi le pun aici. Vi le pun aici. Bun, și pe ăsta și mergem mai departe. Bun, și pe restul le aveți în descriere, aveți Bybit-ul, cred că puteți comanda și card de la ei, încă n-am pus link-ul, probabil în zile viitoare. OKX-ul la fel, aveți aici reglementat la nivel de UE, aveți XFI-ul, la fel, platformă foarte bună românească, aveți merch și dashboard după daneță.ro, vi l-am pus mai devreme, VPN, mega discount, vreo 74% cred că aveți pe NordVPN, cred că intră în regiunea de Black Friday, iar dacă vreți să cumpărați Ledger sau Trezor, mai așteptați un pic, deoarece vin cu o promoție la Ledger în perioada viitoare pentru voi. Alți Instagram, Twitter, toate astea aici le găsiți, plus Discord unde putem sta conectați, plus Twitter-ul, acolo stăm destul de conectați mereu, dar dați follow și pe Instagram. Bun, mergem mai departe. Aici ziceam de BTC că vă arăt asta înainte să ieșim, ne uităm imediat și la ceva super chat-uri, poate am ratat, dar nu vreau să vă țin foarte mult aici pe live, deoarece știu că mai aveți și alte chestii de făcut. Nivelul de bull market este ăsta aici, se poate vedea pentru RSI, ăsta este, se poate observa. 2015 a ieșit din bear, 2014-2015 ai găsit suport aici, te-ai dus în bull până în 2018. 2018 ai picat spre regiunea asta, ai atins, s-a format bear market-ul când ai picat sub, se poate observa. Aici ai mai avut un mic pump și pa, la revedere. Aici ai mers până în regiunea de 80 pe RSI, te-ai dus din zona de bear, ai urcat înapoi, ai intrat în mini bull pe 2019, se poate vedea din nou zona de bear, zona de bull, tranziție. Ai revenit aici în 2019 un pic în zona de bear de 2 ori, dar rapid. Sperăm ca asta să fie cazul și aici pentru Bitcoin și ulterior ai avut 2020 în care te-ai dus în zona superioară. Aici. Acum din nou în 2021, vezi, iulie ai venit, ai retestat nivelul ăsta, n-a fost finalul de ciclu, ai venit încă o dată în noiembrie, aici a fost finalul de ciclu cu o divergență bearish destul de mare și un nou all-time high la 69.000, iar ai picat sub regiunea asta și odată ce te-ai tranzacționat sub regiunea de 42, pa, la revedere, ai mai avut un bounce și bear market. Aici se poate observa în 2022, bear market a ieșit din bear când pe 2 ianuarie 2023 ai retestat zona de bear cu succes în 2023 pe RSI și apoi restul a fost istoria, ai făcut all-time high, iarăși ai venit aici, ți-a ținut regiunea asta, la fel ca în cazul precedent. De aici se poate observa din iulie 2021 care ai făcut all-time high după corecția aia mare, la fel și aici ai corectat nivelul ăsta în 2023, ai mers aici, ai corectat în nivelul din 2024 august, n-a fost bear market, ai revenit, ai făcut all-time high, încă o dată în martie 2025 ai retestat nivelul ăsta, a ținut, da, deci 43 e foarte relevant, a ținut, iar ai făcut all-time high și acum ne aflăm din nou aici. De asta cred că Bitcoin e foarte posibil să mai aibă încă o incursiune, deoarece probabil iar va testa acest nivel.
Bear market doar dacă se întâmplă asta și dacă se întâmplă asta va atinge și 100 EMA-ul, adică dacă vezi asta, bear, dar istoria îți spune că odată ce pică sub nivelul ăsta nu se va opri aici, va mai corecta vreo 30-40% după, până nivelul ăsta. Și atunci final de bear. Acum e și teoria că poate face un bear mai short, venit poate anul ăsta, adică faci un bear de genul ăsta, anul ăsta, cu o corecție un pic mai deep și anul viitor intri în bull market. Nu? Ar fi o demență totală, dar s-ar putea întâmpla. Okay? Și vă zic dinainte, faci un bear anul ăsta, te duci la 80.000 în regiunea asta de aici, okay? Și anul viitor, bam, reiei bull market-ul aici. După o corecție fulger în range-ul ăsta, un pic similar cum ai văzut în 2020. Ăsta a fost cazul aici, mai singular așa, în care a ieșit din regiunea asta, ai venit sub range-ul ăsta în 2020, cu corecție deep, dar asta nu poate să vină decât într-o sferă financiară mai impulsivă, cu date financiare mai nasoale, cu o mică recesiune, cu un QE, cu de-astea. Numai așa poți să o vezi. Și atunci ar declanșa din nou un bull. Acum depinde ce ai vrea. Ai vrea un Bitcoin la 70-80 de mii anul ăsta pe o recesiune și revenire de anul viitor? Nu zice neapărat nu, dacă îți revine anul viitor. Dar asta îți arată că dacă vezi mutarea asta masivă anul ăsta și nu-ți faci, zicem, bounce-uri de sub regiunea asta înainte, e foarte posibil să-ți confirme bear market final anul ăsta și de anul viitor să intri în bull aici. Încă o dată. Și ar fi epic. Ar fi epic. Nu înclin neapărat spre aia, ca să fiu destul de clar. Nu înclin spre asta, adică nu înclin spre bear mini bear, adică la 6 luni de zile, cum ai avut aici în 2019-2020 și apoi reluare de bull, nu neapărat, nu înclin. Înclin mai repede din nou să țină nivelul ăsta de 44, cu un nou all-time high și de-abia apoi. Adică înclin spre asta, ca să fiu destul de clar și la obiect. Înclin spre asta. Și pe mutarea asta un all-time high și de-abia apoi bear. Bun, cam atât aici. Cam atât. Dar sau Daniel, like l-am dat, dar l-am stricat. Ia uzi. Frumos așa. 989, dacă dăm refresh aici, nu știu, ia să vedem. Link mai este de acumulat. Din punctul meu de vedere, între 10 și 20 este destul de relevant. Și hai să ne uităm la link. Nu putem pleca fără să ne uităm la link. La chain link, nici de mâncare cred că trebuie să-mi comand ceva. Mai e ceva disponibil la ora asta? Vom vedea. O a dat gol Frankfurt. Ne-a furat Frankfurt. Incredibil. Continuă seria nefastă pentru Liverpool. Din punctul meu de vedere, dacă ai un risc decât median, link ar putea fi ceva ok, poate, dacă vrei să investești și poți să-ți asumi un risc median. În nivelul ăsta ar fi între zona de 9, adică unde ți-a pus acest week, și nivelul de 20, atât, asta e nivelul mai de acumulare acum aici. Dacă îți dă o posibilitate să vină mai jos, să se întoarcă din nou spre week-ul ăsta de aici, 8-5, da, dar n-aș zice neapărat că asta vom vedea, ci cred că vom vedea din nou aceeași manevră. Adică aceeași manevră ca aici, făcută de market maker, același lucru. Au prins destul de bine aici gustul. Încă o dată. Nivel de reacumulare macro, reacumulare pump, reacumulare pump, reacumulare pump. Care probabil pump-ul ăsta se va redresa spre all-time high după, de aici. Dacă până la final de an se întoarce spre 12-10, o oportunitate foarte mare. Da, și aici poți face un DCA. Nu poți să te uiți la doar un singur nivel pe link. Adică pe link trebuie să-l mai aștepți. Am văzut că pe chat erau, dă-i Doamne să mai stea 3 luni lateral. Ai o șansă, e o șansă. BNB și Sol, facem. BNB. Ne uităm și la super chat-uri, nu mai lăsați că nu mai avem timp să le facem, dar mă uit la cele care au fost lăsate. BNB-ul seamănă, zici că e blow off top aici, dar nu știu, am o tendință că n-ar fi neapărat. La BNB, dacă ne uităm pe weekly, și asta îmi place, ar fi nivelul de 922 aici. Asta am mai făcut, după cum observ, chiar și 55 EMA vine la 750, dar n-ar trebui. Ar trebui maxim, fie să vedem suportul aici la 1025, fie la 925. Hai să ne uităm un pic la
Oscilatori. Oscilatorii nu arată chiar atât de fitness. Ai avut mutarea asta înapoi în zona superioară, astea au fost niveluri de sell istoric, se poate vedea aici. Cred că are tendință un pic spre 920 și ulterior să facă asta cu un all-time high și sell. All-time high-ul la care poate să ducă la 2000 plus pentru acest BNB. Dar zonele astea mereu de sell aici. Aici a avut 3 între 2017 și 2021 și aici probabil tot 3 va avea, zic. Aici vezi 2 în corecție, 1 în urcare, 2 în corecție, 1 în urcare e posibil aici pentru BNB. Cred că va mai avea și ăsta 1, dar pe aia voi vinde, deoarece ceva de genul ăsta văd la BNB. Dacă ați vândut o parte, felicitări, ar fi trebuit din punctul meu de vedere. Restul, vedem, 1500-2000 ar putea fi relevant aici. Termen scurt, nici ăsta nu arată extrem de fitness aici până când nu reia 1104 măcar. Dar arată mai bine ca restul, asta este clar. Asta este clar. La nivel de EMA-uri, vezi, bine ți-a ținut până acum 921, acum e la 55. De obicei, cred că mai vezi 950 înainte de orice. Termen scurt, RSI-ul ar mai vrea ceva aici. Posibil bounce pe termen scurt și apoi corecția, la fel cum ai avut aici. Uite, bam, bam. Ok, nivelul ăsta. Și de-abia apoi redresare pentru BNB. Termen scurt, probabil se va duce spre 1100 din nou, va încerca din nou zona asta, dar la median cred că vedem 950 și acolo ar fi. Faliment scrie pe majoritatea. Nu știu, să vedem. Nu cred că scrie faliment pe majoritatea. Unele vor da, unele nu, cum a dat Cadena. Cum a dat Cadena aici, s-a dus, a spart suportul, papa, la revedere. Na, uite. Vezi? A închis Taraba. Ce poți să faci aici? De asta, bă, dacă aveai 2% aici nu murea nimeni. Dacă aveai 90% în Cadena sau 50% în Cadena, bă, e nasol. Că asta probabil e papa, la revedere aici. Nu mai. Adios. Adios lepido. Liverpool e în bear market odată cu noi, da. Așa e. Așa e. Așa e. Bun. Aur. Vrei să ne uităm la aur? Goldilocks. Bun, asta era ideea pe aur. A venit. Aici. V-am zis, cred că aici mulți vor shorta. Nu cred, dacă ai vrea să shortezi ăsta, măcar ai vrea să aștepți 4217 unde probabil se va duce în perioada viitoare. De aici. Posibil să fie topul, vom vedea, dar niciodată nu e down only, ai bounce. Probabil vom vedea 3750 ulterior aici, dar candela asta mult prea bearish ca să te gândești, ai sujos aici, înainte de a vedea mutarea. Totuși, ești într-un trend up aici pentru aur în continuare. După ce ai stat în lateral și a performat bine cripto, asta vrei să vezi și acum. Bam, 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 bam. Și asta probabil vom vedea. Acum, între ce zone vom vedea asta? Probabil între 3700 și regiunea de 4370. Asta cred că vom vedea. Asta cred că vom vedea aici de la aur, cu mici urcări sus-jos aici de la aur. Și apoi vom vedea dacă e topul aici sau nu. Topul doar sub 3400 îl putem confirma pe aur. Sub zona asta. Bun. Bun, hai să ne uităm la super chat-uri ca să nu mă înjure lumea și mai rău decât m-a înjurat până acum. Dar eu vă iubesc, chiar dacă mă înjurați, nu e niciun fel de problemă. Ne vom reveni. Și atunci o să ne iubim din nou. Nu ne uităm azi pe on-chain, pe coin Glass. Poate ne uităm data viitoare, că nu l-am încă pregătit. Trebuie să mă loghez pe el și nu mai țin minte logarea, detalii de logare. Dar shoutout bun, încercăm să ne uităm vineri pe el. Mersi, Genes. Raus George, membru aici pe canal, bine ai venit. Bum, salutare, am zis-o pe asta. Costi, much love. Daniel, eu sunt pe plus, cu portofoliu echilibrat, deși mi-am luat după tine. Pe Tia, da, am zis, dacă Tia se duce la 10, poate ar fi de bine. Dacă nu se duce la 10... Bun, ce mai vedem aici? Fac și eu challenge de la cum a făcut băiatul ăla de la Manchester United. Acum ați văzut că toate sunt pe invers. Revine Manchester United în vogă. Fac și eu challenge. Până când nu se duce în termen peste 5.000, nu mai mă tund. Devin viral pe YouTube. Pe TikTok. Cineva a creat sute de monede care sunt marketate ca ar fi monede puternice. Am răspuns la asta, Diusi. Respect că încă ești aici. Mersi pentru comentariu. Bun.
a dat gol Ekitike. A dat gol Ekitike imediat, în 2 secunde. Ekitike are așa, nu e rău ca jucător. Nu e rău Ekitike ca jucător. E chiar decent. Chiar decent. Bun. Imediat. 2 secunde. 2 secunde, 5 secunde, 9 secunde. Bun, mai departe. Deci avem aici. Mie mi-ar mai plăcea să mai meargă piața în lateral încă 2 luni. Uite, da, vezi, Ștefan. Că mai pot cumpăra link. Exact. Înțeleg ce spui, dar să fim serioși, modelul este la fel pentru fiecare fără să aibă legătură între ele. Eu am zis Binance pentru că ei dețin multă putere aici și învârt. Nu or să mai dețină așa multă putere în viitor. O să fie mai descentralizată zona de lichiditate. Nu o să fie doar Binance în viitor. Poate și de asta s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Banii se fac greu, da, așa este, inclusiv pe cripto, apreciez super chat-ul dacă vrei ceva ușor și sigur faceți parlamentar sau director de companii, dar nici aia nu e ușor, crede-mă. Nici aia nu e ușor. TIA s-a vândut cu multe zeruri, da, am răspuns și la asta, așa este, ai dreptate. A dat Gabi Pop, mersi, a dat și CryptoES niște membership-uri aici. Salut Daniel, te uiți, te rog, pe LMVR. LMVR. Dacă nu facem tot, stați fără grijă, facem și live, și miercuri și vineri. Bun, bearish și ceva de ce vrei să scapi, ok? Deci dacă are bounce înapoi în range-urile astea, aia e, ești pe minus, le tai, din punctul meu de vedere, de aici. Deoarece nimic bine nu o se întâmple de la un grafic de genul ăsta, ok? Se întoarce aici, în range-urile astea, papa la revedere. Din 0.79 până 0.17, papa la revedere, vezi unde poți să tai poziție. Termen scurt, din nou, probabil la bounce, dar cam atât. Bun, mai departe, ei, s-a dat aici la membership-uri, au fost ultimii bani, acum caut job, vedem dacă putem să-l angajăm, să-l agățăm undeva pe CryptoES. La ce preț maxim vezi ARB? Am răspuns la asta, ARB, hai să ne concentrăm pe nivelul de entry în primă fază, iar la prețuri de exit ai răbdare, poți să mă întrebi când se întâmplă, dar momentan uite cât de bine se ține aici pe această corecție, e cât de decent la nivel de cum stă pe această corecție. Nivelul de acumulare, din nou am zis, sub 30 de cenți ar fi 26, ar fi 24 și apoi sub 20. Și apoi vom vedea unde se poate duce acest ARB în zonele superioare. Răbdare. Poți să analizezi Solana, short term și mid term. Da. Solana era interesantă în momentele astea de aici. Vezi, când a capitulat aici, în nivelul ăsta, când nu mai voia nimeni, aici era interesantă Solana. Iar proiectele de genul ăsta mai sunt, care au utilitate acum și capitulare cât de cât decentă acum, cum a avut Solana. Dar la Solana e greu să poziționezi ceva aici dacă nu ești pe termen lung. Și la ce mă refer? Adică dacă tu ești la 181, fii pregătit să vezi 50. Okay? Deci numai așa poți să te treci noaptea. Deoarece ăsta ți-a făcut aici un top și poți să-ți mai facă încă unul. Bun. Poți să-ți mai facă încă unul. A dat, avem gol aici marcat, nu știu cine a dat. Van Dijk, wow. A dat Van Dijk gol, 2-1. Bun, mai departe. Deci avem nivelurile astea de, poți să zici, dublu top. Te bagi aici în Solana, nu știi dacă e dublu top, se întoarce aici, în nivelul ăsta, sau mai poate să facă una. E posibil în continuare să mai facă una, dar începe să arate am ăsta aici, pentru Solana. Solana aici era interesantă și o să mai fie interesantă dacă vine aici, în 50. Solana. Aici, în 50, ar fi super interesantă de acumulat din nou în zona asta. Aici mai complicat de a acumula. În 50, relevant. Dacă ne uităm la un daily, bearish probabil se va întoarce la fel ca ETH. Aici în 157 și vedem ce se întâmplă de acolo la nivel micro. La nivel macro vedem la nivel de bear pentru Solana, dacă ne uităm la istoric, când atinge sub regiunea de 55 MA și stă acolo a doua oară, n-ar fi grozav
ok? Deci dacă pică sub 154, de exemplu, sau dacă mai vezi sub 125, poți să te gândești la bear aici pentru Solana. Acum nu mai vând Solana, deoarece dacă se întoarce la 50 voi mai acumula. Dacă ne uităm la RSI, nici ăsta nu e aici prea favorabil momentan. Ai putea să vezi regiunea de 40. Ok. Pentru el, stocasticul arată destul de bine. Cred că se va duce la 50 de aici? Nu. Nu. Cel mai probabil va încerca, chiar dacă ăsta e topul, va încerca ceva de genul ăsta să fac. Solana. Probabil voi mai vinde dacă mai văd peste 250 din Solana, 250, 300, nu mai zic de zona de 400 aici pentru Solana. Nu cred că se duce direct aici, ca să fie destul de clar. Cred că va avea bounce cel mai probabil dintre 150-120 din regiunea asta de aici încă o dată, nivelurile superioare. Bun. Odată cu ETH din zonele alea reliefate. Bun, mai departe. O analiză pe BIM, dacă se poate, te rog. BIMX. BIM. La BIM nu mai mă grăbesc să mai acumulez aici. George, mersi mult de super chat-ul de 20 de lire. Văd că ești fanul numărul 2 aici pe acest live. Apreciez. Vedem nivelul de 00420-00297 relevant. Aici voi mai adăuga la asta. În continuare, cred că gaming-ul anul viitor va avea o revenire, dar hai să trecem de anul ăsta în primă fază. Aici vom vedea ce se întâmplă de acolo. Dacă ne uităm la Stochastic, și el stă destul de jos pe BIM, dar ar mai putea merge un pic în zona de jos, iar ăsta acolo, aproape. Acolo, aproape. MACD-ul e problematic. Cred că da, cred că va mai închide din acest week, similar cum v-am zis mai devreme la majoritatea acestor altcoin-uri. Bun, o analiză pe BIM. Sau Daniel, ai depășit personal net worth 1 milion? Nu cred că contează pentru nimeni. Nu cred că contează pentru nimeni dacă am depășit eu 1 milion sau nu. Dacă zic da, te ajută cu ceva. Dacă zic nu, te ajută cu ceva. Pot să zic doar că nu sunt stresat din pricina banilor în momentul de față. Bun, mai departe, 200 plus 239 ciclul ăsta, cel anterior pe minus, dar a trecut. Stai bine, Ciprian, stai foarte bun. Sau Daniel, o analiză pe DraftKings. DraftKings. Imediat facem. Ăsta e, nu? DraftKings. 2 secunde. 2 secunde. Bun, nu se mai întâmplă nimic în știri. 34,85 aici pentru DraftKings. Imediat ne uităm fără EMA-uri la el. Interesant nivelul ăsta. Interesant, l-a testat de mai multe ori. E într-un chop. Chop. Totuși arată binișor la nivel de trend. Se poate vedea aici, la nivel de trend. Arată ca un ETH, așa mai greoi, după o mutare de genul ăsta. Și acum un lateral. Arată bine atâta timp cât ține 29, ține-l pe radar. 29 poți să-i dai timp 26 aici la nivel de weekly. Sub nivelul ăla poți să tai din poziție. Eu zic că ăsta are șanse să facă o manevră în zona superioară și să vezi poate un 63 aici cât de cât relevant. Și vom vedea ce se întâmplă de acolo. Dar aici aș marca niște profit pe el. N-arată rău la nivel de trend. Chiar dacă are dumpurile astea mai mereu, acum pare că ești iar în bat. Aici ai vrea din nou urcare măcar în 40. Okay? Bun, mai departe. Bun, mersi George, mersi și It's Leg Day. Daniel, îți mulțumesc pentru analiză. Pare că BTCD este la o rezistență locală. Sfârșitul de săptămână ar putea fi bullish cu scăderea venită înainte de inflație. Da, de obicei când piața corectează înainte de inflație, cel mai probabil vezi un subsol. Dar vedem dacă este subsolul ăla macro pe care cu toții îl vrem și pe altcoin-uri, dar și pe Bitcoin. Dominanța probabil va face asta, că tot vorbeai de ea. Dominanța pare că va face asta, că tot vorbea de undeva la 60% și apoi vom vedea 3-1 aici, gol Konate, frumos.
Frumos, frumos. Bun, deci avem nivelul ăsta foarte relevant 60 și acum apare aici că vom vedea ceva de genul ăsta, adică o corecție. Și ai perfectă dreptate, zice, probabil vom vedea 60, un pic peste 60 până vineri și apoi probabil o corecție care sperăm să marcheze aici măcar un subsol local pentru această dominanță sau pentru altcoin-uri în general. Bun, altceva, USDT.D ce ne arată? Ne arată că ar putea veni într-o zonă interesantă de rezistență, da, și asta era ideea, probabil între 5.1, 5.2, probabil vei vedea de aici corecție, da? De la USDT.D. Deci pare că mai are un pic, dacă ne uităm la trend, pare că mai are un pic aici. Problema ar fi dacă ar închide peste un 5.24, dar nu pare că e încă acolo. Total 3-ul, dacă ne uităm la el la Total 3, Total 3 un pic bearish, dar la macro mențin. Nu plec nicăieri de aici pe Total 3. În final va face un breakout monstruos. Când? Vom vedea. Dar face un breakout monstruos peste 1. Cu cât stă mai mult în jos, cu atât breakout-ul va fi mai mare aici pentru Total 3. Dar vedem ce altcoin-uri vor mai face parte din Total 3. Probabil în continuare asta e traiectoria pentru Total 3 aici, deci ceva mai multă suferință vom vedea până când vom vedea în continuare un bottom. Poate în noiembrie face sens, în noiembrie un bottom. Mai pe termen lung. Pe termen scurt ai putea să vezi un bottom local, poate vineri, să vedem. Depinde unde se tranzacționează și ETH și Bitcoin până atunci. Vedem dacă mai retestează week-ul ăsta, deci la 3500, 3600. Nu cred că ne ducem direct de aici. Cred că din nou va veni să facă o mutare de genul ăsta și de-abia apoi vom vedea, după încă un bounce din 3600, 3500 vom vedea și după intrăm în teoria că ar putea testa nivelul de 3100, 3200. Bun, Etena nu poate să urce peste nivelul ăsta de rezistență, dar se ține bine aici Etena, după cum se poate vedea, se ține mai bine ca multe, dar nu poate să urce peste 50, de fapt 48 de cenți. 48 de cenți putem vedea magie, până atunci în continuare rămân la ideea că ar mai putea să retesteze ceva zone de aici înainte să spargă nivelul ăsta. La nivel de acumulare doar sub 30 de cenți, între 30 și 22, doar acolo mă interesează. Bun. Nu mai am speranță că vine altcoin season. Foarte bine, John. Poate suntem mai aproape de el dacă nu mai e speranță. Poate suntem mai aproape. Bun. De el. Bun, ce mai vedem aici? Ce mai vedem aici? Mai vedem ceva sau nu mai vedem? Domnul Daniel, mă puteți ajuta, vă rog, cu o analiză pe Notcoin? Dacă mă rogi așa frumos, facem. Facem dacă mă rogi frumos. Cum să nu? Bun, Notcoin. Încerc să-mi comand ceva de mâncare că îmi chid ăștia peste tot aici. Notcoin pe cripto, hai să ne uităm. Bun, dacă ne uităm pe un weekly, Notcoin-ul a spart și nivelul ăsta. Aici era un nivel cât de cât decent pentru Notcoin. Nivel relevant. L-a spart. Acum cât e pe minus Notcoin? Avem aici minus 97%. Aici ar fi minus 99%. Da, foarte probabil bottom aici. Dar va mai retesta din week-ul ăsta. Foarte probabil bottom aici pentru Notcoin în range-urile astea și cu o idee ar fi de redresare spre range-urile superioare pentru Notcoin. ZK-ul că tot era aici pe radar, dacă ne uităm la ZK, ZK-ul 003 tot mă interesează sub nivelul de 003, dar e 0033 momentan, sub 003 m-ar interesa spre nivelul ăsta de 0024. Ar fi destul de bun pentru mine personal de acumulare dacă vine nivelul ăla. Weekly-ul la fel. Asta e pump de fapt dump de capitulare, zice, pentru el, dar de cele mai multe ori nu te duci în sus direct, ci mai încerci să retestezi zonele de week, care probabil se va întâmpla în perioada viitoare. Bun, cam atât. Cam atâta zice pentru astăzi. Vă las să vă uitați la repriza a doua aici la Champions League, cei care vă place fotbalul. Igol la nou USD nu-l mai vede nimeni. Păi cât să putem cumpăra? Igoldul la fel, asta cred că va face. Cred că va veni aici, bam, și ulterior vom vedea ceva de genul ăsta. Ok, pentru Igold.
Bun, altceva? Nu. Altceva nu. BTCD, am zis, cam atât pentru astăzi. Cam atât. Pe bursă cum se încheie treaba. Dacă ne uităm pe bursa americană, ia să vedem. Aici Netflix, oi. A lăsat un gap aici, dar în primă fază probabil vom vedea asta. Probabil vom vedea undeva spre 1057 aici pentru Netflix. UiPath-ul, dacă ne uităm aici la nivel de exit, la 18, MSTR-ul în sfârșit capitulează aici, poate să fie bine pentru un bottom pe Bitcoin, că în sfârșit a atins nivelul ăsta de aici. Orice în range-ul ăsta probabil va pune un bottom acest MSTR, măcar pe termen scurt, măcar. Plug Power un pic corectează după ce a atins nivelul ăsta superior. Coinul 319 probabil va veni spre nivelul de 278, deci mai avem un pic. Sofiul 27, 23.9, vedem dacă mai corectează nivelurile un pic de mai jos, dar în continuare arată bine. Apple-ul 258 pentru Apple aici, în continuare arată bine, are un mic gap la 252 și apoi probabil în continuare în sus, dar arată bine, all time high urmează regiunea de 285-300 fără niciun fel de problemă. Tesla 437 pentru Tesla, nivelul de 395, Nasdaq cu 24.8 pentru Nasdaq. Aici pare că are o revenire un pic acum la final de program, micuță. Continuare arată bine aici, Nasdaq cu probabil săptămâna viitoare la FOMC va face all-time high, după cum arată. În continuare arată bine piața bursieră, 6700 și da, arată bine, eu cred că urmează all-time high. Ce ne zice asta pe cripto? Că da, foarte probabil un bottom local până vineri, după cum arată aici, deoarece arată bine bursa. Arată bine bursa și se va aduce și spre zona de cripto acest avânt din spate. Aici urcă un pic și DXY, de asta mai corectează și aurul, avem nivelul de 99 aici, probabil va rejecta 99 și altceva, ce mai vedem, VIX-ul urcă, dar pare că nu e, cred că își va reveni bursa și cripto până la final de săptămână, după cum arată aici, având în vedere că și VIX-ul dă înapoi. La commodities avem crude oil, ăsta nu e de bine aici, la nivel de inflație, absolut deloc. Iar la nivel de porumbul un pic pe urcare, vreau să văd și gazul natural. Gazul natural are un gap lăsat aici, probabil îl va corecta, ceva de genul ăsta, 3,58. Cam atât pentru astăzi. Concluzia e că da, probabil un pic încă corectiv, dar nu cred că vedem încă acele targeturi aici, gen pe Bitcoin la 98.000 și pe ETH la 3.200 sau sub 3.500. Cred că mai degrabă pe termen scurt ne paște din nou ceva de genul ăsta. Și vom vedea după. La fel și la Bitcoin probabil ne paște ceva de genul acesta. Ok? Bun. Cam asta e concluzia. Cam atât pentru astăzi. Dacă apreciați conținutul, 3 ore 17 minute, aveți butonul de like aici, toate linkurile în descriere, tot aici, de la Patreon, unde găsiți portofoliile mele de criptomonede și acțiuni, plus content pe care îl fac zilnic aici, plus plays de trading pentru începători. Puteți să le vedeți pe toate pentru a putea fi mai aproape de o idee a cum ar trebui să faceți lucrurile pe viitor. Aveți membership aici pe VPN dacă vreți și desigur toate platformele pe care le-am zis mai devreme le găsiți aici. Cam atât pentru astăzi, ne auzim în următorul, să închide și bursa imediat și vedem ce se întâmplă și cu Tesla, că tot nu ne-am uitat pe grafic un pic, poate înainte să ieșim dacă tot am stat. Cred că va raporta bine, arată bine Tesla, arată foarte bine Tesla aici, arată un setup bun, cred că vom vedea 503. Nu imediat, dar cu timpul aici, după raportările astea. Arată bine. Pare că se pregătește de o urcare aici. Țineți ochii pe 452, 466. Fetch, zicea cineva, da, Fetch sub 20. Am zis un pic când ne-am uitat mai devreme pe el. Uite-l cum arată pe 1 hour. Zici că se duce la 0, dar a mai fost perioade în care s-a dus efectiv aproape spre 0, inclusiv aici. Are această chestie Fetch de să se renască din cenușă, nu știu. Anunțase CEO că domnule, va veni să facă ceva cu tokenomics-ul. Vom vedea. Dar în mare parte asta e zona. În mare parte asta este zona. Între 20 și 11-12 pentru Fetch. Cam
Cam atât. Stay safu, much love. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la cap. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.